Alpha 7 completely dumps to this lobby, or it's going to be someone completely unexpected. And I mean, he was right on that one count right there, as long as plenty of other things. But on that specific note, he was bang on the money. Alpha 7 are also in the contention for it, but they're definitely not dumpstering right now. No, 136 points is not bad. And I think if you look at the way Alpha 7's been playing, I think anyone who's a fan of that team would be really happy, honestly, because their playstyle has been very consistent. And I don't think that they've been trying to make too many gambles. They've not taken too many risks like some of our other teams have. Marin Sejong has consistently taken some gambles with this 2-2 split. They've just been very smartly set up, so it doesn't look as bad in the eyes of us viewers. But yeah, they've certainly taken risks to get towards the top side of this lobby with some aggressive 2-2 splits. For Alpha 7, they've been able to put up 136 points fairly effortlessly. I mean, that first day wasn't all that hot for Alpha 7. E de ajuns. And I think if that maybe that had changed, you know, we'd see Alpha 7. Așa, ia să vedem. I think that they would be Oh, disappointed. ce azi, frate? Salutare, Băjesc, bine a revenit cu cea de-a patra zi. Bă, îmi pare rău, boys, că am lipsit ieri. Nu mai zic cum m-am trezit, nu mai zic cum am fost ieri. E mai bine așa. Să vedem azi ce-o fi, mă. M-am uitat așa un pic și eu pe fast forward, să zicem așa, pe repede înainte la meciurile de ieri. Bă, un meci mai bunicel, un meci prost, un meci mai bunicel, un meci prost, dar totuși suntem încă pe ultimul loc. Dar mai sunt 30 de puncte de făcut. Ce noroc cu ultimul glonț să mor eu. Băi, salut, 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 salut. Sergiulică, Poloponezule, salut. Ce o să? Salut, frate. Uzehule, hello, bro. Uite-l și pe Fury. Cosminel. Ce faceți, mă, băgeți, mă? Ce faceți? Reușim, mă, să ne calificăm și noi, mă? Reușim 30 de puncte. Bă, n-ar fi greu, mă, n-ar fi greu. Am încredere în ei. TikTok-ul Carilio. Care? TikTok-ul ăla cu shotgun-ul sau care din... Câte 3 echipe, bro, din fiecare grupă merg mai departe. O să-mi iau alea că până mă trezesc ca lumea aia. Ha. Măi, mam. Mamă, ce o să dacă zic ce am făcut aseară, frate? Mai stai o săptămână să faci. Points away, right? That has been a big factor, especially against Major Pride yesterday. That was a big thing for them. They lost close to 11 points, I think. Somewhere, I say 11 to sound more specific. It's somewhere around 10. Could be 3 more or less either way, but they had a lot of points taken away from their tallies, and that is a massive influence. They would be in first place right now if they'd have been able to confirm on all of those points. Yeah, it's over a course of multiple days that Major Pride has lost points. And I'd even argue that it's higher than 13 points that they've missed out on because of steals. You're right, if they'd been able to pick up all of those points so they were getting the knock score, they would be 100%. Trebuie să fie în primele 14, nu trebuie să fie în primele 11 măcar, deci... Scurt reminder, top 3 în finală, de la top 4 la top 11 să duc în survival. Atât, asta se întâmplă la fiecare grupă. Am văzut că mi-a trimis Zoom un clip cu, mă rog, pe pagina PUBG Mobile. Man, s-a făcut un clip cu ei, știi, ca echipă. Fiecare cu ce talent aveți, nu știu ce, bla bla bla, știu, o caterincă de asta. Și... bă, deja se începe hate-ul, frate, deja se începe hate-ul, știi? Mamă, că ultimul loc, că free kills, că talentul meu e că pot să mă calific în finală și... sau în survival și voi nu. Bă, ce niște glume de astea, bă, și de asta mi-e urât pai de viața mea. Haide, mă, uite, dă și tu zona sus, dă zona aia sus în nord, acolo, sunt morți, mă. Am făcut OP, bă, deja, ce o să... nu mai zic de militar, nu mai zic de... să fac o listă, șefule.
Two teams from the south are going to look to push that in. Major Pride, DRX, or BTR, depending on who wins Painan. Inco could also have a say there, but I'm looking at that. Nu mă, nu, tu te-ai uitat la altul. Eu zic la ăla la care m-am uitat eu. Zice ce talent are fiecare și după aia face Dorin să uită așa. După aia pe ăsta la altul rob să făcea ca o broască. După aia Lord își ridica, mă rog, își punea piciorul invers pe aici. Nu știu cum dracu să zic. Adică te-ai uitat la alt clip. Nu ne contrazicem că nu-i bine, Sergiulică. N-are tata că ți-ar da, frate, n-are, de unde? Mamă, păi până le faci tu pe alea, frate. Eu am consumat aseară din cash. S-a făcut scut 8, 31, alea. Alte de-alea. Băi, dați și voi un like acolo, băieți, dacă aveți și voi plăcerea asta. Astăzi, băi, chiar vreau să stăm pe chill. Nu vreau să ne, să ne impacientăm, ce se întâmplă, hai că se poate. Bă, de putut să poate, uite, pentru diferență de la 16 la 13 ar fi de 13 puncte. Așa, rapid 13 puncte, știi? Oh, dai tu ce o să. Dai tu că tu te descurci mai bine. They still managed to get a chicken dinner that day with a 13 elim chicken dinner. They were able to prop up their performances there. But that's what we talk about with consistency. That's exactly what we need to see. In terms of the third place bubble, what we've seen in previous years, the average to be able to beat the bubble has been about 177 points on the tally. That would be where you want to be. So if you can get up over 180, that's where you want to find yourself. Așa, mă, frate, mă, ne jucăm, ne batem în joc. 66 points behind. And to get 66 points on a day is very, very tough. Predict top 3, băi, să aruncăm o privire așa. Băi, Alpha 7 intrase la un moment dat, mă, dar au pierdut terenul. Bă, uite, după părerea mea, pot să zic un top 3 în felul următor. Alpha 7, Team Spirit și Măsăjă. Pe astea 3 le zic în top 3. Mă rog, diferențele sunt de 1 punct, 3 puncte, adică... Da, eu pe astea merg. Hai să vedem. Ziceți și voi în top al vostru. Bine, mamă, ce bine l-a dublat, ce bine l-a donat și pe Tonic. Ia rup să-mi bat piciorul, ia rupă hora. Da, și uite cum dăm noi de Team Spirit acolo, că Team Spirit sunt aia care campează, frate. Aia care campează și nu te lasă să intri. Poate să vină zona peste ei, poate să vină... Eu zic că și dacă dau knock aici, tot nu-i ajută cu nimic. Părere personală. Eu zic că și cu knock aici... Salut, Marcule, nu știu, te-am salutat sau nu? Nu știu, salut. Salut încă o dată. O fight acum la Dembele cu Zeus. Will fall with one, but two of the Muerte have already gone down as well, a third as well, and now it's just Pusher left standing for the Muerte to try and crash into the central compound. A third party aggression from DX rocket up all in one vehicle. Zeus take down one team, but there's another right around the corner. Și stai că vine și DX acum. Fantastically well on his own inside this building. Yes, he had a bit of support there from Maniac, but Zeus to lose one player on that crash really good when it didn't look so great at the beginning. Uite, Efect a plecat cu primul Lord, Cups l-a călcat pe Efect. Hai că eu mă uit în kill feed, că altfel nu pot să-mi dau seama. Runs dry on his luck as well as Major Pride have his number. 3 players alive for Major Pride from the southeast side. They'll strike towards the center now. They have to get a move on because the circle's pushing. Same story for Inco, but they're a little bit worse for wear. Nu știu care e ăla pe care l-au prins. Freak. Team Spirit in the meantime finally striking over towards Twisted Mind. Matic strafing, moving, shooting, everything
on the line for him to try and make his way through because Effect's already down. Playing on with 3, it's a little bit easier than playing with 2. And he's hopping into the vehicle. No, But unfortunately, they lose Nomi as he stays out too long. I mean, they will finish them off, get 6 elims for their troubles. I don't think they're too unhappy with this. It's just a question of being able to get back into the zone. Salut, Norofenule, salut, bro. So it's not the Da, worst frate, thing in the n-ai world. ce să But faci. 6 elims for Team Spirit on this northeast side. Not ideal. Hai că nici Team Spirit nu intră. Dar uite, măcar au făcut, bă, frate, 6 kill-uri, dracu, sau cât au făcut? Team Spirit will go down, but they do take themselves the top spot here. I think Major Pride as well as Mirin Sejong have Cred că 6 au făcut all acolo. top 3 out. Trebuiau să se bată, că altceva n-aveau de făcut și altundeva n-aveau unde să dai crash. But they're both in the same spot blank. They have to crunch Harame, bro, and I feel Bă, like încă nu sunt, Alex, încă nu sunt prea multe de recuperat, că încă e, crede-mă, posibil. Greu, nu zic nu, dar e posibil. 30 de puncte te recuperezi într-un meci, jumate. Un meci și încă jumătate. Deci, adică nu e chiar atât de greu. Numai că, mă, tot top 3 e eliminat, frate. DRX-ul n-are zona, Alpha 7-ul la fel, n-au nici ei zona. Tata Bro e eliminat. Don't go Harame, bro. Kaxe is out. Alpha 7 have 4. So there's a numbers advantage here. Vehicles though for DRX. Se joacă până... Băi, clar că se joacă până la ultimul meci. Zici că mă uit la Nexus să mor eu. Când zici că mă uit la S, de fapt, sau Nexus, că na, la fel, când trebuie să se califice la vreun turneu. Fix același lucru, să mor eu. Stau să mă uit până în ultimul meci când fac eu o manevră și iau un win. Să dea naiba. Unde pe mi-ai trimis, bro? Dar ce mi-ai trimis? DRX sends downwards, and it really was a case of who's going to pull the trigger first on this rotate. Cred că mi-ai dat pagina asta. So DRX is like, this is our prime time. Alpha 7 had done a good job to maintain a lot of that high ground, but not to be much longer. Now Alpha 7 need to move. Oare nu te-am băgat, mă? Da, așa că ne uităm, mă uit la pauză. Iulian, stai un pic că trebuie să văd și eu ce se mai întâmplă aici. Nu, mă, și DRX-ul și Alpha 7-ul și fii atent ce are Vampires-ul. Uitați-vă la Vampires. Dacă ei fac win match-ul ăsta, au deja 8 kill-uri. Au deja 8 kill-uri. Da, știu. Știu, Iulian. Question. Maybe they didn't have the consistency. This is their time to strike back. 8 elims found on the north side of the circle. They're a little bit on the outside here, but with loops out to their west, this is a fight they can handle. It's crazy to see this. Vampires at the moment, they need to make a big run for the top of the table. Da, mă, nu mai știu. Te-am căutat, mi se pare că n-a mers. Degeaba mi-ai dat mesaj acolo că... Nu mai știu, lasă că... Mă uit după aia. N-am chef acum. Păi te-am băgat, mă, pe tine Furii cred că am reușit să te bag. Da, mă, e greu, Iulian, e greu, frate. E posibil să am dar și cu meciurile astea trezește-te dacă poți să mor eu. It's a terrific push there coming through from Loops. They see the nade been pulled. They know players further down the hill. Likely this is the Vanguard player, so they just rock up on them. But DXavia's had a lot of control over this lobby so far. They've been getting knocks. Not too many limbs, but again, this is where they can start to pick up more of their points. BTR got very lucky on the circle shift where they were still... De asta zic că tu degeaba am dus-i pe pagină, că nu te găseam să-ți dau what pe ăla. This really doesn't favor anyone, this circle. Și eu Geo să fac o cafea, da. I mean, BTR right now, I feel like they have a very strong chance of taking this one home. Vezi, Furii, vezi. Neither of these two teams gonna have to make that move first, and neither of them gonna be happy to do it. BTR can start to spread out, extend influence from that southwest side. Vampire have to push in from their position as well. It's very tricky. If I had to throw a prediction, it's almost always BTR in this spot.
Băi, putem să ne calificăm. Eu cred în ei, mă. Eu cred. Which means that BTR's approach is pretty tough, to say the least. They could play over towards that north side, and Zeus and Xavier are forced to fight. It really depends whether this is a clean fight from one of these two teams. An initial knock like that is wonderful. Getting the instant clean up onto it as well does put Zeus in a much stronger scenario. Lamborghini on the inside, a hop forwards. Darkin able to evade the nade, get some damage in, the burn to pen them in. Bun. Another Molotov to keep BTR Zeus at bay, rather. Vampire did get taken down in the meantime on that western side, and that gives BTR so much room to move here. All four of their players alive. The burn in the shack there leaves Lamborghini last standing. No, n-am încercat și nici nu sunt curios ciocolata aia. To make its way in, not quite. Lamborghini evades. They're just keeping BTR at bay with these Molotovs. How many more have they got? Because now Zeus at bay, rather. They aren't allowed to step foot inside this building. Să vedem, lostule, să vedem. Thorn in their side. Na, pe Sanhok nu pot să zic nimic pentru că Sanhok-ul, știți și voi, e Sanhok. Na, ăsta e rupe BTR aici. They're looking for the first aid. Yeah, they're not going to be able to take this one down. Forwards they go, and BTR looking to defend their position in the survival stage as the roster swap is going to work out wonders for them. Yeah, straight back to basics as well for BTR. Again, they had so much space on that western side to play. I think if that circle comes back down towards that south. Păi ei sunt în Malezia acum, Iulian. Ei sunt în Malezia și la ei mult mai târziu. Move out to the hard cover in the front lines, but BTR very well done to them. A pleasing game. I mean, they did fight off against some tough teams. They helped take down vampires, and this is just a great match for BTR. Well, Gata, Iulian, te-am băgat, frate. Hai să spun și tag-ul. I desperately need a game as well here, considering they were 11th place at the start of the match today. They were the bubble, but with the victory here, I don't think they're the bubble any longer. But also a big game across the board as well, right? Because we did have our top teams go down. Vampire, this was a big opportunity for them to put up some good points on the leaderboards, potentially catch up to that third place position. A lot happening here in our leaderboards, Max. Yeah, I mean, BTR, Luke. Băi, și la Enigma o să fie greu, băieți. In the middle of the pack, especially BTR were the bubble, right, going into top 11, getting a good game to kick Și off. la ei o să fie greu. Day 4 goes to show that they have that pressure on their shoulders and they know they need to perform. They have no other option here this time around. But man, BTR, going back to the roster of day 1 was the best decision ever for this squad. Exactly. When Jason said roster swap's good, I was like, is Hell it? yeah. I was like, is it? Because, I mean, they just went back to their day 1 team and, dude, they clutched it up so great here. And this was, I mean, so BTR, they land on that northwestern island, right? They hope for that circle. If it goes their way... Mamă, hai că tot au păcălit 2 kill-uri din ăștia 3 acolo. It goes to mainland and goes to that quarry area. They're able to push their way on in and 7 kill-uri, nu e rău. Beautifully done for this team and right at the right time, right? You were just saying it, Max, right? Like we need to see some good games from Băi, dar Zeus oricum să mișcă bine, mă, frate, chiar să mișcă bine. Văd că și BTR-ul mai prinde așa cât un meci. Uite, vedeți? Uite, pe... Hai mă, să pornești asta înapoi. Uitați-vă lucru. Pe pagina lor mare de 4.400.000 sunt 4.000 de oameni care se uită. Și la noi este în 30, de la 200 până ăsta PUBG Mobile sunt 400. Florin Salam e alt nivel. La Blast 60k. Dar nu știu dacă apare ăla de la indonezian, uite și tu, în spaniolă 3. Dar noi nu putem, mă, noi nu putem să avem. Și uite, în Indonezia doar 2600, ieri erau vreo 14k, ești nebun? Da, mă, uite, ăștia pot, mă, în Spania oficial. Oficial în spaniolă cu 3 oameni. Că dacă eram oficial eu cu TDR-ul sau ceva, în română era top, ești nebun. Da, degeaba am făcut așa că voi nu vedeați ca lumea. Hai că vedeați, mă, cât de cât. They'll leapfrog their way in. They'll still take a little hesitation to scout things out. MSJ, they don't scout. They just full send it to the center, to the best compound to try and win the game. Vezi că abia s-a calificat, dar... Right? And let's be real.
if they won that fight with RNG, Dar nu mai știu ce PMSL era ăla din Zeus, a ieșit MVP, ești nebun? it's a Abia s-a coin flip calificat, race. dar What do you think about them taking that right joacă now? chiar bine. What is scouting? Bă, n-ai greu, frate, la nivelul ăsta. It is a scouting. La nivelul ăsta nu poți să joci toate, nu știu cum să zic, toate la fel. Să-ți meargă toate meciurile bine, să-ți meargă... Nu merge. Pentru că dacă ar fi fost toate meciurile, bă, să meargă bine și o echipă să meargă bine de acolo până acolo, ar fi fost, nu știu, o diferență de aia de o echipă cu 200 de puncte și următoarea echipă cu vreo 100 și un pic, știi? Mai binișor, Cosminele, mai binișor, am dormit acum până a venit Geo să zic că... Nu făceai live? I mean, Maniac, he was like basically 1v3 in D Xavier there, right? We saw him like cross the road by himself with a nade in hand. He gets a knock onto Lambo, gets a follow-up knock on someone else, closes the elimination onto that, and it allowed Zeus to potentially clear off D Xavier. But it is unfortunate for some other teams out there. I mean, one thing that's unfortunate is Mir and Sage are only 2 points. Team Spirit got themselves 6. So even in bă, urmează un proiect frumos, urmează un proiect frumos în clanul TNT. Încerc să fac un proiect frumos. Am vorbit deja cu cineva. Încă nu neapărat ca așa, dar vreau eu să mai păstrez așa un pic până pun totul la punct. Și vreau să fac ceva frumos, acolo. O echipă, vă și zic despre ce e vorba. Planul, proiectul meu vechi, de care tot zic. O echipă de care să avem și noi, ca și comunitatea mea, nu eu. Noi, ăștia 15.000, 100 câți mai suntem activi de acolo, să ne ocupăm așa, bă, la modul, să ne ocupăm. Să-i urmărim, bă, uite, astăzi sunt liber. Ce fac băieții noștri în seara asta? Uite, să joacă la nu știu ce turneu, uite să joacă acolo. Și zic, bă, Blecule, sau așa, că am și zis numele, că-s prea leșinat. Bă, un live acolo, nu știu ce, pe privat, să ne uităm și noi cum jucați. Bam, și ne uităm, bă, ce face, ce decizii, ce nu știu ce, și noi comentăm și ne uităm pe live-ul meu. Ce fac băieții la turneu? După ce termină, intrăm, dăm niște TDM-uri, ne batem, ne încălzim, să avem cu cine, de aia zic, vreau să fac un clan mai mare. Vreau să fac un clan mai mare ca să putem să ne ajutăm între noi. La modul, bă, hai, uite, seara asta intrăm la niște rumuri, să ne încălzim, să ne nu știu ce facem, niște ouri. Să intrăm numai din clan, să fim vreo 10, 15, 20, mai bine. Bă, percep la gătit. Bă, e bine și treaba asta. Uite, mă, a venit spiritul pe locul 1, mă. Noi a rămas tot acolo. Băiatule, bă. Inco, Lupsul, BTR au făcut win. Uite, vedeți BTR-ul, BTR-ul care nici măcar nu era în top. Au făcut win acum. Bă, dar uite ce diferențe, bă, să mor. Uitați-vă ce diferențe de la 11 la 12. You know what? I gotta have hope. I gotta have hope for my Inco squad, you know, but at the same time, man, it's just not looking good here. This survival stage is gonna be slam-packed with how the top of the leaderboards look. Yeah, I feel a little bit bad here, Jukes, for Harame Bro. They had a good entry point to the circle, and unfortunately, they had 2 teams around them, and that was greu, Alpha 7 bă, and din ce în ce mai greu. in the leaderboards. Dacă meciul ăsta să făcea ceva... I feel bad for them. They couldn't do much about it, but it was a good entry point from Harame Bro. But really, when it comes down to this team, nu contează, au urcat și mai bine. taking fights from time to time. Ca și mai bine In this BTR-ul. scenario, taking the fight was the least good option. It was the worst option for them. So they were forced into doing it, but let's see if they can try and get another. Bă, dacă meciul ăsta să făcea ceva, era binișor. Man, dude, it's gonna come down to like one little like micro Mai play sunt that's să gonna be the zic difference două from winning meciuri, and mai losing sunt să this zic game. So două looking back meciuri at în that care game, mai e o yeah, we șansă saw de Alpha 7 făcut and DRX ceva. go at it on the south side, but fric. BTR was there to gatekeep fric, both of zici them că and was intră able to take tata them lor. out. Another thing that I want to point out though was with Vampire, right? They were rocking a 2-2 split. And I gotta give it to Loops, right? Because Loops had a little bit of an idea that maybe the squad was a little bit split up. They full sent that 2 players that were on top of the hill. They flushed them out, and that kind of forced Vampire to be in a bad spot. Dacă If se face Vampire un would have been a win, little bit more dacă grouped se up, face I un think we win, could have possibly seen them mai e win. o What do you șansă. think about that? I think Schweppes was going on these Dar wide doar channels a little bit la too win. often, and he Sau was măcar un, not nu știu, getting 10 through puncte to meciul ăsta și knock, după aia so win, if dar he got knocked, then win-ul they'd neapărat have trebuie to să win, and apară. their chances of winning the Păi ce game fac, were mă, much ăștia se better. încălzesc, ca la alea și But then they ăștia sent it up to Loops, and îl plimbă actually pe good aici. on Loops. Instead of saying that Vampire did a little bit of a misstep here, I really want to highlight that Loops saw that mistake coming out of Vampire and instantly sent it down to claim control of those rocks, which were going to be so important as a transition point. Sure, the circle afterwards is not quite favorable for them, Jukes, but
I gotta say, Loops here, maybe also good change of mindset. They want to go for these big games. Eu uite And cum stă that cu was degetele, definitely, bă, at that ăsta. point in time, the right move in my eyes. Bun. Well, also similar for Zeus because we were watching, right? We were seeing the Loops vampire fight towards the Hai că north, mă uit and așa we să were văd looking cum... at Zeus like, okay, this is our time to move into the Xavier without any sort of threat of a third party happening. So a lot of teams really showing they have an understanding of what's happening in the game and an understanding of kind of where teams are and like what are the right times to make these movements. But the thing is, you only get one Sanhok a day. Now you go into the meat and potatoes. Greu, bă, of what we frate, have. bă. We've got 3 Erangels back to back and 2 Miramars back to back. Hawk și ăsta are cele mai multe kill-uri, cele mai mult damage. Asisturi, elemente, damage, particular. Most eliminations on Erangel, the most damage on Erangel. Bă, And then you have biscuit, Elementrix there, biscuit. Major Pride coming in with the assists. The thing is, South Korea in general is good on their angle. Not just Mir and Sejong. Of course, they are going to be currently the leaders on this map. But DRX yesterday, Hodrix, they got second place on a chicken dinner on that map. And it was so good because it was against Alpha 7s. It's not just a small win. They are big wins typically. So they're currently in second and third place. Team Spirit, I don't know how long you can hold on to that first place, man. Going into a wrangle, that is going to be a challenge. N-are treabă, băi, Rareș, nu are nicio legătură, mă, sistemul de hărți cu ce dracu, n-are nicio treabă. E mai bine, măcar rămâi concentrat pe aceeași hartă, cum e Erangelul, bă, rămâi concentrat pe Erangel până la final, așa de pagă pe Miramar, iar pe Erangel nu. N-are nicio treabă sistemul de hărți cu faptul că nu remerge nimic. I'm interested to see if they're going to mix it up here. Well, any of you out there that are an avid esports Nu-i fan, doar you know that Cronico, South nu-i doar. Korea is here to play after a big victory yesterday, and we'll see if Mir and Sejong can claim that title yet again here and get back that first place as we head into our first Erangel of the day. So we're back on over to John Allen and Blank to take us away. Ah, gata. He used our real names. Goodness me, what a polite man Jason has become over the last Sanhok, because it seems like our teams. Cum e același lucru când să joacă ei, cum stai pe TikTok. Tu stai pe TikTok, pe YouTube, acum te uiți la live sau așa, e fix același lucru. Acolo să zici că e concentrare, dar e același lucru, că și tu te concentrezi ca să asculti, să vezi ce zice ăla, să citești comentarii sau mai știu eu ce, e fix același lucru. Nu-ți intră în obișnuință. E păcat, frate, e păcat, dar e greu, e greu. Au dus la 95 de puncte și ei au 55. Sunt 40 de puncte de recuperat în momentul în care și ceilalți mai fac puncte. Adică azi, în astea 5 meciuri, trebuie să faci... Băi, Retro, mă, ce faci, mă, frate, mă? Băi, dă-mi un mesaj pe Instagram, mă, că eu ți-am dat pe Telegram, dar eu intru din ce nu pași eu pe Telegram și nici n-am mai intrat să văd dacă mi-ai răspuns. Ne-ai răspuns. I do love a military circle. I feel like the rotations in phase 1 become so much more interesting when you do get that military circle. Da, mi-ai răspuns. It's one of the main set play scenarios that people have researched, of course. Da, mă, da, dă-mi mesaj pe Insta, că nu stau eu pe ăla. Introduction of the hovercraft, that has really kind of changed the dynamics of it all as well. So it's quite an interesting turn of events, but you generally only see one, maybe two in a group this size. We do go quite far south though. We do keep a lot of that military base in. However, it's probably about a 15% chance that we're going to see ourselves end up there. Not impossible though, but very unlikely. I think you need 2 circle shifts. You need okay, I'm shift down towards the south and then another southern shift after that. So I do think that it is going to be difficult to head down towards Sosnovka. Bă, zona e bună. Zona e ok, dar somewhat frustrating. nu-i prima. Stage 2 likely where we'll see a bit more of that panic set in with this kind of circle. It is really difficult because at this point in time with where this has been placed up, you're not entirely sure where to move because do you want to be sitting down towards the south side of the map and try and get yourself around there, or do you try and settle a little bit further up and take some of these compounds in this area? Because technically the center of the circle is farm where Team Spirit are currently playing, so they have plenty of time to loot up. It's not always the greatest of loot down there, but there is plenty of positions around it, which is why Team Spirit are fairly split at the beginning. DXAV get a ton of loot just playing over towards Pachinki. Be pleased with themselves in that position because that does give some very nice rotates over towards that eastern side, particularly with the scouting. Băi, Retro, tu nu mai ai echipă, bro, nu? Că eu vorbesc, sunt transparent aici, frate, la mine pe live. Băi, dați și voi un like acolo, dați și voi un like, vă rog, vă mai reamintesc, doar asta e reminder, așa, din când în când. Yesterday you were actually on the roster. Today you're not. Why did you guys decide to make that change?
Oke, kalau kita lihat semalam Nu kamu merge, băi, sempat Jeko să joci bermain la dan hari kill-uri, ini că e kalian mengganti riscant rău de sekali lagi tot. roster dan Așa yang dacă menarik joci safe, stai așa. apa permasalahannya dan kenapa kalian mengganti roster? Mungkin karena dari segi Uite, hai să zic, Jeko, cum stă treaba cu asta, cu jucatul la kill-uri. Că e cea mai mare prostie care wow românii în cap. Cea mai prostă mentalitate la capitolul jucător competitiv. Joci la kill-uri. Când ești, s-a implementat chestia asta din calificările unor turnee mai mici, unde, bă, hai că e ultimul match, hai să mergem să ne batem cu ei, că, na, dacă facem niște kill-uri pe ei, că sunt slabi, sunt playeri slabi. În turneele pe care le jucau ei, da, era lejer, să zicem așa, știi? Aici nu poți să faci treaba asta, pentru că te duci să te bați cu o echipă. Cel mai mare lucru pe care poți să-l faci e să zicem că sar peste un alt squad. Dar și acolo e riscant, pentru că la nivelul ăsta sar pe un squad, o să iei bătaie, poți să pierzi 3 player, poți să pierzi 2 sau mai știu eu ce, știi? Și ăsta nu e un lucru bun pe care să-l faci, să sar să te bați cu cineva sau mai știu eu ce. Al doilea lucru, să jucăm agresiv, trebuie să mergem după kill-uri. Bro, dacă ai mers după kill-uri și ai făcut un pas greșit, seen as, it can be quite tough for the PMGC because you basically get into the venue, you have one night to yourself, and then that's it. You're straight into the games. So maybe giving some of your best players a little bit of chance at that rest. Like I say, it's a risky maneuver, particularly where they were on the tables. But yeah, getting those players back in with a fresh mindset and feeling fresh as well. That can sometimes be the important decision to make, and might be one of the most important decisions BTR has made during this group stage. Trebuie să vorbim, bă, Retro, o treabă, frate. Trebuie să vorbim aici, trebuie să dau și eu. Asta să-mi iau și eu cafeluța, frate, să mă trezesc. Ah, frige, fotos, răsa. Nu mai luăm. E bine, mă, ia ce notificat pe Switch am. Oh, Zirix ăsta iar. Tu cu cine mai ești acolo, Retro? Sau, de fapt, mai joci tot cu echipa aia sau joci cu o altă echipă sau ceva? Cine erai în Kodiak, parcă. Am o propunere, frate, talent rău de tot, ești nebun. Mai avut noi așa propunere la noi. Just about not losing by the subiectul că m-a prins. Care subiect? Ăla cu kill-urile și cu de-alea? Așa, bun, continuăm. Am zis de treaba cu săritul peste split-uri cu alte echipe și după aia venim la treaba cu, bă, în momentul în care cu jucatul agresiv și cu astea, bă, nu poți să joci agresiv, pentru că te duci să te bați cu un squad. Bă, în momentul în care te duci să pușezi squadul ăla pe care vrei tu să-l scoți, la nivelul de PMGC, la nivelul ăsta vorbim, că aici ne uităm. Dacă ne uitam la vreo calificare la turneu de români sau așa, nici nu băgam de seamă, dă frate peste ei, că ăia oricum se întorc cu spatele când pușezi și n-au niciun stres. Așa, aici, în momentul în care ai pușat, depinde unde pușezi și așa, e posibil să pierzi un om, cel puțin numai când ai aterit, numai când ai oprit mașina lângă casă. Știți că a făcut Luis treaba asta, de-au dat push și și-au murit din nade-uri, din unghiuri și mai știu eu ce. Adică nu merge, eu nu zic cu răutate, Jeko, să nu mă înțelegi greșit, eu doar îți explic părerea mea, dacă tu vii cu o altă opinie, sunt deschis să ascult, să citesc, de fapt, că nu pot să ascult. Sunt deschis să citesc și să văd ce alte perspective mai sunt în afară de a mea. De ce nu mi-ați zis că ăsta stă aici peste ăsta și pune un caraci? Așa, să nu încurceale. And try and mature it just that little bit more. It's very interesting as a roster. Makes a bit of a wild card as well towards the end of the day. Până 1600 de puncte. Băi, e strâns rău de tot, vă zic sincer, e foarte strâns clasamentul acum. Uite cum stă Inco, uite când stă Inco, că știi că ești pe locul 11 care trebuie să te califici și... Salut, Tobi, salut, bro.
Păi am mai zis și de third party, dar dacă nu, mă repet. Există posibilitatea ca atunci când ai un push să fii prins în third party instant, adică uite, să te duci să te bați cum e Major Pride, să pușezi jos la case și după aia uite, îți vine lupsul în rotație sau mai știu eu ce. Plus că tu dacă vrei să te bați, tu trebuie să te bați în early game, pentru că nu poți să te bați în late când toată lumea e peste tine și dacă te bați în early, există posibilitatea că tu să n-ai loot destul, să n-ai cască, vestă de 2 sau măcar de 1, n-ai să ai un medical, să ai un nade, niște utilități pe care să le folosești în fight-ul respectiv. Adică, bă, sunt multe chestii de calculat așa, că de pușat, dar hai bă, dăm peste aici, o fi. Dar mai bine o joci safe și ai timp, uite cum a fost Vampires-ul meciul trecut, au făcut la un moment dat vreo 9-8 kill-uri sau ceva de genul, știi? Adică poți să faci kill-uri dacă ai noroc și da, joci o idee, nu știu, niște poziții mai riscante care îți permit să faci mai multe kill-uri, să zicem. Stai cu player, nu știu, mai în poziții de-astea de open, mai prins o rotație, o chestie. Altceva. Serviveta în cazul ăsta, acum e twist care nu faci pe puncte pe meci, ce ai face? Păi da, de asta zic, bă, nu poți să riști să te joci în continuare și să încerci să faci win. Pentru că riscul e de 100 de ori mai mare să te duci să dai un push și să fii eliminat. Așa. Și mai bine o joci safe. Uite acum după tine. Nu mai bine joci safe, riști să faci un win, decât să riști să câștigi un fight și să pierzi timp, pierzi loot, pierzi medicale, pierzi de toate în fight-ul respectiv. Zi-mi că nu au fost foarte multe fight-uri de alea, bum, gata, i-a pușat 4v4, i-a scos și sănătate. Au fost câteva fight-uri de genul ăsta. Aici când se fight-uri de 4v4, ați văzut că se dă knock acolo, iau și ăia knock, dau și ei și tot așa. Și pierzi om, medicale, timp, pierzi timp în care ai timp să te rotești, să-ți iei o poziție mai bună sau mai știu ce. Despre asta e vorba, mai bine o joci la fel ca la început, de la primul până la ultimul, o joci la fel. Și poate păcălești un win, uite zi, poate meciul ăsta, twist-ul, e întâmplător, faci un win. Nu-i mai bine. Kill-uri poți să faci, păi într-o rotație, o chestie, spre final. Uite, hai să vedem acum dacă twist-ul dă push la casele astea sau nu dă push la casele astea. Sau să duce pe dealul din dreapta acolo. Iartă-mă, Retro, iartă-mă. Altul. Da, frate, cu direct, dar zic cu seara, eu sunt în echipă încă, dar sunt afecat, nu știu competitiv, m-am săturat sincer. Deja e prea mult timp și ne-ai pierdut. La moment s-a dus Laurence și Robbie în locul meu și încă... și încă un băiat. Am înțeles. Am înțeles. Bă, ideea e în felul următor, mă, Retro. Eu am mai zis pe live-uri aici și zic treaba asta de mai mult timp. Bă, mi-ar place să am o echipă, la modul ăla, să-mi fac... Nu neapărat eu să-mi fac echipă. Să găsesc niște băieți care să aibă o echipă. Să găsesc niște băieți care să aibă o echipă. Singurul, că asta am zis de la început, singurul lucru pe care l-aș vrea, ca, uite, să fim, toată comunitatea asta, e un om format eu, cu clanul ăsta, cu TNT-ul, cu Titan l-am avut înainte, dar au apărut băieții aia, că ne-au copiat aia din Titan Esports. Așa i-am lăsat pe ei în treaba lor și... ce rotație la twist. Hai că nu se vede mouse-ul. Au venit pe partea asta acum. Greu. Așa, și eu am mai zis, bă, și să fac o echipă, bă, dar să fie niște băieți serioși, bă, serioși, pentru că nu știi de fapt ce-ți rezervă viitorul, să zicem așa, știi? Și să încerci să faci ceva frumos la modul, că degeaba am zis că să faci ceva frumos dacă n-am explicat și ce. Mă repet pentru că poate au mai intrat oameni sau chestii de genul. Băi, să avem o echipă, nu, în primul rând să avem un clan. Bă, să avem un clan frumos, în care să ne ajutăm cât de cât, la modul... Bă, nu pot să zic, la capitolul de financiar și de astea, n-avem nicio echipă în România care face treaba asta, deci aici chiar n-aș avea nici eu cum să fiu, bă, gata, nu că apare. Nu vreau să mint că n-am de ce la chestia asta, că e greu.
this west side, where do they appear there? Goodness me. Așa. Vampire and La Alpha capitolul câștiguri și alea, clar, tot. Asta da, Retro. Aici e una din probleme. Aici ar fi una din probleme. Treaba asta cu seriozitatea. Pentru că... Opa! Bravo, băi, Dorine, mă! Oh, și vedem acum în continuare fight-ul celor din Twist cu Vampires-ul care s-ar putea să se retragă. S-ar putea să se retragă Vampires acum pentru că riscă mult prea mult. Riscă mult prea mult Vampires-ul aici. Și mai era și Alpha 7-ul pe partea cealaltă. Așa, am crezut că se întâmplă ceva și de-aia. Opa, vedeți că e unul cu nade acolo. Oleu, Alpha 7-ul, băieți! Vedeți că se bate Alpha 7-ul cu Twist-ul, dar au rămas bulangii din Alpha 7 să se bată cu ei, mă. I-a dat lor 224 de damage. Dacă ar pleca unul cu dreapta, ar fi prea talent, dar... A, se duce Dorin. Se duce Dorin și gata, se retrag acum. Nu, Cups, că ăla era copac, șefule, dar bine că e Carilio și la cum trage Carilio. A oprit bine Carilio aici. A oprit bine tare. Așa. Și, bă, eu aș vrea chestia aia, mă, să avem o echipă, pentru că întreabă toată lumea, mă, de fiecare dată când fac live de la un turneu, nu știu ce, băi, ce români avem, ce nu știu ce se întâmplă, ce face, ce... A, și o să fie fight în continuare aici. O să fie fight în continuare, Cups nu mai are mașină. Sau are mașina și e băgată după Rigi acolo, că roțile nu prea are cum să le spargă. Da, a oprit el aici. A oprit el de bunăvoie. And into this fight, a hard south shift goes slap bang on top of Team Spirit. They are so happy with this one. Again, 2 chances in a row here for Team Spirit. Sanhok was not a haide mă, un hit, un hit. But this has to be the game where they get 10 to 15. L-a bătut, Grelin ăla pe Cups. Ce putea să facă Cups în fight-ul ăsta? Oh, hello. A dus Dorin acolo aproape, dar uite ce nade și-a luat jumătate de viață. A luat un nade, a luat jumătate de viață, ea mai dare un S12 și... Îl scoate din spate, poate să-l scoate și din spate. Is really not the greatest. No. Harame, bro, to put pressure on DRX from the north as well. Everybody looking out their way. Team Spirit in the meantime on tower defense. They need to keep hold. Nu contează, mă, frate, mă, nu contează. Pot să am și italieni și francezi și dacă sunt oameni serioși și așa pot să am orice în echipă, nu mă interesează. BTR did get knocked themselves. Effects finds another. Really good clap. Uite, vezi, a încercat de mereu aici fight cu TS-ul, dar hai să zicem că a încercat un push de mereu. 4 free kills. Uite, a încercat Twist-ul să joace mai agresiv, să-și ia fight cu Alpha 7 acolo. N-a reușit. Adică... Nu, acum gata. Din ce în ce ăsta a fost... Ăsta era meciul oarecum în care dacă se făceau vreo 10 puncte, mai era o șansă, mai era ceva acolo. Acum nu prea mai e. E acum că a fost terminat, pot să zic și o idee până la capăt, că m-am oprit de 100 de ori, să nebunesc. Mamă, și Bigitronul eliminați toți. În Hora mai e numai un player. Oh, ce nade a băgat nou, frate, uite ce le face. Ce le face Team Spirit-ul și știți de ce joacă bine Team Spirit-ul aici? Pentru că asta e zona lor, frate, asta e zona lor. Când s-a bătut atunci Team Spirit-ul cu Enigma și au luat win-ul ăla la final, dar au ieșit ei campioni pe ultimul meci, tot în zona asta mai sus, pe deal, deasupra. Știu zona asta mult prea bine, știu zona asta și casele astea mult prea bine ăștia din Team Spirit. Ăsta o să fie win pentru ei, părerea mea. Acum vedem ce se mai întâmplă, că na, poate să mai bage unul bețe în roare. Salut, Alin, salut. Așa. Și mă repet, acum cât tot nu mai avem. Bă, mie mi-ar place mult, frate,
să putem să susținem și noi o echipă, mă, să avem și noi o altă echipă de susținut. Să avem și noi o echipă acolo pe care să o susținem și să o luăm așa, de la zero. La zero, la modul, bă, gata, echipa o formăm noi și de aici vedem ce mai facem. Să formăm echipa. Da, la capitolul tot ce înseamnă player și asta, ei să descurce, că nu vreau să am discuții pe da, dar mi l-ai adus pe ăla, eu nu-l vreau pe ăla, eu nu știu ce, nu, frate, echipa își decide IGL-ul ce player joacă în echipă și așa mai departe. Noi nu facem treaba de management, atât. Atât, treabă de management, ne uităm la ei la turnee, cum joacă, căutăm să facem live de la turneele pe unde joacă ei live-urile oficial, cum ar veni, cu delay, cu toate cele, ne uităm și noi ce fac, cum se descurcă. Deals the final blow to Ora. They are eliminated. Nobody else in the compound now. The crash from Loops. Greu de făcut. Știu că e greu de făcut. Știu că e greu de făcut. Și știu, eu ce nu înțeleg, nu înțeleg dacă m-aș duce cu propunerea asta la niște jucători, nu înțeleg care ar fi motivul pentru care ar refuza. Bă, vă jur, nu înțeleg dacă eu mă duc, dau un exemplu. Bă, mă duc la o echipă X și le propun chestia asta și vin cu o singură condiție, nu ca alte 10.000 de condiții cum fac alții. Bă, singura condiție pe care, condiție în ghilimele, așa, să aibă tag-ul TNT. Bă, singura condiție pentru că na, comunitatea asta așa vreau eu să o măresc, să o susțin, ați înțeles la ce mă refer. Asta ar fi singura condiție, în schimb nimic altceva nu mă... Și ca avantaje ar fi expunere, ar fi în momentul în care, bă, vezi ceva oarecum făcut spre oficial, e mult mai frumos față decât hai că facem noi o echipă, nu merge, îi dăm disband, nu știe nimeni, nu face nimeni. Când faci ceva mai oficial, deja ușor, ușor încep să mai apară player, bă, de ăștia buni. Bă, e loc, pot să fac și eu treaba asta, pot să fac și eu nu știu ce, cum pot să intru, deja intervine altă chestie, știi? La ceva mai oficial. Bine, Zeus, te-a scos pe Inco. 120 sare, era bine. Bă, dacă aș fi avut, băi, mă jur, dacă aș fi avut, aș fi făcut și treaba asta. Cu riscul de a pierde, că știu că e și posibilitate de asta. Oh, ce bine, bă! Team Spirit hold off another push as well in this compound. And 11 foarte bine, foarte bine. E mai bine așa să joci cu cine știi decât... Bă, dar unde ai scos pe RSG, bă, în halul ăsta? Mamă, uită-te la Team Spirit, vere! Uită-te la Team Spirit pe ultima simă și pe ultimul meci ce face, bă, au 11 kill-uri deja. 11 kill-uri deja. Reușit să faci lunar, aș putea ajuta și eu cu 50-100. Bă, eu am zis chestia asta, că dacă aș... Ideea era în felul următor, bă, și le ziceam tuturor, bă, vă zic sincer, le ziceam tuturor, bă, în momentul în care ai ceva oficial și prinde contur, pare că e ceva, bă, lumea ar veni să te ajute, mă. Bă, că îți dă 10 lei, mă, îți dă 5 lei, dacă vede că, bă, uite, hai mă să-l ajutăm, că uite, e potențial, să poate, vede, nu știu, chestii de la oameni, potențial, mai știu eu ce, nu știu cum naiba, vede interes, vede chestii de genul ăsta, bă, lumea, și chiar dacă ne ajută, bă, lumea ar intra persoane, măcar să-ți dea un like, mă, când postezi un clip, măcar să-ți dea un like, că, bă, ăsta știu că joacă în TNT, frate, și au făcut echipă nouă și au o echipă serioasă, bună, nu știu ce. Că nu mai avem. Vă zic sincer că nu mai avem echipă. În afară de Big Baby, pe care, bă, îi apreciez și respect ceea ce face acolo șacalul. Altcineva cine, mă? Altcineva cine? Că mai sunt poate vreo 2-3 echipe. Da, nu cred. Așa. Adică lumea ar ajuta, dar nimeni, nici eu, dau un exemplu, nu m-aș duce dacă mi-ar zice Iulian, bă, am eu o echipă, frate, vino să ne iei pe noi. Bă, atâta timp cât eu nu știu nici Iulian ce joacă, unde a mai jucat sau așa, nu știu cu cine joacă, e clar că nu permit eu să mă duc să pierd bani, să pierd una, pierd alta, pentru ce, știi? Timp, chestii. Dar așa, dacă ai face o echipă cu jucători care au experiență,
prinzi unul care a jucat ceva, poate un PMSL, un Qualifier, un ceva, un colo, poți să aduci jucători buni. Că noi am mai zis, jucători buni avem în România. Noi avem jucători buni. Dar numai că stăm prăștiați, frate, e 1-2 într-o echipă, 1 într-o echipă, 1 în alta, 1 nu știu ce. Dar numai în echipe de alea, combinații proaste rău de tot. Și asta nu i-a ajutat absolut deloc. Uite, l-am mai avea și pe Iulian, deci ar fi Uzeh, ar fi Iulian. Stai așa, întâi, uite, ca să vedem dacă ne ajută. Îi zicem dacă vrea să-și ia și un membru de 10 lei, să vedem. Am dat un exemplu așa, Iulian, ai înțeles ideea, bro. Zic, oricare puteam să le iau în locul tău. Dar nu, pe tine... Că nu știu cum joci, spre exemplu, știi? Și asta e, despre asta e chestia. Când nu știi cum joacă o persoană, nu poți să te duci să zici, bă, gata. Mamă, 12 kill-uri deja pe Team Spirit, 7 kill-uri și pe Major Pride. Oh, și vezi că și-a luat knock, bă, ca și finish de la efect. Exact echipele pe locul 1 și 2 care se băteau. Wow, ce nade de la Schweppes. Lamborghini îl dă knock pe efect. Oare găsești să-și confirme kill-ul? No, în momentul ăsta știi cum e Team Spirit acum, dacă ți-ai luat knock, pune 5 mașini în fața ta numai să nu confirme. Băi, băiatule, ce o să fie? Aici. Nici Vampires-ul nu se lasă. Au ei doar un kill, dar vor placement că și la 126 de puncte. Au și ei șansă, Nu vezi DRX-ul, Alpha 7-ul, toți frate au câte un player, 2 player aruncați pe undeva pe hartă. Pentru că ai nevoie de placement, de orice punct e important aici. Deci cine a zis de X win, uite Rareșe că nu mai e win de X. N-a zonă ce are Team Spirit acum. Tot regiul ăsta ei au control. O dată în lună. Pe de-asta zic, uite, 5TH chiar am văzut. Mamă, fii atent ce-i face DRX-ul, că-l confirmă pe Mati. Ai văzut, mă, Iulian? Uite, Iulian se ține de cuvânt, frate. Respect, Iulian, mersi frumos de membru, bro. Apreciez, mersi mult. 5TH-ul chiar văzusem pe cine, pe Dominic sau nu mai știu pe cine văzusem că a postat pe zilele astea, ieri, azi, în TikTok ceva. To find those 3 players now left standing, it whittles away at their time. They are wasting it now on the south, going for this res, and DXavia have to mount up. Aia, da, Vampires a intrat în zonă și nu s-a mai mișcat de acolo, adică Vampires unde sunt. Au pierdut un player în rotația ăla pe care l-a bătut DORIIN din mașină și după aia au plecat de acolo, că s-au retras. Dar tot e bine, că uite, au luat o zonă bună, unde nu i-a deranjat nimic pe Vampires acolo la casele alea. Și acum, uite, DX-ul care vrea să dea push peste casele alea unde e Vampires-ul, nu poate să dea push din cauza că sunt ținuți de Team Spirit, pe care îi interesează orice kill din rotația asta. Înțelegi? Și e vorba și de noroc, frate, ce are Vampires-ul aceea. Un pic timing. Nu vezi că nu-i lasă Team Spirit-ul să se apropie de Vampires aici? Looking to hold off this push, but top 11 merge în Survivor. Levi's moves forward, Paragen down on the back lines. They are being cut at. 1,000 of them. Opa, Tonic dă un knock. And the nades from Tony K. Vampire surviving now, looking to try and push their way in towards that conversation. And DXavia are down. Vampire collect. And so they should. I mean, from this position, it was so hard to get towards them, and they had to use so much smoke cover that it was hard for them to place those nades into the shack. Ăsta e, nu știu cum să zic, în ghilimele vis să fac treaba asta, știi? Să fac un clan mare, cu oameni ca lumea, care să sprijine cu, bă, măcar cu un like acolo, cu un comentariu, când postează ceva oamenii pe TikTok, când postează cât o chestie, când fac poate vreun live, să ducă să le dea un like, o nebunie, știi? Mi-ar place să fac treaba asta, știi? Clanul, în clan să am o echipă care la fel să fie susținută de ceilalți jucători, știi? Mi-ar place să fac nebunia asta.
Mi-aș demonstra mie că, bă, da, frate, se poate și am mai face, nu știu cum, am mai resuscita un pic competitivul. Că așa, bă, așa e chestia cu competitiv, așa era și înainte. Așa era și înainte pe vremea când, dau un exemplu, făcea și Blind Live competitiv, făcea și Capahala, făcea și... făceam și eu. Cine mai făceam? Făcea și Alin și aveam toți echipe, aveam toți și am plecat toți dintr-o echipă. Era și Tudor și mai erau care mai făceau. Mai făcea din când în când și Octavian, știi? Era mulți player de competitiv care făceam live-uri. Și de asta era, mamă, eu îl postam când îl băteam pe Alin, ăla mă posta pe mine, ăla altul posta pe X. Tot așa. De acolo interveneau chestiile astea, bă, hai să-mi fac echipă mai bună ca să-l bat pe ăla, să demonstrez că se poate. Așa dacă nu există competiție între jucători, nici jucătorii n-au pentru ce să tragă, știi? Uite ce frumos, tunel de smoke-uri, mă rog, un fel de tunel, că e mai low budget. Aolo, Nomi, dar te-ai dus, bro, te-ai dus, ce ai zis? Ce ai zis tu aici? Of an open window here to try and clamber on S-a through. dus Vampire a zis start to că... break out their position too. Seems to have been desperate for Vampire to do anything during this game, and they just really haven't. This high ground for Major Pride has been Talent, Iuliane, respect, bro, mersi mult de tot, mersi frumos. now just affect alive. A third place would be disastrous for Team Mamă, Spirit. frumos meciul ăsta și pentru Major Pride și pentru Team Spirit își asigură top 3 în finală și-l asigură. Zicea cineva, bă, eu nu văd Major Pride în finală. Bă, uite că au jucat frumos și dacă joacă frumos, merită fără ce comentăm noi. Bă, asta da, pentru că, uite, vedeți, de ce se face chestia asta toxică? Pentru că tot asta se promovează la modul că, nu știu cum să zic, și-a apărut și pe ecran aici, Leane, mersi frumos încă o dată, bro. Pentru că se promovează chestia asta, hai să fac clip că l-am bătut pe ăla și să-l înjur și nu știu ce, dar nu, hai să, de fapt, na, să fac clipurile astea pe clasic, că dacă s-ar face clipurile astea în competitiv, ar fi mult mai frumos, mult mai ok ar fi. Oh, l-a văzut pe Ize, l-a văzut, băi, ce ochi! Și i-a furat kill-ul, Vampire-ul. Și-s 2v2, bă, Vampire-ul cu TS-ul. L-a bătut, bă, ba nu mă, erau 2v1 și unul din Major Pride. Și uite win pentru Vampires. Băi, și ce ziceam, bă, ce ziceam, uite, bă, frate, pe ăștia, mă, cum au scăpat el de acolo. Și ce înseamnă timing-ul, frate, și ce înseamnă timing-ul. Au pierdut player în fight-ul ăla cu Twisu, mă rog, în fight, în rotație, că el n-a fost fight. Așa, au rămas în 3. Au plecat de acolo să-și găsească o zonă. Au ajuns în 2 oameni. Băi, și în 2 oameni, din șecul ăla, exact în șecul ăla, au avut norocul ca zonele să dea numai acolo. Toți să se bată în altă parte, deci toată lumea să se bată în altă parte. Așa, nimeni să nu... Bro i-a pușat, dar prost i-a pușat, bro. N-au dat nade-uri ca lumea, nu nimic, că ei puteau să fie scoși din șecul ăla lejer. Dar bro, au fost scoși ei de altcineva. Și uite ce a însemnat, o zonă ok pentru Vampires. Aveau vreo 120 ceva de puncte, acum au făcut vreo 2-3 kill-uri. Poate chiar 4, nu știu dacă au făcut 4. Da, câte kill-uri a făcut Major Pride-ul, câte kill-uri a făcut Team Spirit-ul. Ești nebuni? Bravo lor, mă. Ceva șanse pentru tu sau băi, sincer, nu prea. Sincer. Nu prea mai sunt șanse. S-a dus topul, de fapt, hai că zicem că a rămas tot undeva pe la 90 și... Tot undeva pe la vreo 90 ceva de puncte și ai noștri tot 57 maxim dacă au acum. Da, retur, ne auzim, bro. Man, Vampire, the fact that they especially were able to defend against a full-on 4-man push of Dig Xavier Hot Tricks, they got a little bit of help of Team Spirit. But they had 2 for so damn long and they were making sure that they were using their resources. Oh, și vezi că au făcut, vezi că la un moment dat știți că aveau un kill, acum au 7. Știți că atunci când a dat pe ei și era un șecul ăla, când se băteau cu aia doi din stânga, aveau un kill și uite că au terminat cu 7.
Dar uite ce înseamnă, bă, să ai noroc, ceea ce ai noștri n-au, uite ce înseamnă. Pentru că ăștia, dacă erau pușați de DX acolo, bă, ăștia, Tony cu Schweppes erau leșinați. Tony cu Schweppes erau leșinați, n-apucau nici să respire. Dar ați văzut ce le-a făcut Team Spirit-ul că i-a ajutat. Ați văzut Team Spirit-ul cât i-a ajutat. Cât a tras după DX-ul ăla de n-a dat damage în ei, de le-au rupt 3 sferturi din medicalele pe care le aveau numai ca să-i plece din port încoace. Preșec unde era Vampires. Ce era, bă? MSJ was not looking happy. They were looking nervous, dude, big time. I mean, just like Major Pride, right? Imagine. E și vorba de noroc, frate, mai e și vorba de noroc un pic. Potentially falter on the last day. To see potentially Mir and Sejon not qualify in top 3 and get straight to the grand finals would be a travesty. Uite, Inco, ce-o fi vrut să facă, să pușeze, să ceva? But honestly, let's just kind of dive into this game here and roll it back a little bit. Team Spirit. Acolo, uite mă, și aici l-a prins și Dorin. Aici Frig a confirmat un kill, a fost confirmat și el, aici DMR-ul la fel bătuți. Uite, n-ai cum să joci, n-ai cum să joci. Uite, vezi, dai să faci un push, uite că te bat ăștia înainte să dai push. Dai push, nu știi unde dai, nu știi câte echipe, nu știi unde sunt oamenii când dai push. Mamă, ce bine a venit aici, ce bine a dat lupsul. Dar de ce ai sărit, șefule? Că dacă nu sărea, a sărit să ia și el info, poate. Oh, băi, ce frumos, inactiv acolo. Da, și el și-a luat-o. Bine. Oh my gosh, dude. Team Spirit reminds me of like Băi, cred. Sau poate una dintre cele mai noi echipe formate. Poate doar așa. Că sunt multe echipe care au mai schimbat rostarul așa înainte de... Dau un exemplu cum e și Enigma, știi, de unde a intrat RedX. Tot așa e echipă relativ nouă și cam în același timp sau poate puțin înainte. They just looted like 4 teams, and I was like, oh yeah, you're right. It's so crazy to see just them do that, but you're right. At the same time, it kills me to see those little tiny mistakes from Team Spirit. You know, Matic getting caught out. Definitely hurt them. Bă, îmi pare rău, sincer, frate. Bă, zic sincer, îmi pare rău tare de... E super bine că ne-am calificat, dar na, ca oricare român am zice, bă, hai mă că ne-am calificat, da, bravo, suntem fericiți, dar ar merge și un top 11 măcar, n-a zis, mamă, bă, băiatule, Spiritul 15 kill-uri. 15 kill-uri, 20 de puncte meciul ăsta pentru... Și uite, Major Pride-ul la fel, 16, Alpha 7, 8 și 8. Bun, bun. Xavierul 5, nu o lasă nici Xavierul mai jos. Da, cam după atunci Electro. Nu mai știu care era ultimul, mă, Naomi Effect, nu mai știu care era ultima lor tranzacție. Păi sunt două kill-uri, unul pe Alpha 7 și unul pe Vampires, care au luat și win. Și aveau vreo 126 de puncte și au făcut, cred că au 140 și ceva acum. Qualification cea mai grea. Bă, asta clar, asta clar. E cea mai grea grupă, nu zic nu, dar bă, nu voiam top 3, deși da, eu voiam top 3, dar mă rog, dar măcar top 11 să-l fi prins, știi, asta era frumos. Uite, dacă îmi fac echipă și merge așa, mă duc și la cercetătorul și zic, bă, uite, vrei să iei un adaptor pentru un jucător care n-are posibilitate, un ceva acolo, să le plătim, măcar, poate face rost un manager frumos de alea. O, spor acolo la ultimate, cred că m-aș băga și eu la un ultimate, sincer să fiu. Băi, nu știu ce să zic, nu știu ce să zic dacă or să rămân așa. Mamă, s-a dus spiritul, frate, s-a dus, ești nebun. 177, 168, 9 puncte diferență.
După aia 11 puncte diferență. De la locul 2 la 3. După aia diferențele sunt de 2 puncte în 3 și 4. Și după aia Alpha 7-ul la 9 puncte în spate. De top 3. Mai e și Vampiresul care au venit din 127 de puncte, au făcut vreo 143, frate. Adică, sau 126, nu mai știu cât aveau. Ce naiba, mă? Even when they don't get wins here, especially I'm looking at the Sanhok, they're getting points on board and they're still getting those chicken dinners. So Vampire, they're closing that gap here and I think we are going to see them make it to top 3 eventually. În final nu contează. Nici n-au stres dacă fac ceva sau nu. Iau locul 1 aici, bănuțul la portofel cum au făcut și în PMSL Finals, bagă bănuțul în buzunar și de aici și de acolo și nici nu interesează. În finală joacă cum vor ei. Și în finală o să fie mult mai greu ca aici, deci au scuză. Nu există parcă vezi că nu. Și dacă nu fac nimic, tot au demonstrat că sunt șmecheri. Vezi, Electro, vezi? Trebuia să zici, vă dau slot, mă, dar joc și-o la voi. Lostule, unde te duci, mă? Sau tu zici salut că ai venit, sau că pleci. And DRX to see if they want to take it. Well, they need to make some big plays happen, and we're already seeing Vampire do just that. We can see a quick little head-to-head here between our two teams. And Mir and Sejong, we did talk about as I think overtaking Major Pride at some point when it came to eliminations, but honestly, it's all been team spirit now, as they are the elimination leader here in this lobby at 120. And I feel like on the second half of this group stage, Team Spirit are reaching the late game way more than they used to. They are. Tu ai venit, bă, tu n-ai mai fost, mă? Mă, tu ai mai fost. Tu ai mai fost, mă, de-aia zi, n-am văzut eu prost. Ai revenit, păi, așa, frate, nu face de-astea cu mine. You'll get to the late game. Will you get the win? Maybe not all the time, but you'll get a bunch of eliminations in the process because that position is so damn good. Team Spirit have really adapted so well to this lobby and currently in first place. We already 2 games down. If they do this once or two more times, maybe they're not even going to lock down their top 3 position. Maybe they're just going to lock down the first place too. Yeah, I mean they could win this thing. Băi, chiar nu știu, chiar nu știu dacă mai joacă pe top of the undeva leaderboard, victorul what was it, 25 points without even winning a chicken dinner is pretty insane. So when you, it was just 20. Yeah, it's so crazy to see these kind of performances. And I mean, I can. Da, mi-e și lene să intru să-l caut acum, sincer. Vreau să vă arăt altceva, să-mi dați o părere de costumul ăsta. De asta să se conecteze pe joc. I don't want to believe that, so no, I don't believe you. Right? It's so wild, but like the door is open. Like the door has opened in just these 2 Bă, măcar, chiar dacă nu se califică, frate, chiar dacă nu se califică, măcar să văd un win la ei, frate. Măcar să văd și fac un meci de la puternic. Furii, nu luăm și bă, Furii, mă, un membru de la Cele, mă, frate, mă. If Team Spirit have one more good game, I would probably say they're through. Mea? Ok. Bă, pleacă, frate, pleacă jucătorii. Deși, dacă mă întreb pe mine, bă, păcat, mai bine rămâneau în echipa lor acolo și poate ar fi avut o șansă, schimba un player sau așa și poate ar fi avut o șansă mai bună decât na. They should be qualified. And I know I just murdered the entire description of how that works, but basically, TLDR, am intrat deja. Așa să zic. They're through to grand finals. Băi, Goldule, sunt live, nu pot să mă joc acum, intră pe live YouTube, RedX Gaming, te salut, spor, succes. Ce ziceți, mă, de costumul ăsta, bă, băjeți, mă? Ce ziceți de lobby-ul ăsta, mă? A? Ce ziceți de barrel-ul ăla de plutește așa? A? Chiar și-o scuze. Chiar și-o scuze. Vă salut, băjeți, tu poți să joc acum, salut și pe unele. Sunt live pe YouTube, RedX Gaming, vă salut, ne uităm la PMGC 2024, grupa galbenă. Salut, frate, ne auzim. Vă salut. Gata, frate, am mai chemat niște oameni aici pe YouTube. Așa fac, frate, deci așa să facem, mă. De acum încolo intru pe joc, le zic la toți, bă, intrați și voi îl play acolo, dați un like, pe aia faceți ce vreți voi. Uite, susținerea din partea voastră pentru tot ce vrem și ce am putea face, ar fi un like acolo, un like la fiecare live.
Atât. Nu cere nimeni altceva. Bă, dacă intră fiecare, primul lucru pe care îl faceți când intrați, apăsați pe butonul de like. Și după aia vă vedeți de... Yeah. So quickly here. I mean, so quickly. I mean, they were just taking squads out left and right, no mercy. Deci mie nu-mi place nimic de acolo. Bă, mie îmi plac toate, frate. Mie îmi plac toate. Further and further in this final day of Group Yellow, I think we are slowly going to be looking at teams that we are going to be taken out of the equation for not only top 3 but also top 11 to some extent. Dar ce n-am și aș vrea mult rău de tot. Ce n-am și aș vrea mult rău de tot. Ce ai, mă? Mă, e AOG-ul, frate. Deci AOG-ul ăla chiar e frumos rău. Și pe ăla l-aș vrea. AOG-ul de la celălalt crate. Și Ghiozdanul. AOG și Ghiozdan. Nu mă supăra Xeroxului, nu mă supăra că fac CDB-ul, frate. Fac CDB-ul și ajung cu el în PMGC. Și vin ăștia de la Covrigi de Buzău să îmi zică că de ce le-am furat numele și chestii de-astea, știi? Dar chiar, Xeroxule, tu un membru de la, frate, găsești link-ul în descriere, găsești link-ul de membru în descriere, faci o treabă frumoasă, uite cum a făcut Cercetorul, cum a făcut Iulian, cum a făcut Uzeh. Ce n-ai? Ce și noi aici, frate? Puterea exemplului, puterea exemplului, frate. Începe meciul, băieți, într-un minut și 35 de secunde începe meciul. Vedem acum pe Inco, acum mai vedem pe... Ăsta din RSG, parcă. L-am aplicat din prima mână. Ești bine, frate, ești bine. And taking that 11th place position away from them. Even BTR, who did have a good match one, they fallen back down to 10th place and only 3 deci de asta aș vrea. AOG-ul și Ghiozdanul. Ghiozdanul mi se pare frumos rău de tot, Ghiozdanul ăla. I would say even down to maybe not to Marte, maybe Reagan's game would almost count out as well at 69. But we need to see, you know, un pui, ne uităm acolo, ne uităm ce avem și dăm un puișor acolo, Cosmine. Da, mă, stai mă așa, mă, lustule, bă, noi vorbim de alea, dar și când ori face Twis acum 2 win-uri cu 15 kill-uri. Ce dracu? They are decent on that front, but only 16 placement points over all of the matches they've played so far in group. Nu mă, pe dar n-are treabă, și cu M4 contează distanța, contează mai multe. Dar OG-ul e bun rău și hit efectul ăla, să dai mai când dai un hit cu hit efectul ăla așa sare, bă, dar are de 2 ori cât el. E fain rău de tot, e fain rău de tot hit efectul. Salut, Silviu. Salut. They don't, and not to mention everything's going against them. Sanhok, MSJ headed your way. When you have the most dominant spot, what are you gonna do, man? But you know what? Bă, trebuie să băgăm azi niște UC-uri, mă, frate, mă, dar trebuie să vedem cum face rost niște UC-uri ca să luăm materialele săptămânale, că în seara asta iau 2, mâine iau 2 iar. Că e luni, se resetează. Salut. Știu că e greu, dar ce avem altceva, mă, frate? Ce avem altceva de făcut? Nu avem nimic. Dăm și îi susține până la cap. Not sure about that one. Jack's Jukes? Pe ăla albastru, băi, și ăla e frumos, și ăla e frumos. Eu pe ăsta l-am luat pentru că mi-a plăcut cum treaba aia, știi, cum îl ține așa în mână. Era fain dacă ținea costumul orice beril în mână, știi? Că așa am și eu un beril de level 7, ăla cu, nu știu, cu electrozi, dracu să dea, nu știu. Cu piatra aia în vârf acolo. Pe ăla l-am eu. As we seem to have evaded the quarry once more for the plain path, not necessarily for the circle. Clar, băi, performanță că s-au calificat până aici. Performanță că s-au calificat până aici. Noi suntem supărați că n-au trecut și mai departe, dar na. Bă, dar chiar trebuie să vedem și Enigma săptămâna viitoare, să-l vedem și pe RedX acum. Poate au mai mult noroc, poate Enigma are mai mult noroc. 20 points on a game sits them pretty far ahead. Major Pride though still in the runnings. Hai că văd ceva aproape acolo, Twist pe lângă Loops.
means that Team Spirit and Major Pride can just be happy with this lead they've set between them. Uite mă, să jăp aici. Mamă, dar săracul final ăla e la piatră aici, nebun. 20 points between Mir and Sejong and Team Spirit. Dacă n-au aia... și vin după el, bă. Cred că vin după el să-l confirme sau? Nu, să duc mai în stânga. Să duc în zonă, că n-au... Mai bine că nu stau. Gata, a scăpat și el. Băi, aici chiar nu știu ce să zic, Lostule. Nu știu, nu pot să mă pronunț. Why not put a crossbow bolt over towards Everest? You might hit something. Kavir trying to tag on as well. Nothing else, just going on over and damaging those vehicles for MSJ. Ne trebuie multe puncte, ne trebuie multe puncte. 4 meciuri. Ar trebui să fie, acum ar trebui să facă meciurile și turneul vieților. Dacă vor să se califice. Keeping them out of the conversation because they have a very easy rotational path right now with a... Bă, da, sunt ca lumea, pentru că dacă îi dai un hit effect-ul ăla în față, ăla nu mai vede nimic. Mamă, Evostation, First Blood, acum uite cine se bate aici, se bate Inco cu Major Pride? Dar unde e celălalt player din Major Pride? Cred că e sus în casă. Hasn't got the backup just yet. The rest of them over towards Ia uite-l cum stă pe scară, bă. L-a prins, mă! L-a prins pe Evostation. S-a luat revanșa aici. Bă, nu știu, am DBS-ul ăla de level 5. Pe ăla l-am făcut, ăla roșu cu hit effect. Trebuie să știi ce trebuie să fac. Trebuie să intru pe toate costumele, gen pe alea 2 sau 3 pe care le joc eu cel mai des, și să pun toate skin-urile noi, pentru că uite, pe unul am uitat să pun nu știu ce armă, pe unul că am unul fără kill message. Și trebuie să intru să le iau pe toate și să pun tot la toate skin-urile upgradabile. Că eu tot mai schimb costumele de la un meci la altul. Pe ăla l-am făcut și eu, pe ăla am făcut și eu DBS-ul ăla. Pe ăla l-am făcut și eu. Stai așa că iar mă ceartă cineva, așa, iar să vede capătul ăla de la... Major Pride playing over towards this western position of Rozok. I would say for their last angle of the day just drop. Bă, la mine jale cu materialele, frate, eu spray-uri mi-am cumpărat tot timpul, eu spray-uri mi-au tot timpul. De la Clan, de unde nimeresc, de la Royal Pass. Cred că și acum pot să mai cumpăr de la RP. Trebuie să cumpăr repede până nu se termină. Toate monedele alea eu mi-au numai spray-uri la final de sezon, tot. Aveam la un moment dat 1200 de spray-uri. N-aveam niciun material. The map, given how many circles we've had on the southwest side of this. However, it's still very open. We can go all the way up to Everest. We can go back over to Pachinki, potentially. There's still a lot of options, so not completely confirmed over to Quarry. Vampire, Primorsk. This is They know? right? They have had two back-to-back. Yeah, dă-l încoace. They are now almost neck Nu and iese? neck with Alpha 7. They are close enough to be a threat, especially to that third place. They currently sit 14 points behind MSJ, and that is very, very doable. When you're looking at the top of the tables, the gaps that exist, sure, they might look larger, but in terms of the performances that these teams can put up, volatility that they can sometimes show, it is so closable. As ne dăm și mie, frate, dai și mie niște materiale de aia. Gata? Sitting at 23 points, that's basically an impossible crossing. Ce problemă a făcut, mă? Ia, e verde și nu se vede. Nu se vede? Uite cum se vede. Am înțeles. Hai că se vede ce unde e. Îți dai seama că e bun de aruncat, că dacă mai ai pus o dată, iar faci la fel, nu? A luat tot așa rămâne, nu? Scoate. Bă, nu mai da, că miroase aici de... Dar nu mai poți să scoată, s-a băgat de tot! Aoleu, bravo! Bă, ești pe hol! A luat un spray de la mă de cameră. Acum asta pierd pe geam! South Korea, they'll be cheering hard for these two teams to make it in towards that top 3 and have să termine, scoate-l. Pune-l pe geam, nu știu, pe dormitor în bucătărie, unde vrei tu, pune-l pe geam și lasă-l acolo până să miroasă frumos afară. Couple of missteps here and there, but now they sit in second. Așa și eu, Robicule, vedeam top, dar uneori
They are already. Uite asta e, să dea cu el pe gen să miroasă frumos afară, ce naiba. A luat un spray de la de cameră și vârful ăla a intrat înăuntru. I wouldn't be too surprised to see that third place drop bubble drop that little bit lower because of the fact that we've got 6 teams all on super high scores here. No one's leading out super hard. Da, mă, s-a dus. It's really, really difficult. At this point, it is absolutely. Da, el singur dă cât un fâs, face păs și atât, la nu știu cât timp. Acum a dat de... Dacă te uiți la mine cum ieșea ăla după geam, dai seama, era un... Salut. We did not fall down early. There's been a... Da, domn și mie, te rog, un șervețel. Their playstyle very much relies on having 4 players. Where they can take these 2-2 splits, aggressive holds, și ieftin, 2 secunde băjeți. each other with off angles. I think Păi de asta mă că beau, dar nu beau pe totodată. Pe asta pot să iei, că am combinat eu. Am pus eu apă. Think about for Mir and Sejong, especially into the future, because it's something they're going to have to go with. They leverage the fact that Hoxie is such an aggressive and strong player on the team to be able to marshal a lot of those more aggressive trades when playing down on players. But yeah, it's becoming more and more of a thing here where the circle isn't as open as they'd like. In those mid games, they lose a player and suddenly a lot of their game plan falls away, and they have to fall back onto something that maybe they're not too comfortable with playing. It is interesting. It's kind of what we talked about with their major strengths, right? Was getting through that mid game, or you know, getting into the late games. Their late A game terminat înainte să nu scoată. They absolutely fixed that. They nailed the late games. Nu, el zicea prima dată să scopă geam, că am zis și eu să scopă geam, să-mi zice că dacă stai la bloc, toate-l pe scară. Lasă frumos, stai, n-ai. Gata! Era, dar asta e. Bă, haide mă, că prima parte bună. Acum Cups o să-și ia el, că e primul acolo, și Twist o să-și ia fight cu Lupsu. Și toate bune. Ce o să, bă, gura și farm, că degeaba și acolo e slab. Stai liniștit. First place for a long time. It's kind of amusing seeing them fall off like this. And I say it's a fall off, it really isn't. 157 points is massively respectable here. There's the current group stage data for Alpha 7. It's gone blink an eye, but 4.4 eliminations is definitely thing to keep your eyes on. Am intrat iar în melodia asta în cap, frate, mă, că până să mă balasă, m-am uitat la un TikTok și erau niște băiețași, mă rog, mai colorați un pic și aveau niște vaci în spate. Bă, dar vezi că aveau voce, bă, copilul ăla. Up towards this top side of the table and in with a running, but Vampires întrenazi, mă. Ai, bine, mă, înseamnă că tu, nu, Dani, cred că nu știu ce face. Opa! Oops, be careful, be careful. Vă știți bine înseamnă. Nu vă robiculici, de la lege, nu. Da, și eu codruț, băi, inevitabil, nu știu cum să zic. Îți intră în cap melodia asta, mă jur. Că tot promovează ăștia, n-ai văzut, la toate echipe de fotbal, de influencer, toate cele promovează melodia asta. Și să promovează și ei pe melodia asta. Somewhat of that gamble you take with a player where Vicențiu, mă, Vicențiu, zi, Vicențiu, te rog frumos. Games that could lead to losing a chicken dinner, but they could also lead to games that give you a huge amount of eliminations. And if it wasn't for him, some of those holds on that northern side just wouldn't have been possible because his nades and his shots getting those knocks were critical to them holding that compound. Hai să luăm și pe Robicu cu noi, frate. Trade-off you take with Nomi. He's such a fantastic player, such a fantastic face that sometimes you just have to take the good with the bad because ia să vedem altceva ce s-a întâmplat. 2 kill-uri s-au făcut, 2 kill-uri, unul în Inco și unul în Major Pride. Acolo că s-au luat ei. That's currently half of what the whole team from Alpha 7 is putting up per game on one player. Ne-a ajuns pe noi, frate. De fapt m-a ajuns pe mine dacă te pune să... Especially given the fact that we've got 6 teams competing at the very highest level, right? You talk about așa, s-a pus șubul ăla în iar pe birou în spate acolo, dar bine că nu mă deranjează acolo. Mă deranjează doar când vine partea asta în față și se pune pe mouse.
the fact is that they are also an incredible roster. It's just that Bă, hai că a everybody intrat else is bine. playing A intrat bine kind of Twist bites acolo. in a lot La of this biserică, stuff. squad There are house. obviously mistakes that Twisted Minds have been making, Bun, but bun, și everybody in this ieftin. lobby Aia is zic, phenomenal. tată. So the fact Aia that zic. put up those numbers in a lobby A, băieți ăștia se joacă de la, bă, is Meeting just 2. scary for the rest of the world. Joc de la. Absolutely. I think that you're right. Is that Twisted Minds is a great team. I-am zis They lui are Fury data being trecută de membru, a outclassed dispărut, a by dat some logout. events. And Te mai zic o dată, mai zic o dată, poate, zic și lui Robicu, poate și Robicu acolo combină un membru de la 10 a League. really difficult lobby to play in. Next Local did pop though, and we saw that Team Spirit had taken a lead out of say Jongsburg. They held themselves a 2-2 split. Și că uite, ca să nu zică, băi, da frate, dar cu ce ne ajuți? Uite că vă ajut cu link-ul, frate. Gata. Vă ajut și cu link-ul, să nu cumva să întâmpinați dificultăți în acest proces. A bit of a wild card, a weak link on Team Spirit, but he is Bă, de 10 lei, mă, 10 lei îi dai pe reliable players un sandwich, frate. Which is really nice to see. And it's nice as well having Kitsune and Matic together. Altul are numai cash, am înțeles, mă, bă, oameni care stau cu cash-ul, frate, el, Țancă, Uraganul, de ăștia, de la PlayStation, n-au păcat. Anaf, de alea. Greu, frate. Maybe we'll see that from a couple of our teams here too, but Da, vezi, bagă UG și Beril, dar nu bagă 10 lei pentru. Nu mai zicem, bă, frate, nimic, bă, nu mai zicem nimic, tăcem din gură. Taci, ați înțeles, voi. Nomi obviously having a couple of off games, but Effect was there to pick up the pieces and has been going blow for blow with Nomi. Oh, fight între BTR și Vampires, Stone l-am văzut acolo, dat knock. Vampires-ul care stă binișor. Binișor, BTR-ul are oarecum locul calificat. They have deserved this spot, but when you talk about team spirit, un covrig dau 4 euro. Doamne, pe vezi, mă, vezi? Un covrig, mă, nici un covrig nu-i membru aici, mă. E mai ieftin. Mai scump covrigul ăla decât membru la mine aici, de bun. Mai zic ceva? Nu mai zic, mă, frate, mă, nu mai zic nimic, mă. Și tot noi, bă, dar de ce nu mai merge, frate? De ce nu mai merge, mă? Că nu ți-ai membru la mine, frate, de-aia nu mai merge nimic bine în țara asta. Sau un jabar frumos. O, s-a avansat un pic, s-a avansat, a venit DORIIN în casa asta din față și toți trei sunt la biserică. E bun, momentan Inco sunt aceiași șansuri, dar sunt 3. Știu că Inco sunt în 3, au squad, dacă ne uităm bine, aveau squad și la casa aia din full open acolo, de sub dealul de la Pocinchi. Uite, bă, că a scăpat Aizi, mă. Look at that shift, and AZ, well, he's going to be known now. The hard shift up to the northeast. We're going northwest to Pachinko. Pula, ce zonă, băi! Fiți atenți acum, mânca v-aș gura voastră de nu. E mare comeback din partea celor din Twist. Meciul ăsta mare comeback. E win cu 10 kill-uri meciul ăsta. Și ne... Paulă, măi, mamă. Oh, DX-ul e ca în rupe DX-ul pe Bigitron. Hai că a răspuns și Bigitronul cu un knock. Cu 2 knock-uri a răspuns Bigitronul. Și uite cum vine MSG-ul, third party. Uite MSG-ul, un third party, corect. Gata, out. BTR out, rămâne DX-ul acum. Să bate și MSG-ul cu DX-ul și după aia mai vine cu squad la third party, că așa se poartă, frate, nu numai ai noștri. Aia zic, mă, tată, mă, aia zic. One elimination found. They are on 169, which gives MSJ, DRX, Alpha 7, Vampire. Goodness me, that list is long. A chance to jump. Ce zonă bună. Ce zonă bună pentru băieții noștri. Dar dacă cineva... Oh, stai că începe push-ul. E push de la Vampires. Push de la Vampires peste MSJ. Ce timing. Nozi dat knock, tot Nick dat knock și el. Și Vampires rămâne 2 playeri, MSJ-ul rămâne 2v2, un fight 2v2 acum, 2v1. 2v1 chiar. Hai să-l vedem pe Schweppes, are un S12k, dar are... Bun! Și rămâne 1v1. 1v1 acum și a venit și cei din DX din spate.
Oh no. A venit și DX-ul din spate. The crash was looking good. MSJ looking Și a damage mult din spate, și a damage mult din spate. Steps out, but there's danger in the fields. Și MSJ-ul eliminat. Eliminat MSJ-ul și Vampires eliminat imediat. Eliminat imediat și Vampires-ul. DX-ul rămâne în 2 playeri. Ce înseamnă timing-ul aici? Să vedem acum cine e aici. Ora care trece în rotație și dă push acum în bro. Bun drop shot-ul ăsta, bun drop shot-ul, dar și-a luat și el knock. Rămâne Rig aici în viață, rămâne Rig într-un singur player. Băi, băiatule, câte fight-uri aici. It's so strange that Harame Bro have such an impact on so many important fights, but they're in 13th place playing. It's odd, but here we are. Și ceva corect, ce mi se pare corect, un third party de la Alpha 7. Major Pride eliminat, MSJ eliminat, exact echipele care erau în spatele lor acolo. Team Spirit-ul știi cum e. Hai să vedem băieți ce se întâmplă, hai să lăsăm să bată un pic și intervenim și noi la final intervenim. Au făcut meciul trecut, meciul vieților cu 15 kg acolo, 20 de puncte pe meci, unde și-au asigurat. Dar e bine că Hora e eliminată, bro, o să fie eliminat și noi luăm win, și trecem peste echipele astea care sunt acolo de egalitate cu noi. Vedem acum în același timp fight între DRX și Loops, care și-au dat două nocuri am văzut acolo la Loops. Da, și acum văd că și în DRX sunt două nocuri. E bine. Ia nade ăsta, perfect. Și aici elimină Alpha 7-ul concurența, elimină și Bro și Hora care erau acolo și continuă fight-ul între Team Spirit și DRX. Pușează și DRX-ul eliminat. DRX-ul eliminat, 2 kill-uri corecte pentru Team Spirit. S-a început așa lejer. Băieții ăștia curăță, ei Alpha 7-ul și Team Spirit-ul curăță ce lasă murdar băieți în spate. Să vedem acum third party-ul ăsta pe care, dar nu prea o să fie greu dacă Alpha 7 nu vor să dea push aici unde e DMR-ul. Încă nu se grăbesc, încă nu or să dea, că nu o să închidă zona. Nu o să închidă zona pentru că mai e squad-ul ăsta jos la case, mai e Zeus-ul jos la case și aici, bun split. Bun split-ul ăsta. Hai să vedem noi cu RSG-ul, ăștia sunt free kills pentru noi, TS-ul se duce cu stânga, e ok. Bă, vezi că acum Scarixule, ce o să face numai poți de aia, frate, cu bicepsul, ți-a locul, fii atent că mi-a venit șobolanul ăsta de pisică și stă pe cablu, mă. Băi, ia dă-te tu așa. Stă ca lumea camera asta, lasă pisica mea. Hai mă că mai bine. Nu știam eu, bă, dar de ce mă s-a mutat camera aia? De ce e mă bucata aia de perete așa nu mai e green screen? Păi, șoare cu ăsta? A, te-ai speriat cu metre? Stătea pe cablu, mă, stătea pe cablu, n-avea nicio durere. Și pușează Inco, frate, la DX. Pușează Inco la DX acum, avem fight 3v2. A, s-a retras DX un hală. Ce au zis? Bă, nu acu. Uite-l pe Hora, ce frumos între betoanele alea acolo. But there is always that option for them to just try and move in on that and continue their sweep, but they can get rid of team spirit. Deci mie tricoul ăsta, ca pe gard, cum stau hainele pe ceos după ce face sală. Și asta tricoul ăsta pe mine să mor. I mean, neither team wants this fight particularly, but historically towards this side of the map on the west, these two teams on either. Da, mă, da, le vine, te zic, bă, de ce nu ziceți mă primul? Right. Tata, am scos și microfonul din cadru, am scos tot. As a two-man, you're likely to get shut down later on, and they know that squad on the other side, vice versa. E acum Zeus-ul... Băi, așa are și ăsta, mă gândeam că l-a lăsat fără mașină, frate, dar are și Eren un buggy cu care să plece. Salut, bă, și pe Ionut, salutare Ionut, salut. Avem echipă românească, băi, n-avem, îl avem pe DORIIN în Twist, atât. Care din păcate sunt pe ultimul loc, dar... Oh, și vedem acum fight între Twist și RSG. Pușează RSG-ul cu 2 player foarte aproape. Pregătesc băieții nade-uri, pregătește și DORIIN și Cubs nade. Bun, primul nade al lui DORIIN. Bă, GZ. Hai să vedem și următoarele nade-uri. V-am zis că sunt free kills astea pentru băieți.
RSG-ul aici trebuie să fie eliminat. Trebuie neapărat trebuie să scoatem squadul ăsta. Și avem șansă, mă, avem o șansă la un meci foarte bun. Bun așa pe final, dar măcar de moral acum pe... Bun, nade-ul ăla, puțin cam în spate, încă pregătesc băieții nade-uri, aici, nu se lasă. Bun, s-a eliminat primul kill acolo, primul knock de fapt, primul player care era knock s-a și confirmat. E nevoie de puțină comunicare aici, mai sunt 13 secunde și pleacă zona. Damage s-a dat damage puternic, acolo ar putea pleca într-un third party. Trebuie să aibă grijă la ăla, la God, care e în spate acolo, Overwatch. Tot iau info, dar trebuie să grăbească un pic, trebuie să grăbească pasul pentru că au apucat să-și bage heal. Hai că cineva s-a uitat acolo după God în spate. Bun, bă, dar ăsta nu vrea să moară, mă, bă, ăsta chiar nu vrea să moară, mamă, și freaky 1 HP. E nasol, că uite, în momentele astea când ei tatonează așa pot să le pună alții probleme. Ooooooo. Bine, Cubs! Bine! 2 knocuri s-au dat aici și Cubs le confirmă. God, hai că nu se uită God aici pe ei. Trebuie să-și facă intrarea în zonă. Bun, mă, băjezi, mă, bravo, să dă și revive acolo și au timp, sper, să-și ia și zona. S-au băgat Zeus în față, mă. Au băgat Zeus în fața lor acolo. Și-au dau 2 knocuri acum Tuisu. Cred că l-a dat knock pe ăla care dădea revive. Bravo, mă, bravo, Gadule. Te pup. Tu ești. Hai că își dau revive acum, băieții. Au timp să-și dea revive acum. Bun, mă, salutare Sorin, salut. Perfect, ce-a făcut nebunul ăsta. Aceea chiar ne-a ajutat mult, că l-a făcut pe Maniac să se retragă. Da, aici trebuie să-și dea smoke-uri neapărat, ca să poată să elimine pe ăsta din RSG. Că dacă ăsta mai face o mișcare, s-ar putea să ne scoată și nouă un player cu knock finish. Ia să vedem, are unde se intră ăsta. Ia atent că se duce cu dreapta, să caute să mai confirme unul. Aici partea bună că sunt prinși, de fapt nu prea au în ce să fie prins la jumătate Zeus-ul, că Alpha 7 nu sunt pe partea asta, Team Spirit-ul încă e pe... Uite-l pe God! Hai, mă, ai fost aproape, bravo frate, ai fost aproape. Și s-a dus DORIIN, fii atent că pușează ai noștri pe dreapta. Fii atent ce timing au prins și ai noștri acum. Hai să-l vedem, pușează pe Rita, îl scoate pe Rita, iau-te-l, plimbă-l pe capotă puțin DORIINe, du-l în lobby, bravo bă. Bun, third party, ăsta și ar putea să vină Alpha 7, acum third party, uite cum pleacă cu nade-uri. Bă, frumos, până aici a fost frumos. That's not acceptable in these games. Zeus does go down in the process. Alpha 7 though, I knew as soon as the spike started breaking out that we would see smokes coming through from Alpha 7. Bun și ieftin. Hai să urle la third party, tati. Hai. Îmi place de voi. TSU trebuie să dea third party Team Spirit aici. Trebuie să le vină în spate la Alpha 7. Bun, hai cu smoke-uri, ceva twist-ule, că aveți de lutat pe Zeus, că Zeus-ul nu prea au folosit utilități. Uite bă, nade-urile alea, mă, foai de capul meu, duceți-vă în spate. DORIIN fentează nade-ul ăla, așa tot. Între 2 nade-uri l-a prins, bă, marș, mă. Du-vă, bă, dracu de aici. Nu, bă, nu sta, mă, cupsule, bă, jumătate de oră în pic, să moară, mă, ai făcut un pic, ai tras, te retragi, mă. Nu stai 5 ani, că ei sunt proști, mă, ăștia sunt proști, mă. Bă, dar e a 5-a oară când îl văd pe cups așa, bă, și nu-i singurul. Trage până când nu mai știe să mai... Nu mai respiră cât trage, ești nebun? Dar ăia nu fac prefire, ăla când te aud că tragi, nu crezi că pun și ei ținta pe tine și trag înapoi? Nu ești în training, bro.
Doamne, lasă-o bă încolo. Au băgat neidurile alea de i-au zăpăcit, mă, frate, mă. Bă, era frumos, mă. Bă, mă jur că era bun rău, mă. Ai dracu TS-ul. Bă, n-au vrut, mă, ei să pușeze, mă. N-au vrut, mă. Bă, mă jur, bă, că n-a jucat nimic cups. Față de cum juca înainte, cups, acum, bă, pământ. Pământ. DORIIN de nu i-a cărat DORIIN și în PMSL Final și acum deci să dea naiba. Bă, deci mă așteptam, mamă, cups din Pittsburgh Nice, unde era acolo zeu, bătea la toți. Acum nimic, să mor dacă te mint. Nimic, n-ai văzut, nu o să facem cu atâta, bă, e logic, nu faci prefire, bă, 3 ore. Au, TTS-ul minus 1. Lejer, mă, mortale, mă, era lejer, mă. Mamă, minus încă unul din Team Spirit. Era bine, mă, dacă apucau să se retragă acolo, dacă apucau să se retragă, nu știu de ce au pierdut atâta timp. There is always that worry with so many teams around the corner. Oh, dar și nou mi l-a prins pe Rev aici. Și nou mi l-a prins. Minus 1 și la Alpha 7, 12 kill-uri, băi! Când v-am zis, băi, stați un pic, mă, că Alpha 7 nu revine și ei. Revine și ei. Nu, cu 4 pentru TS. Bă, dar mă, frate, când auzeai de Cups, Lord, Freak, lasă-mă că nu poate să dea vina nimeni pe bă, că IGL a fost, că DORIIN, că nu știu ce, că n-au avut ei probleme de... N-a tras DORIIN în locul lor, că dacă trăgea DORIIN în locul la toți să fie 4 de DORIIN, să dea naibe de nu... Ești nebun la cap. Dar au jucat ei prost, au jucat foarte prost, nu așa. Hunkered down. Carrillo might spot it. He's the only player that could really do anything about it. I think he's going to get vision on this. He might just l-a văzut pe Sky. Finally, the snake has been removed. Oh, dar vezi că ți-ai nade aici, șefule. And now it's the Xavier with 2. 13 elims, put up 15, you get a 25-point match. And for Alpha 7, this is a great result. Bă, nu știu care Ruby cu ei. Eu personal, momentan, nu știu care. The question is, where will they fall in that top 3? Grillen, up close and personal, Xavier. 2 players remaining with Levi's as well. It's a 3v2. Oh, bine! Bine, mă, lejer de vară, așa. Opa, gata. Win, Alpha 7, tate. Și fii atent câte kill-uri, bă! Fii atent ce s-au lansat. Fii atent ce s-a lansat Alpha 7-ul cu win-ul ăsta, bă! Bă, băiatule, ce s-a lansat Alpha 7-ul cu meciul ăsta, ești sănătos. Bravo, mă, băieți, bă. Oh, nice. Uite, mă, stai, mă, să mai dăm o dată înapoi, mă, frate, la fight-ul ăla, că parcă pare ireal, mă. Stai așa, că aici ai noștri au pușat perfect. Uite, l-a luat DORIIN pe ăsta pe capotă, i-a făcut o leacă de... Bun. Aici toate bune. Aici toate bune. Dar au început ăștia, uite, au început să arunce nade-uri. DORIIN era 1 HP, Freak era 30 HP, ăsta 5. Nade aici, nade aici, fii atent. Dar bă, dar le-au dat calculate rău să dea dracu. Uite așa al dracu nade, mă, a sărit, bă. Când e Guinea 1, mă, când e Guinea 1, uite și tu, s-a lovit nade-ul aici. Din tot câmpul ăsta cât e, bă, s-a lovit al dracu nade aici și a sărit fix lângă el. Bă, nu putea să bubuie lângă mașină, în fața mașinii, să-l oprească în roată, în ceva, să sară mașina asta. Nu, frate, s-a oprit acolo și a sărit fix pe el. Că dacă era numai un ochi, era DORIIN, mai era cum era. Ăsta își băga first, tu apuca să tragă după ei. Când Dumnezeu nu-i român, nu-i român. Și totuși a mai avut o șansă. Vezi că s-au apropiat ăștia. S-au ăștia și a mai fost o șansă acolo de... S-a dat revive-ul. Freak și-a băgat heal aici și s-a pus pe burtă. Dacă se retrăgea Freak, nu era bine. Kitsune has been scouting down on the south side for a long time. Potential that they crash there. A big nade to open things up from a Grelin. Uite nade-ul ăsta, uite nade-ul ăsta, uite nade-ul ăsta. Bum, bum. He's not going to survive this bombardment. Hai că a scăpat aici, Freak. There it goes. McGrelin gets the flash. Freak almost goes down too. Lord is super low on the backlines. Uite, bă, nu există. Deci nu există să faci așa ceva.
Nu există, uitați-vă ce e. Flash Freak almost goes down too. Deci, Cups trăgea după 1, da? S-a băgat după copac, nu mai are vizibilitate nimic. A doua oară când pui scopul și mai ales în viteza aia, nu mai pui scopul la fix. Și e clar că și ăștia vor să tragă înapoi. Uite și tu, a pus picul. Până a pus picul, uite cum a început să sară damage-ul din el. E clar că ăla te așteaptă, că știe că tu faci prefire în continuare. Și e pa. Uite poziție ce a pierdut Cups aici. Uite poziție ce a pierdut. Că el dacă stătea aici, dacă el stătea aici și nu trăgea acum, maxim să-și fi la knock de la mafiosul cu nade-ul. Maxim. Dar în schimb, putea să mai tragă și el un pic stânga-dreapta, să mai facă o ceva. Așa l-a lăsat pe lor, singur Freak. Deci bătut de carry și aia a fost. Dar nu o să faci așa ceva, bă, nu o să faci așa ceva. Speaking of other squads, that was gonna be MSJ, dude, man. Sejong just said yoink to Xavier right when they went on the push to BTR, and I was like, oh my gosh, yeah. Like, nu, ăsta e meciul 3, ăsta e meciul 3 a fost. Urmează meciul 4, 5 și 6. Dacă era win, bă, meciul ăsta. Cum ar fi fost, bă, să fie win meciul ăsta? Cum ar fi fost, că era demențial, era demențial meciul. Jur. Huge game for Xavier, especially considering where they're on the leaderboard. I mean, Xavier looked a little bit sad after that game, like, man. Meciul ăsta a fost mai bun, meciul ăsta a fost mai bun. A fost un pic mai bun față de... When I initially thought they would go down on the first breach of BTR, but they survived. Oh, mamă, să faci win cu 15, frate, în ultimele meciuri. Vai, low. Vă rog frumos, cine-i pe locul 3? Cine-i pe locul 3 aici? Faceți o poză că nu vă mai întâlnesc cu așa ceva. Bă, băiatule, bă. Vine și de X, vine și de X. Nu contează că nu fac încă punct de problema că, uite, a făcut noi 8, a făcut și Hora 7, care erau în fața noastră. Deci... degeaba, de asta zic, mai fac și alții. Kitsune scouting the compound of Inca and Xavier while the three of the players were north looking at Alpha 7 fighting Twisted Minds, and they need to make nu vreau să aud așa ceva, bă. Nu sunt rău, nu sunt rău. Bă, mai facem și noi un haz de necaz, frate, mai facem o glumă, că nu putem să fim numai serioși. Mi-ar fi plăcut să fac glume și despre faptul că, ia uite, bă, ce bine stăm noi în top 3 aici. Dar... Yeah, absolutely. And that's the thing is that, you know, it kind of puts a little question mark on for me because, you know, when you look at Team Spirit, they're in first place, right? So I think a lot of that hesitation was just caused by where they're at on the leaderboards. Because at a certain time, you got to realize, like, hey, you know what? We got a good lead. We just need points on the board, you know? So instead of playing their... Pe Vicențule, hai că poate mă auzi aici, că Melene să scriu. Pe mai... Vezi că s-a apropiat Alpha 7-ul. Vezi că s-a apropiat Alpha 7-ul, ești nebun la cap? Mamă, de unde erau? De unde erau? Și acum știi cum e Alpha 7-ul la locul 1 acolo, bate la ușă, băieți? E cineva acasă? Vezi că am venit și noi, stai și noi în trecere. Și Alpha 7-ul era pe 7, 8, 6, 5, pe acolo să băteau. Bum! Au bubuit un win de ăsta cu 15 kill-uri. Bă, a fost win-ul ăsta? Băi, vă dați seama că a urcat Alpha 7-ul de la 100... Stai așa, un calcul scurt. 153, 140... De la 148 de puncte, frate. DORIIN tot puși pe 100 de euro. E posibil să fie cea mai mare... nu știu cum, cea mai mare amăgire, frate, cea mai mare amăgire, că nu o să mai prindă top 11. Au 63 de puncte, diferența ar fi de 37 în momentul de față. Bă, deci dacă era win, mă, dacă era win, 30 de puncte în 3 meciuri, altfel sunau, așa, 30 de puncte, 40 de puncte de fapt.
Eu alea că How mai... about 15, right? Bă, That's all ce it mă takes. enervează ăsta cu retrasul lui, bă. Like, we're seeing teams put up Doamne, decent ce games, prostie, easy mă, că s-a elimination, retras el, mă, but frate. we're S-a seeing retras squad din that marea wins lui is carieră. just Lasă blowing dracu retrasul everybody out tău, of du. the water with Bă, the bune că crazy, ai crazy potențial. Ia games. pune And mâna that's și what's joacă taken up acolo the că leaderboard so much. pierzi So, like, timp. I mean, Te still, duci, ieși tu if cu băieții afară MSJ 2, do 3, it, 5 zile o DRX săptămână, do te it, plictisești și even vii înapoi și Vampire, zici if they go ahead and fa, mă, get nu mai that trag done la here, fel, nu mai which I mergi, think oare de Vampire ce, still oare... needs to be Pune mâna și taking joacă-te games acolo, in lasă nine, treaba, right? prostiile astea cu The ieșit, că conversation- ai tot timp. Okay, well, See that right there? I thought 7 was not on a desk, but he's still here. See that right there? All right. It's gonna be a problem, guys. It's gonna be a problem because you know what? I think that second place curse is over, baby. These guys are clutching it up. El s-a lăsat înainte să se on the apuce leaderboard, just to Scarix. look back at the bottom of the table. S-a really apuce quickly. So înainte, Zeus is at 103 points in 8th place. înainte să se apuce ca lumea de Zeus is treabă. ninth at 103, and then it's 101, then it's 100. So right now, if Horror could have, or Cosminel, îți dai seama că aș zice, băi, să te audă Dumnezeu, îți dai seama? being potentially knocked out. But that game is still continuing to, I think, Bam! in Ce-a that venit și small asta. bubble. But towards the top, you know, MSJ, they have struggled today. Easily, obviously, their worst day so far. Bă, eu îl vedeam What do la you think PMGC. necessarily Max is kind of going wrong Îl for them? vedeam Is cu this niște team kind of picuri figuring de alea, out cu the niște style that they're spray-uri. running and being able to counter it? Să-l Or învețe is pe it for cups, them, or să what tragă acolo. I feel like teams are able to get Că al sense tău a lot doar că faster 1-9... throughout. Bă, da, Running 1-9 escapes, e especially mult to mai those ok. central positions, E once mult mai again, ok by 1-9. E Deep și Saving mai is bun gonna la get full consum back și nu e atât de problematic cum e ăsta. Știu că e 1-9 105k, nu? Ia-l, că merge, e ok. Yes. Teams know, oh, the good position. MSJ is going to send it in. Da, nu vrei să ți-l vând palme? Nu-ți face fratele tău un preț frumos. Facem un business amândoi aici. And so far, these central positions have been the game-winning spot a lot of the time. So MSJ, unfortunately, the strat is just not quite working as much as it used to. Uite, vă dați seama că la aia ceasul acum e 9 jumate? Că la... De asta zice, bă, de ce dracu începe la noi la ora asta la 12? Sau 1, cât naiba e? La ăștia e 9 jumate deja la al treilea meci. 4-le. Nu știu, frate, depinde, ne auzim acolo, depinde cât vrei să dai, cu cât vrei tu să dai, mai pun eu o leacă peste și... și a să face business-ul. Băi, Robicule, n-am văzut în 3 zile jumate, n-am văzut meci cu 10 plus și tu vrei acum, e nebun și tu, mă. Nu știu, am ajuns, bă, să nu mai... Bă, dacă eram aproape, să zic vreo 15 puncte, hai 20 de puncte în 3 meciuri, mergea, că ziceam că, bă, hai că 15 puncte, hai că meciul ăsta 10, meciul următor fac. Așa că mai sunt 40 de puncte, frate, ce, Doamne iartă. Da, un win i-ar salva. Nici ăla. Păi și dacă e locul 2 Albert cu 5 kg, asta ar însemna 11 puncte. Ba da, 11 puncte. Ceea ce e fix nimic. E fix nimic pentru ce aveai nevoie. Băi, da, asta, da. Chiupecos! Da, un Samsar trebuia să fie, bă, furii, bă, Samsar. Bă, mașina e ca lumea, frate. Ce vrei, mă, evacuare, perne de aer, îți dau suspensia veche, îți dau evacuarea veche. Ca să nu zici că așa. Ce problemă, singura problemă, ți-ai tu o navigație. M-am enervat că n-am mai mers a mea și am dat un punct și s-a desprins display-ul la navigație. Dar rest... Bă, dar hai bă, Royale, jucăm, că acum fac și eu cum a zis ăsta. Hai băgăm un scrimaj, sau dacă nu un scrimaj, băgăm un ultimate arena de asta, într-o echipă de asta, forță. Numai de... Nu pot să... Nu legende retrase și de mult apuse. De speranțe, bă, e echipa speranțelor, frate, că ne-am fost născut talent și am murit speranță. El are gol, de adevărat, bă. Oh, salut, bă, Revo. Ce faci, frate? Avem și noi de la mă? N-avem.
before this match, actually now after this match, you guys are actually 11 points away from that top. Luați voi. At the end of the day, do you guys think you can make it to that top? Belene, frate, până deschid, până conectez telefonul, până... Espero que sim. Se for da vontade de Deus, eu acho que a gente termina na primeira posição. Poate facem de seară niște goluri și de-astea. Sau poate îi băgăm un screen, frate. Mas a gente tá buscando melhorar e se Deus Royal, îl luăm pe Cele, Scarix, fii atent numai I cu... hope so. God willing, we will make it there. We didn't start so good as we wish, but I think we're gonna make it to top 3 and Eu we'll nu make știu it de all unde, the way. luați voi, băi, Scarix. I mean, well, as Royal, I just luați said, voi, after că that habar performance, nu mai you am guys ce are în just Discord. 11 points away from being able to get to that Da, first nu mai am place. Discord, nu Now, am coming niciodată. into this group, coming into this PMGC, a lot of people thought that you Bă, guys cine were se just gonna pricepe, have it mă? easy. Everybody Cine se had pricepe? you Furii, te to pricep be să the ne top ieși nou un three. screen, Did that frate. put any extra pressure Vreau on să you joc guys cu to băieții ăștia, unde să mă iei? Vocês iam estar no top 3, né? Isso deu pressão pra vocês? Mamă, vreau să râd oleacă, frate, vreau să râd oleacă, n-am mai dat un screen de anul trecut. Deci de când m-am lăsat, după anul trecut, nu mai știu. Un an și ceva. E a gente tá buscando melhorar. A gente sempre quer estar entre o top 3, quer sempre buscar ser campeão. E a gente não tá mai am trabalhando deloc, pra né, que isso aconteça, e se Deus quiser vai acontecer. I don't think so. We always work really hard. We're always gunning for the top, working for the top 3, and we've been working for it. And I think Da, pe știu că Ceaus mai mult manager a fost decât jucător. Well, hopefully you guys will be able to. Obrigado, parceiro. Because right now, it's very unpredictable. Back to you guys. Mamă. Nu contează, mă, bă, furii. Scrim să fie, bă. Un scrim să fie. Nu trebuie... I mean, Alpha 7 just trying to keep it cu interesting, ce right? să They're just vorbesc, trying mă, to keep us să on nu our scrim în toes and seara keep our asta. predictions in a rough spot because my predictions are still not looking too great. I only had one of the teams at the moment in top 3 to make it through. But we still have 3 matches left to go. But more importantly, Max, we have our final Aaron Guild to come up. And we know how Alpha 7 can play on Miramar here. So I'm getting a little bit worried for some of these teams if they want to catch up. Yeah, I know we're talking about South Korea a lot. Facem rost, mă, băi, jucăm. Dar stai să facem rost de scrim. Stai să mă gândesc cui să dau... Locul has been their big battleground where they get a big majority of their points, and as of today, that's not been really the Uite, mă, gata, face Scarix rost, mă, că el mai are acolo combinații jucători, oameni, de-aia, manageri. Dacă nu, poate face furii. Parcă vezi că ne înscrie la 3 scrim-uri și nu jucăm niciun. Da, bă, ceau Sane, frate, da, jucăm. Or maybe Dă-l scout, dracu de meeting. you know, perhaps that maybe could be- look before pushing. maybe, you know, I mean, because it's getting so tough here. Ia, să-mi dați ad, să intrați pe joc și să-mi dați ad aici. You know, they are not performing, and you 5-2. have Stai că pot să fac așa. Nuts, Haide. Vampire on the climb as well. You know, DRX still quiet with only a few matches left to go. Man, it's going to come down to we need to see a pop-off match. We really do. I think if you're MSJ, you're Stai că going trebuie să to mă need to încălzesc, hunt stai down că that chicken conectez dinner. But at the telefonul, same trebuie să mă time, I see încălzesc where you're deja. coming from because it's like, man, the strategy that we were Nu o să working mai in poate, the beginning, frate. it's not working right now. Nu o să mai poate. Gata, mă, că dacă o ținem pe așa, că bă, nu, că cândva o să facem, cândva o să ne apucăm de treabă de alea, nu, frate, schimbarea trebuie să fie în noi, de acu. When it comes to adaptation, De acu trebuie să fie MSJ schimbarea. needs to show that they can do it. Asta e că trebuie să pornești și aplicația asta. Spirit looking at Alpha 7 being the main enemies, quote unquote, of Miran, Sejong, and DRX. Major Pride are still getting a few eliminations here and there every single match, so they are just lingering in the top 3, going in and out of it. So Ia uite, se duce și la sală ăsta, mă. things keep going their Dar way. tu la cât te duce la sală, frate? La 11? Nomi still up there, and of course with how the games have gone so far for Team Spirit Hardrix, I'm not too surprised. Nu știu cât o dura, nu știu cât o dura meciul la ăștia. Is still in the conversation for Zeus. Clearly one of the new bloods in this group that has been completely impressing us. So Bă, Zeus, stai, mă, again, că I'm happy to see in the next eram pe deal, so how silențios. are Zeus going to perform, because this as their Trebuie first să... global event is truly impressive. I love it. Am. I love it. 8th place right now. I mean, you got to be happy with that for sure. Good luck in the survival stage. I will say that, you know. And speaking of survival stage, Jason, Gata. we got to talk about those teams at the Hai să bottom, dau right? asta We got to talk jos. about those teams that are going to be able to try. Ca să and vedeți și win. voi ecranul până începe meciul următor. When it comes to Aura, 20-point difference between Ce părere aveți, băieți? Cer și eu scuze la... chicken dinner in this next game. If they don't get it, it's over. Îmi cer și eu scuze la costumul și lobby-ul ăsta. No,
I don't think Și la căluțul I don't ăsta. think next game need a chicken dinner. I think you just need to have some consistent points coming in enough to obviously catch up to Inco and surpass them. The problem Dă-i is that tat, goalpost is going to rupe-l. continue to move whenever Inco does well. Da, mamă, bă, nu, lasă, știi de ce nu dau acum? Vă zic sincer, știi de ce nu dau acum? Că n-am niciun wow, n-am niciun wow și să le iau să le testez acum. Ce ai, mă? It's going to be that much more difficult. Yeah, how many points do you think you want to see? I mean, there's 3 matches left, 20 points. I don't know, I want to see like anywhere between 7 to 10. Mamă, fără... Bă, de ce n-am ghiozdan, bă? Minimum this game, and that's Eu nu pot să mă joc fără ghiozdan, frate. Inco just does nothing, you know. So that, well, it's not just that, because it's Inco, BTR, and Loops. So if Bă, da, one uite of că those e 3 pus. teams does nothing, then it makes it a lot easier. We'll Ce find out dracu? exactly what's going to happen in just a few. But once again about the phone, you guys might be looking, what are they using? What's this device? Well, if you think back to PMWC, Ce naiba, mă? you know it's the Infinite. Eu aud că am lăsat și jocul să se audă. Bă, de ce nu se vede, mă, ghiozdanul? With his 120 FPS. That FPS couldn't save you though when it came. What is this, bro? What is this? Mamă, dar fără degetare e praf. Fără degetare nu poți să mă miști, bă. Nu patinează deloc degetele pe ecran. First blood. Nu știu, mie îmi place angle-ul ăla. Mamă, nu pot să mă joc bă, fără degetare. And you were right next to 7, and 7 must have eaten something a little bit risky that night because smoke and make it happen here, man. This is crazy. Alpha 7 is on the lead, man. This is gonna get crazy this last time. Now you said 8. Right? I'm gonna ask you this, man. Cover me. Vampires. How many points do you need to see from them if they want to make it to the top 3? Ei, dar până când, frate? Dar până când? Bă, dar de ce n-am mă ghiozdan? Bă, eu sunt așa nu cred. Arde-l, tată. Mai era ăsta în dreapta, mă. Dăm, frate, de seară ne batem, de seară ne batem. Ia stai. Ia uite unde sunt. Ia pe fraier. Băi! Ce dracu se mișcă ăsta? real talk. I'm gonna agree with you. Go ahead. Oh, okay. Oh, no, no. We can. Bă, câine, toți gura mătii, campezi prostule și te de me. I think that Vampire needed in this game. I mean, because these other De unde dă, mă? Uite-l ce bă campeză prostul! Close to being comfortable to make it. Chicken dinner do they go for? Or is it time? Na, dă-te în sânge, deci. One of the pride. What they need is kind of insane. What was it, like 23 I said before? You have 23 points. Hey, măta. Try to stop their momentum because as Max said, Max, they're going to consistently get eliminations here in these next matches that you almost have to if you want to catch Major Pride. Jason, why did you bring up pod drops? You know Bă, tu cu mine îți încerci, mă, cu picuri de-astea, săracre. Na, drop shot, prostule. Sigur campează unul pe aici. Sau pe casă să... Ce ai făcut cu metri? Ai murit? They want to pick up some of the positions they're in, steal some away some of the vehicles. I think you just have to sacrifice that. The fact of maintaining free
BTR heading over towards Robert. John heading over towards. Cum n-a murit, mă, ăla sau a murit el? And Dumwerte again heading towards Savannah, giving up on another Moyo drop now. Doamne. Split in half. Am. Ai protecție, dar și eu n-am dat un glonț pe el. Oh, this is a treat. We're going to be going all the way down south. Quite fast road. Major Pride already landing. Watch out! Am dat și pe mine. Eee, bă, dar e frumos? Asta n-ai bine. Yeah, I mean, fair enough to him. This is quite far down towards Sezonul. Okay, let's go, boys. Let's go. Let's win this game. They've got all the match covered. Cover me! Come on. Let's push. On Sosnovka. Uite-l dracu unde stătea, am crezut că s-a dus după... Come on. One more. Cum mor de asta? Bă, uite-l dracu, bă, ce oameni, mă. Măcar să arunc nade-ul ăla, că acolo... N-am scos niciunul. Cât damage am dat lui prost? 118. Ne bat, bă, fii atent că luăm bătaie. Am la bătaie. Earlier on, they've moved Nadeti to scout that bridge super early. I like this from DXavier. They're going to know a lot more about the lay of the land. They may have heard that fighting on the far side of the bridge as well. Ha, ne bă, băiatule, bă. Yeah, which is important. It's really important to have especially cross map essentially towards Sosnovka across that bridge. You need to know what's going on. If both these teams are diminished, it's unlikely that they're going for a bridge hold. It's much harder to have that bridge hold come through when you are just 3 players. Twisted Minds on our screens. Over towards Milta. Yeah, 15th place. Mamă, dar să vezi de seară, mamă, numai TDM-uri și wow-uri bag până la 9. De la 8 jumate la 9, numai TDM-uri. That 20 point gap feels like a Opa, vedem fight acum. Ei, alo. Not so much so at the top of the așa că aveam bara de jos. Deci nu e calitatea pe linie 440. Dăm play best people. Băi, Rareș, ai grijă cum vorbești, frate, că eu m-am născut pregătit. Nu știu cum să zic. Hai. Bă, lasă-le dracu de scrim-uri că la un nou open, eu te bă, ăștia au venit cu mașina pe apă. Și nu l-a scos, mă, pe Dorin, mă, bă, vezi că ai noștri au un kill, frate. Nu știu pe cine, că-s mai mulți eliminați, dar... Hai, mă, să mă definitiv pe joc. You have to have got a jump to go into that one. It would have been much easier to just bring a boat with you, but... L-a băgat pe Rob iar, mă? Da, mă, că n-am apucat să văd, frate, gata, îmi cer eu scuze. Las telefonul. Max is currently going wild in our group chat as well. He thinks that they jumped off docks onto the boat. This may be something that they've practiced. You've got to remember that, Blank. This is a standard rotate. Trebuie să mă interesez neapărat, mâine dau telefoane la alea și... This is their standard Sosnovka rotate. Trebuie să duc unitatea asta, să pot să fac și o live și pe TikTok și pe YouTube. Trebuie neapărat. Neapărat până începe DORIIN, Redux, săptămâna viitoare.
just like the hovercraft. Să putem face... joi și vineri n-am cum să fac I live. think that's the first time we've ever seen Că-s la that. muncă, o să prind jumătate de live plus sâmbătă, duminică. And this is Lelea. that's meta Poți să zic. changing. That actually is Dacă meta au pus și changing. proștii ăștia, frate, live-ul la That 12 is mă. crazy. Squads. Bringing It's I can bring it out now though. I suppose you know they want to win it. They want to take first place in group stages. Hell, go for it. But yeah, the best thing about it is that not only does it provide you that much needed mobility when you get across, but just having one vehicle opens up so many more paths for others. Because it Dă-i o leacă mai tare, players șefule, dă-i o along leacă the mai tare, mă. roadside to get to Că ai vehicles nevoie... that would dă-o have dracu de otherwise mașină. taken ages to Ia, așa. approach on foot. Wow. Yeah, that actually is meta defining. să-l I'm prindă sorry I pe make such a Trace big aici, deal mă. out of it, but It's that huge. just it changes the game. it absolutely does, but it's Merge pe apă, fix după apă ei. Fix după apă. it's absolutely something that we'll be looking at for in the future. Our team's going to invest into that as a strategy, bringing vehicles with them. I mean, with the hovercraft in, it's a little bit less meta changing than it would have been a few months ago. But even with the Da, hovercraft, scoate un yeah, sunet you're mașinuța right. I aia mean, de the te doare landscape capul. you can Mă get. rog, barca aia, că Hovercraft nici nu is știu in cum a lot să-i of zici. vehicles. Ca It's dracu mergi și pe uscat și pe apă, măi, exactly, panorama, unless it's chestia aia. protected, it is, you're right, so slow. Aia e bună rău de tot de cover. Dar vedeți că Yeah. explodează repede, nu e ca tancul ăla. Explodează relativ repede. Approach, land and get towards a compound, but it's not good for rotating. It's not good for crashing. If anything, that play is actually. Oh, salut, Dănuțule! Ce fac, bă, Dănuțule, bă? I mean, the hovercraft does open. Sunt dezamăgit despre tine, frate, n-am ce să zic, sunt dezamăgit despre tine. Tot eu trebuie să dau lecții, frate. Eu care n-am vrut să intru, tot eu să vă dau lecții, nu mai zi nimic. Get soaked and then sprayed with bullets. E greu, frate, cu voi, greu. Yeah. That is. They all have vehicles now. Okay, cool. E mai bine, dacă vrei să faci o treabă, mai bine ia-te și joacă-te pe al meu, că eu nu o să mai intru astăzi, cred. Vreau să joc un Ultimate Royale, vreau să joc un scrim de seară. Alea. Ar fi păcat de el, ar fi păcat de pe-urile alea, de militar, de toate stuturi și nebunii ce am făcut pe acolo. Adică s-a investit sute de milioane. Kitsune or one of the Da, și one of the produce. players from Team Spirit, because we have to know more about this. This is Azi că vorbim noi după, incredible frate, development that we're ce seeing fratele here tău in acolo. the group yellow. If it trebuie wasn't făcut. already enough incredible developments, a north shift on this circle. Oh my Seven god, have Zeus, been adding minus 1, points to their minus tally. 2. In the meantime, Zeus will be the casualties Opa. here, losing two of their players, and Alpha 7 are going to pick up 3. Lasă-mă, pe ai jucat și ai jucat degeaba. Cum ai zis și tu, ai fost sincer cu tine. Ai farmat pentru alții. Adică nici măcar pentru alții n-ai farmat. Doar ai farmat, atât. I think that their players just not been able to muster as much strength as they had yesterday to date. And 159 points. Oh, bă, ce bine a tras Darkin acolo. Ce bine a dat Darkin acolo. Alpha 7 though taking shots as. Băi, da, sincer, da, într-un fel, bă, nici nu mă interesează nici de reward-uri, zic sincer la ăla. E frumos Ultimate Royale ăla, că băi, e ceva mai competitiv un pic. Măcar e un pic mai competitiv față de jucat clasic, normal. Că în clasic dai de player, frate, dai de player de aia boots și faci tot, poți să ai meciuri de 20, 30, 40 de kill-uri și solo și cu echipa, dar tot nu-i satisfacția aia, frate, ca la Ultimate, când te chinui, uite, te chinui cum te să chinui băieții ăștia să intre în zonă. I think Zeus understands that. El mai face IGL, păi poate să facă, nu știu, oricare, frate, oricare, că nu mai e problema de pe IGL acum la... What they can grab is more elims. Oh, TS-ul minus 1. And flush. Damn it, Nomi. Au pierdut Team Spirit un player. La BTR cine joacă? Bă, îl știu pe GNFOS ăla, Zuxi și nu mai știu restul. La par ăla mai joacă bine. Copilașul ăla mai joacă bine la BTR. Just play these houses. Yeah, those beachside compounds, I mean, they're so powerful with these northern shifts as well. Oh, iar l-a dat pe Revo. Și cred că îl și confirmă și pe Mafioso. Fii atent ce le face Zeus în 2 playeri. Fii atent ce le face Zeus la Alpha 7 în 2 playeri, bă. Mamă, ce meci pierd băieții. Erau pe locul 2, frate, dar și TSO a pierdut un player. Vezi că acum Major Pride are un kill. Dacă face Major Pride un match bunicel,
Să bat puternic, să bat puternic sau chiar și MSJ-ul și DRX-ul dacă fac win acum. Mamă, Darkin îl poate și Bă, nu există, bă, nu există să te bată Zeus în 2 player cu Alpha 7. And we'll just be one last player there in Korea off in the distance. Hai mamă, opa, asta că eram uitat că nu mai we have seen circles end on this location, and in fact Zeus do currently control the strongest spot in this area. It's really hard. Mamă, e zeu, frate, e Zeus. E zeu, Zeus. Gata, frate. TNT, Chaosan. Gata, Chaosane. Dar rezolvam Scaris. Gata, frate, bravo, bun. La ce oră Scarisule? La ce oră, bro? Am tag și eu, are tag și ăsta și ce o să mai pui și tu și nici cu tagurile. Băi, mama, ai noștri cred că-s toți în mașină, nu? Și au și 2 kill-uri nebunii. Dar n-am apucat, ia stai. Lord, Freak. Slap bang. Oops, și Robs. The northern side back over there, which means that teams up there can survive a little bit longer. They're only going to get to stage 3, and in general you do not earn enough. No, bun, bun. The team in the most important position right now, Blank. Oh, salut Viforei, salut frate. Ia uite bă, bărcuța asta, mă. Te-am zis că barca asta bubuie repede, frate, că are dita mai hitbox-ul. Hai că o mașină o mai scap, faci stânga-dreapta. Cu chestia aia să mă rog, aia e bună rău de tot de cover. Mirin say John, they can play the water. Nu joacă DORIIN. Hai mă să vedem ce fac fără DORIIN, mă. But likely we'll have to fight against DRX at some point. There is that hillside over towards the western edge that kind of cut off a lot of the side. Să descurcă ei și fără IGL. Outside the circle, we'll need to move. Sunt multe echipe în care IGL-ul oarecum, nu știu cum să zic, să face pe apucate, pe idei și pe chestii, știi? Adică, da, sau uite cum zice și Robi cu lor. Oricare poate să facă, frate, IGL-ul, nu e... Ce, DORIIN până la echipa asta a mai făcut IGL pe undeva? La ei, am zis, la ei n-au fost probleme până acum de probleme de IGL și chestii de-astea. Probleme au fost în fight-uri de 1v1, alte nebunii de-astea au fost. Bă, cine are Major Pride de sus acolo? Că e squad deasupra. Bro, sau n-au apucat să văd? And they'll need to take it as well. RSG being a third party on this engagement could make Ba da, vezi că bubuie ușor, am mers eu cu de-aia și au tras 2 player după mine. Băi, știi cum îi scăde viața? Imediat. Over on this south side and managing to get into somewhat a decent position. Ce 5 secunde, mă, când dacă trag, facem test, dacă trag gen 4 într-o de-aia în 1, 2, hai să zicem la 3, e pa. E mare, frate, e mare, are hitbox-ul mare rău de tot, adică oriunde îi trage mașinuța aia intră hit în ea. Oriunde îi trage. Așa când tragi după o mașină, ai văzut, faci stânga-dreapta, mai sar gloanțele pe lângă, dintr-un încărcător de 40 intră 10, 15 poate gloanțe în ea. Înțeles voi? Bubble right now, 170 points because they've got one elimination already. Pushing in from the south edge. If they can hold on as 3, the circle again. Băi, clar, bubuie mai repede mașina, nu zic nu. Once more on the east side, Team Spirit would love to have 4 players alive. Vampire though, look at that spot. Hai mă să vedem, că Twisu, uite, Twisu e într-o situație în care acum au avantaj. Sunt în afara zonei, dar avantajul cu ghilimele care ar fi că nu mai au pe nimeni în spate. Și acum vin ei ăia care vin third party, știi? Hai să vedem, poate le merge meciul ăsta. Uite, meciul ăsta au puțin noroc de zonă, Nu ia campanii pe pod, adică... Da, mă, bă, nu mai suntem pe ultimul loc. Nu mai suntem pe ultimul loc, ce-i drept. Dar uite și Bro are 3 kill-uri, RSG-ul 2, adică e un pic de muncă. Unreal. I mean, Salu's still doing some incredible work over towards Loops. Nino has to send wide here.
He's just Uite, playing MSG-ul some caută points. orice kill acum ca He's să just nu got 3 fie... players of loops. He's got the rundown. The other 2 are on the bridge. They bleed out. All they need to do is live. Bagă-te fix aici. I don't know where he's Ai gone. dus. He's somewhere else. But RSG gonna pick up Say Woo. So if J-Suk can live, can outlast... Oh, J-Suk's on the far side. He's still on the other side of the bridge. He has not crossed yet. Băi, se joacă mult mai mult cu Peuri și Daci și Mirado decât Baghi. Că la Baghi dacă ți-a spart o roată, ești pa. Așa cu un Mirado cu asta, chiar dacă sparge roata și n-ai viteză foarte mare, te duci cu el așa. Hai să vedem acum, mă. Bun! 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 Major Pride-ul eliminat. Echipa după 3 out. MSG-ul și Ian. Bă, ce noroc are Alpha 7-ul, bă, Major. Ce noroc are Alpha 7-ul, că Major Pride au fost eliminați. Și MSG-ul este un player și n-are ce să facă playerul ăla de MSG. Și Lupsul eliminat, bun. Asta e avantaj pentru noi, bunicel, că echipa aia BTR-ul poate mai sunt out și încă trebuie să mai fie eliminați. Da, dacă erau cu skin-uri, și Alpha 7 e eliminat, 3 puncte fără. To be fair, DRX probably equally in a position to make it work, and with Vampire. Mi-ar place să fie eliminat și Team Spirit, sincer. Să rămână acolo, să mai facă și alții puncte. Hai că e un început bun. 3 kill-uri pentru Peace. Nu mă întreba, mă, Rareș, mă, de unde vrei? Zi-mi tu sincer acum, după mintea ta. De unde să știu eu de ce joacă Robs în locul lui DORIIN, de ce au făcut schimbări, de ce a jucat Fric primele 3 meciuri și acum și n-a jucat Robs și acum joacă Robs și nu mai joacă DORIIN? De unde ai vrea să avem noi aceste informații? Care sunt strict secrete și confidențiale. De top le trebuie top 11. Bă, măcar de-ar face ceva în formația asta, măcar de-ar face ceva, indiferent de formație, măcar... completely carries the team for the times where sometimes, you know, he makes a couple of mistakes. They do even trade out here. Robs goes very low and there's some help from the sidelines, and DXavier. Kitsune does drop down. Another nade through the side will take down Robs. And that should be a safe res onto Kitsune, and the first team to try and fight off against retrag cuvintele. Freak is still up in the hills and can't really have an impact here. There's off angles coming through. So Kitsune, I mean, oh my god. Get the hovercraft out, boys. Don't care about whatever I just said. Let's talk about this circle right now. Yeah, get the north side is still in this next circle, Blank. That means the Inko and Aura could still be in this one. Yeah, actually, you could hop in the hovercraft, just sit. Yeah. N-ai cum să-i pușezi pe ăștia, bă, vere, bă. Bă, Cups l-a dat knock înainte să ajungă la casă. Bă, dar bă, să-mi bag piciorul, mă, frate, mă, dă-l dracu, mă interesează mai mult să văd o chestie. Bă, au pușat... Unde? Stai așa că vreau să văd unde l-a confirmat pe... Apare o secvență. Ăsta, Cups, a venit cu mașina pe aceea. Bă, măcar de pușezi, vii pe, nu știu, mai pe dreapta, mai pe stânga, să nu tragă după tine. El, dacă e mașina lui aceea, el pe aceea a venit. La cum e el aici, maxim să zici că pe aceea a fost Danuk. Mai ales la cum a făcut mașina așa, maxim pe aici a fost. Cam așa ar fi maxim traiectoria. Tu vii direct în casă așa, bă, măcar aruncai niște smoke-uri, măcar să zici că pușai pentru un smoke pe ceva. Uite, băieții ăștia au venit bine pe partea asta. Au încercat cu Freak Overwatch, dar cu Freak Overwatch el a rămas din echipa asta. Uite, chestie, în momentul în care ăștia pușează, efect trage după Overwatch. Nu se complică cu... Ăsta trage după Overwatch, ăsta pregătește nade aici să dea în casă. Ei primesc damage din stânga de la ceilalți. Că uite, aici ne vedem pe minimapă. Era un squad care 3 player trăgeau numai în direcția asta. Uite, ei doi au ajuns full HP. Lord, stai așa că n-am văzut exact Lord de la ce și-a luat. Damage de sus, că ați văzut cum a sărit damage-ul din el. Torm 3 hituri. Bam, ăsta la fel. Pam, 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 Robs 1 HP intră în casă. Deci push-ul ăsta s-a început direct cu dezavantaj maxim.
Nu mai zic, uite, efect atras după fric și uite că l-a lăsat jumătate de viață și nu mai avea ce să mai facă fric aici, trebuia să-și bage heal. Și cât ăsta își bagă heal, băieții pregătesc nade-uri și nu mai au nicio șansă. Cups a fost eliminat aceea că el a dat push direct pe aici, în loc să pusheze, dar nici pe dreapta nu era prea bine. Deci și cred că era mai bine pe dreapta, că era smoke-ul ăsta aici, dar în fine. Lord și-a luat knock din spate. Vedeți din DX. Robs putea să-și ia și el knock instant, dar nu și-a luat. Asta a fost, frate. Put a boat behind it and use that to step up and shoot. No, I don't think so. Kitsudi's down and out. So TSU a mai pierdut un om, dar măcar au și un kill. Deci TSU are un kill făcut pe Cups, care a pushat acolo. Ăla e singurul kill pe care l-au făcut. În schimb, ei n-au luat niciun kill de el. Classic Federalis, last player alive here. Toate le-au luat DX-ul. Very potent player indeed. That should tag onto effect. So they have an idea of where he's playing. Where does this go? Does it go to the beachhead? No, e gata. Come on. Keeping it is impossible. It does go to the beachhead. 25% of this circle is land. 75% Din păcate, is nu water. mai există Time to get your nici swimming trunks out. cea mai mică Jason șansă. threw it to us. He knew. Noi, at na, the start of toți this match. suntem He said, patrioți și am "Blank, zis, John, bă, până la let's sfârșit, dive dar in. acum nu Let's mai e take it all practic the way nici to the end." șansă. We had to. It's a good thing we did have our goggles on because we're going to need them to be able to see. Și asta, uite, Inco mai fac niște puncte. But no knocks found is somewhat of a shocker here. I did enjoy that Zeus were looking to Șanse, să zicem așa, ar fi fost dacă se făcea un win măcar. Dacă ar fi fost și într-un 80 ceva de puncte, pentru că uite, Loops eliminat, BTR eliminat, adică băi, ei șanse tot aveau. Gen, nu știu cum să vă zic, șanse, noroc, tot aveau. Puțin. E? This all you're going to do is backstab all game. Fii atent ce ne-i dă ăla din spate. Seemingly. Federalis is such a troublemaker. Get him on Hai the Federalis, hai cu un nade bun, fratele meu. I think the nades are coming from DX in front of them. Oh, he's cooking. He's still cooking it. He's still cooking it. Oh, he doesn't know. Effect. No. Please. Not like this. Another Bravo, one, he tată, steps bravo, up and locul there 8 we go. pentru TS. Team spirit. Asta îmi place. Goodness me, what a way to close out their match. The top three are all out. Goodness, and Vampire could still push on up. DRX to get into the headland. Federalis fighting off against DX Xavier. Blank still. The northern shore is within render E pe ăștia din distance bro, here. uite-l pe, de DRX fapt, ăștia, pe trade ăsta din bro. across to the Ce north trage side. aici Inco pentru just seeing echipă. that happen now. They're on broadside. It is open season across the open water. Mamă, și nade-ul ăla. This is a really important game for them. For Vampires, there is this good Nu mai există, chance for mă, them nu to mai get există in nicio towards șansă de the aici. top three. But for DRX, they are just hanging on for dear life right now. They want to get more points. That's a fantastic nade to open things up. And also bottlenecks the team underneath them, trying to close the gap. In comes the hovercraft for the crash. Uite, Inco a urcat. A urcat pe 9. In they go. They're going to send Schweppes out. Vezi că e bine DRX-ul. Vedeți că DRX-ul e bine rău de tot. DRX-ul trebuie să-și facă undeva cover pe mal acolo. Oh, și-au și nebunii alte de mașină. Bun. DRX-ul dacă face win acum să mai bați și ăștia pentru top acolo. DRX should be aware of Inco. No, grupa asta e cea mai grea. Grupa asta e cea mai grea. Mamă, pentru ei e bine dacă îi scoate pe toți de acolo. Bravo. Dacă îi scoate și pe Inco acum, pentru DRX e talent malul ăsta. Vedeți ce șmecherie ca spar roțile astea pe stânga, să stea mașina un pic într-o parte, ca să nu poți să tragi pe sub ea, că dacă o spargi așa, poți să tragi pe sub ea, dar dacă dai într-o parte, mai prins o leacă de cover. Zoom in the goggles, find out where they're playing. Normally when you go to the beach, Blank, it's for a nice relaxing holiday, but this time around it is fraught with danger. DRX no, Inco nu mai are ce să mai facă aici. Cum, nici nu se apropie de mal. Au luat ăștia control pe tot mal acum. Și vezi că e Caterinca când ăsta poate să stea și în mașinuța asta.
Poate să stea și în asta și să-și ia numai info. Eu în locul lor aș fi dus mașina asta și mai în față în zonă. It's an insane way to end our last Aaron goal. Da, ăsta mai are numai un need atâta. But I can't say I'm not excited about it. It's been such a l-a văzut și pe ăla. Still looking for those shots in the wall. DXAV doesn't want to get too involved here. I think sub pământ ar intra ăla acolo. Like to get rid of the backstab potential from Inco before we make that push. Da, ăla și-a luat loc de la... One show. Cum ziceam, m-aș duce cu mașina aia mult mai în față ca să-mi pot să-mi fac cover și mai în față. Still third place. Gata, Inco eliminat și rămâne fight acum DRX cu 7 kill-uri versus DX. În 3 oameni. 4v3. Mamă, s-au împrăștea bine DRX-ul. Au players deasupra, au players pe mal, au info ca lumea rău. We must turn our attention to DRX as they want to re-emerge into the aici tot o să înceapă de la un... și cred că îl vede pe ăla. Try and get Major Pride out of there at the start of this game. Vezi că are bună piatra asta, bună rău piatra aia. They were 10 points behind Major Pride. Major Pride didn't do super hot this game. They were on 170. Da, corect, lasă-mă pe mine, că aici e, de fapt, la ce, mai bine zis, lasă-i pe ăștia, la noi e mai interesant. It's 20 pointer. Ziceți, bă, chat, mă, vreți să ne vedeți jucând, la unde să facem live, pe TikTok sau pe YouTube? Ziceți repede. De seară jucăm cu legendele, speranțele, jucăm la Scream. Scarix, Royal și cu Ceus. Jucăm scrimaj de seară la ora 9. Opa! Vezi dacă nu s-a grăbit el să ia poziția asta primul? Oh, dar și-a luat și el knock. Tot rămâne avantaj, This is the first time as well we're seeing hovercrafts used as cover in final circles, Blank. They do provide a really beefy hold for you. Mamă, ce nade nebun! 2v1 acum. 2v1. And DXAV with just Paragin may have found an opening. Kaise is split. Bun, și nade-ul ăla. On the off angle. Hyunbin going down and they aoleo, dacă trecea nade-ul peste, uite, vezi, aici n-a mai fost noroc. Pe YouTube să rămână salvat, adevărat și asta. Adevărat și asta, pe YouTube îl facem de seară la ora 9, cea mai legendă echipă. Bravo, bă, bravo, bă. Bă, nu merge și pe TikTok. Nu merge să fac și că așa aș fi făcut și acum de la PMGC. Nu-mi duce, blochează. Am mai încercat. Am zis că mâine, când începe săptămâna, mă duc pe undeva, văd eu pe unde naiba. Iau unitatea, scot toate cablurile din ea și mă duc un service ceva. Stai că e unul pe, exact pe strada asta la mine. E unde ăsta de reparații. Mă duc să văd, poate iau habar. I hope you got your swim trunks on, 'cause we're taking a dive in. I just didn't really know how right I was gonna be. I don't know where you want to start, Max and Hot Jukes. Obviously, DRX keeping the hopes alive to break through top 3. Team Spirit busting out some da, mă, dacă nu mai s-a stricat calculatorul, ce vrei să fac? Înainte mergea acum, nu? Oh, Sami, salutare, bro! Salut. Păi și câte puncte aveau? Că aveam aproape 160, 70, cu kill-urile astea 3. Să duc în vreo 180 de puncte, cred. Da, am 179. Eu acolo zic că să duc. Bă, dar chiar, v-am zis, dați-mi și băgăm și 2-3 ultimate-uri să ne încălzim, bă. Scarix, Royal. Intră să faci și tu, bă, Zeilă, dai 2-3 meciuri să faci tu crown-ul ăla. Wow, I mean, just beautifully done. And then DRX, dude, clutch again. No, nu mai are timp, nu mai are. This is gonna be absolute pandemonium in Miramar. Chiar 10, exact cum ziceam, că au avut 7, chiar 10, 20 de puncte și ei aveau vreo 159. Mamă, și tu, bă, n-ai mă un cont, că nici eu n-am cont. Nici eu n-am cont să... It's just about who's going to do it in the last 2 matches of the day. I actually just want to, can we just get overall? Și pe ăla altul mic, ăla cred că nici gol n-are.
Yeah, please. Eu ăla cred că nici gol n-are. A lot of wins for DRX and a win nonetheless. Like, this is a huge jump for them in the leaderboards. D Xavier, we talked about, like, if they wouldn't have a chance, they were like 60 points behind the bubble. That means they had to won this game. Păi intrăm acum direct, frate, intrăm acum direct. Nu mai... 20 points per game, pretty much. Aș mânca măcar, că noi am apucat, m-am trezit, mi-a zis Geo, nu faceai live. Bă, Bă, dar aici ce umilință le-a dat, frate. Ce umilință le-a dat Zeus la Alpha 7. Păi băiatule, bă. No, Dragomir, aici e vorba de o echipă de legende care s-a retras de mult. În seara asta băgăm scrimaj cu puternic. Mamă, bă, e frumos. Uite, niște nocuri ca lumea rău de tot. Good rotations, good sweeping of the edge, and showed that yes, we can in fact reach the late game as a 3-man. Mamă, dacă îl dădea pe ăla nou. Vezi 12 din mers. Uite și... Mamă, și tu sunt începuse bine, da. You're gonna be fine. You'll be okay. So yeah, D Xavier good show, but as you said, the point average they need to get for the next 2 matches here. Da, la rankul ăla general, că îți trebuie crown ca să te joci Ultimate Royale, îți trebuie minim crown, ceva de genul. I would love to see it happen, but really. Vedem, Vifore, vedem. Poate-i strâng pe băieții ăștia cu care trebuie să joc la scrim de seară. Dar aș vrea să mănânc înainte, mă, aș vrea să mănânc înainte. On the west bridge as well. Și după aia intru. Rotate across, they get caught up by loops, and then it was just Jsook just trying to survive. And MSJ, man, they are really hitting the struggle bus today, which is such a shame considering the performance. Da, oricum ne auzim, oricum intrați aici pe YouTube, că aici o să fac live. Aici intrați și aici ne găsim noi. Mamă, și ăla cu pe 90, frate, de unde a dat. Bine să sta. Bine să. The 3 wrangles are done for the day. So what next for Mir and Sejong? To be honest, I'm not sure, but they must. Da, mă, da, chiar. Ori sezonul ăsta, ori sezonul trecut. Dar cred că n-are nici. Close to the 20 point average, you know? You know, $20, gets you a lot. If yeah, they can. Păi nu mă, Royale, eu ziceam ca să mănânc, să dau iar drumul la un live ca să ne jucăm și înainte de nouă. Dăm niște meciuri, niște clasici, niște de-altul, cum îi zice, niște ultimate. N-aveți și voi crown sezonul trecut măcar? Dacă aveți crown sezonul trecut, merge. Uite mă, Luisul cu Alpha 7 nu-s la egalitate, vedeți? Deci sunt la fel, nu că una e mai bună, una e mai... Like they have a chance here, but yeah, what stands out to you, Max? Oh, Doamne, de unde mă dau? Jucăm clasic. Pe când se termină PMGC. Păi, dar mai sunt 2 meciuri. Da, 2 Miramar mai sunt. Dacă nu ai rank, jucăm de la normal, nu jucăm clasic. Că faceți repede, de fapt, din gold. Dacă faceți câteva kill-uri, luați puncte multe rău de tot oricum. Dar tot vă trebuie câteva meciuri. Oh boy, Miramar's coming up next. Alright, 2 of them. And you're right, MSJ. Jucăm clasici acum, de seară jucăm scrim și mâine poate mai jucăm iar clasici, să faceți și voi rank, să jucăm niște ultimate-uri de alea. Uite bă, v-am zis că DRX-ul de la 159 s-au dus la 159 la 179. Mamă, fratele meu, ce strâns e. Ce strâns e. Mamă, și DX au luat locul 2 și au făcut și aia puncte. Deci oricare din echipele astea de la locul 7, dacă fac win, urcă în top. Mai sunt 2 meciuri, adică și Vampires și DX-ul. Și mă să joc și Major Pride-ul, dacă din meciurile astea 2 fac un win și încă ceva, strică clasamentul. Periculos pentru Team Spirit. Alpha 7 și-a bătut joc de meciul ăsta, că s-a bătut acolo cu Zeus-ul. Aici nici Bro nu mai are șansă, care e pe 12, dar uite noi după 15. Dar măcar nu mai este pe ultimul. Da, așa merge, frate, așa merge. Bă, da, acum rămâne întrebarea cine face IG-ul, frate. Ceos. Îl las pe ăla, că oricum de jucat nu joacă, măcar ia zonele. Da, mă, iar, exact ca în PMSL Finals o să fie. La final,
he had nothing. Se decide pe ultimul meci cine câștigă. We should have done it. And if I could go back in time, I would have hot dropped Alpha 7. So Dar I chiar don't văd want roiale, to tu see de când ne-ai that mai same jucat, mă? mistake here from these squads. I mean, it's all or nothing, right? You got to go for that grand finals ticket because this survival stage is going to be just too Păi, Rareș, much de ce dangerous zici at că ai this cont de point. dat You dacă know, l-ai pretty logat pe sure Facebook? Vampire is gonna Că be asta in that înseamnă că survival dacă vrei stage să-l come dai, when trebuie they să-i dai win these next Facebook. games. Eu nu cred eu că vrei să dai tu Xavier, Facebook-ul tău. Vampire. Deci I n-ai do cont think de it's dat, drop deci time. I nu don't mai think the zice. last one was. I didn't really get to talk about it, but I think the last one was just putting points on the board. The Xavier did that, right? But at this point, you have to stop Cu Alpha 7. 22. Hello, PUBG Mobile fans. The 2024 PMGC Ce is aici, kicking off with Group Yellow on October 31st. In the first week of the 2024 PMGC group stage, 16 teams in Group Yellow will battle to secure a spot in the top 3, guaranteeing a place in the grand finals in London. Meanwhile, those who place 4th through 11th will move on to the survival stage, while those finishing 12th through 16th will be eliminated immediately. Dubbed the Group of Death by casters and fans, this lineup includes fierce competitors. Alpha 7 Esports, asta e the Group of Xavier, Hell. and Vampire Esports are ranked in the power rankings top 10 globally, while Alpha Vampire, 7 Esports, Spirit, Bigatron Alpha Knights, 7, and Vampire Esports are world Digitron. champions. Group Yellow Cea mai promises multe intense battles echipe. ahead. Echipe, băi, mamă. Stați așa și voi 2 secunde că mă duc până la baie. Voi ascultați pe ăștia aici, că uite ce frumos vorbesc. Explică de echipe, de alea. Revin. But after only finishing third in the last 2 PMGCs, can they defend their position as the #1 kings in the power rankings? Bigatron Knights were the first ever PUBG Mobile Global Champions, bringing pride and joy to Indonesia. But despite qualifying for PMGC 5 times in a row, they haven't reached the PMGC Grand Finals since 2020. On top of that, Zuxi will be competing without his twin brother Luxi this time. Can Bigatron Knights make a comeback this year? Twisted Minds is making their PMGC debut. Their roster is joined by Lord, a 4-time PMGC participant, as well as Coops, the MVP of both EMEA and America's regional tournaments. Since 2021, no other Middle Eastern team has managed to reach the grand finals since Stigma Galaxy. Could Twisted Minds become the second ever Middle Eastern team to do so? Nepal's rising star, Aura Esports, have only been founded a year ago, but they have been steadily improving, from reaching 14th in the PMGO preliminary stage, 13th in the PMSL CSA Spring, 6th in the PMSL CSA Fall, to being first in the 2024 PUBG Mobile Campus Clutch Nepal. However, they've been thrown into the group of death. Will they survive? Will we see their biggest breakthrough yet? With so many hungry teams in the group, can anyone take down the reigning champion of Alpha 7, or will an underdog surprise us with a breakout performance? Tune in to the PUBG Mobile Esports channels and find out in the first week of the 2024 PMGC group stage, from October 31st until November 3rd at 10:25 UTC+0. Who will be the top 3 teams advancing to the grand finals? This is a showdown you don't want to miss. Welcome to PUBG Mobile Esports. There will be 8 teams representing the Americas region in the 2024 PMGC. The teams that qualified through PMGC points are Alpha 7 Esports, Team Kesso, and Inco Gaming. The teams that qualified through PMSL rankings are Influence Rage, Team Liquid, Loops Esports, Furia, and The Vicious. So today, let's take a closer look at 4 teams from the Americas region. First, let's talk about Alpha 7 Esports, the most star-studded and impactful team in Brazil, who claimed the top spot in the power rankings with 939.29 power points. Alpha 7 Esports won the 2024 PUBG Mobile World Cup and are the current PMSL Americas full champions. This was an important milestone not only for Alpha 7, but also for the Americas region as a whole. The team's performance truly stands out amongst their peers in PUBG Mobile Esports, and yet they still have untapped potential. They don't rely on one-star player, but have arguably the best players in every single role. Revo and Mafioso are the most consistent players in the PUBG Mobile scene, always being in the conversation when it comes to becoming the MVP. While Carrillo is an exceptional IGL, who thanks to his rotations, sets up his team for success at every level. And on top of that, every player on the team was nominated for the Best Mobile Gaming Athlete in PEB, which is the best esports awards over in Brazil. We are sure that Alpha 7 Esports will continue to write new glorious chapters in their storied history. Now, let's move on to Team Kesso, 33rd in power rankings with 127.27 points. Let's focus on their star player, Colgoat, a Mexican entry fragger with a long career playing in Latin American teams such as GKS, Ventru, and Royals of War.
Throughout his career, he has maintained his humble and passionate personality, and his father has been his most passionate supporter. He was the first America's MVP from LATAM in PUBG Mobile esports history, and before he joined, Team Queso got 17th place in the league stage, the closest they had been to the World Finals in 2023 PMGC. This year though, as Colgoat's first time in PMGC, the sky is the limit. Although he only joined a few months prior, the team showed a huge boost in confidence to allow them to create new strategies based on aggressive plays and by holding dominant positions. In this year's PMGC, we believe that Colgoat can lead his team to a new level. Inco Gaming, currently ranked 40th in the global power rankings with 111.82 points, has long been a formidable force in the Americas region. Their breakthrough came in 2022 when they clinched the championship title in the PMPL Brazil Fall, marking their place as a rising contender. But it wasn't an easy road to the top, especially for Nenebete, the team's standout leader. His early career was marked by quiet determination, steadily working his way towards the international stage. In 2022, Nenebete earned his first PMGC qualification, leading his team to an impressive 7th place finish. This moment ignited his journey to greater achievements, where he continued to shine in global events, guiding Inco Gaming to well-deserved recognition. Despite their regional success, Inco faced many challenges on the world stage, placing 28th in the 2024 PMWC and 19th in the 2023 PMGC. Începem și meciul ăsta sau sal? Under Nenebete's leadership remains undeterred. Mamă, la mine în apartament acum, băi, zici că a intrat în nu renovare. Îl vând. La cât de bine arată acum, face Geo aici curățenie. Vine să-l vând. Singura șansă, Alexe, ar fi să dea unul o grenadă pe avion. Mă jur. Leading the team to reach the 2024 PUBG Mobile Super League America Spring, and their recent form continues to improve. Mythic started his professional career back in 2021, and from there he improved year over year, until winning his first ever MVP title in 2023 PMPL Brazil Fall. It has been awesome to see the change Mythic has brought by joining Team Liquid, and we are excited to see what they can bring for this year's PMGC. We hope all the teams from the Americas region will showcase their skills and bring us some unforgettable moments in the 2024 PMGC. Welcome to PUBG Mobile Esports. At the 2024 PMGC, there are 9 teams representing the CSA region. Teams qualifying through PMGC points are 4 Miracle Vibes. Da, bă, am căzut de comun acord, toți, ca tu să faci AG-ul, frate. Tu ești cel mai în măsură să faci AG-ul. Am zis ăla care joacă cel mai slab, ăla rămâne și face AG-ul, frate. Iar și-au băgat ăștia telefoanele la încărcat, mă? Durează 5 ore până... They are a powerhouse in the CSA region for PUBG Mobile Esports, and today we spotlight Doc, the heart and soul of 4MV. Doc began his și așa mi-am adus aminte că eu unde eram. Pe uite în chat, uite când ai întrebat tu, bă, cine face AGL? Ăla l-a zis tu, Scarix a zis tu, eu am zis tu. Ce mai vrei? Așa, bă, frate, mă, bă, corect, mă. Corect, corect și asta. Mă uită la dracu microfonul de ăsta. Dar l-am dat aceea, că voiam să intru pe joc să văd ce mai e. Mersi, batați, bă, las, tu fii mastermind acolo, frate, mi-aduc aminte înainte, nu mai știu pe unde naiba de ziceai tu, bă, vreau să fac IGL, lasă că fac eu IGL-ul, frate, că nu mai știu, cu Nicu te jucai sau nu mai știu cu cine. Bă, că fac eu, drag eu, nu știu ce. Deci de-aia te las pe tine, frate, te las să-ți faci damblaua. Mamă, bă, prea frumos e, bă, costumul ăsta, mă, dar nu înțeleg de ce nu se pune el găzdanul, mă. Becca hails from a small town in western Kazakhstan. Despite a language barrier, he discovered PUBG Mobile during his school years and bă, dar de nebunia asta ce ziceți, mă? Ăsta cu care sarge în parașută, nu știu dacă se vede prea bine. Bă, vezi că focusează bine rău camera. Mamă, ce bine focusează, ești nebun. Și ia foarte aproape. E bună camera, frate, n-am dat o căruță de bani degeaba pe ea. E un dragonaj de ăla șmecher rău de tot, bă. Now with a new roster, Becca leads the team into his second PMGC with the same unwavering goals. Major Pride is ready for a new journey. Their slogan, "We don't play the game, we reign in it,"
reflects their dominance and ambition. Let's turn to Falcons Force. Ranked 28th in a power Așa, am rankings mai with colectat și mai avem de 146.5 power colectat. points, they have risen as a new dominant force in the CSA region of PUBG Mobile. Today, we trace the path of dar this cine o powerful fi team George? and their quest for greatness. Despite their brief history, Falcons Force secured second place in the PMCO CSA Fall 2024. They built a young team around top earlier this year. Despite facing challenges, Băi, cred că da, tu ești George. resilience and a commitment to winning. Let's focus on N-am văzut să facă aici niciodată. Băi, ba da, vezi că mi-aduc aminte bine când ai zis tu că faci aici el. Vezi că mi-aduc aminte bine. He had a dominant performance at PMGC 2023. Mamă, abia aștept să-l văd, băi, și pe top cu Action, cu IC. Te văd în... In tough moments, top draws strength. Aia da mami mesaj. The time will come. My child will become a champion. These words have brought him calm and renewed determination. Top vowed to give his all. Never given up on his. Lasă-mă, rezerve, găsim noi rezerve, asta să fie problema. De rezerve ești nebun. Could this be the year for that final step? DRX Gaming, known as the Ghost of the Mountains, embodies unity with one spirit and one dream. Today, we uncover the journey of this tenacious team led by Noi their n-avem star nevoie de player, rezerve, frate. YT. Born as Shahas Bandari in Nepal, Killer YT's passion for gaming saw him play for teams like PN Crew, Fives Esports, Wises Club, and T2K Esports before finding his home at DRX Gaming. As the key player and fragger of DRX Gaming, Killer YT has helped shape the team's oppressive playstyle. His skill and pressure on opponents. Mă gândeam că ai zis o rezervă, cine dracu să fie? Dar nu ai zis... Am înțeles. Așa, eu am interpretat greșit, îmi cer eu scuze, e vina mea, my bad. Nu patul meu, ci greșeala mea. However, their performance at PMGC 2023 fell short of expectations. But every setback lays the foundation. Băi, chiar o să fie interesante rău de tot ultimele meciuri. Nu neapărat pentru Twisted Mind, că de calificat sau nu. Or să fie interesant rău de tot de urmărit să vedem cine câștigă, frate. Cine prinde top 3-ul. Și cine ia top 3-ul și cine ia locul 1. Că orice se poate întâmpla. Orice se poate întâmpla. Și TS-ul poate să piardă primul loc. Adică nu e ceva... Păi da, hai să scriem și noi corect CEOs dacă tot vorbim și folosim un chat și o tastatură inteligentă. Că acum totul face singur telefonul, tu trebuie doar să apeși pe niște butoane și îți spune el virgule, punct și toate cele. Deci n-ar fi chiar atât de greu, zic. Gata, mă, băieții deja s-au conectat. Bă, dar are butonul ăla, zici că e la iPhone 13, ăla de volum. Așa are butonul ăla de sus. Bă, dar cine e ăsta din stânga? Că nu văd... Nu știu. De joacă 5 degete aici. Dar și ălaltul joacă 5 degete de lângă. DRX really in the driving seat for the region now. We've still got some more chances as well in the other groups, but all eyes on Group Yellow right now. DRX, definitely the team currently in the lead for them. But DXavier, there is an outside interesant, băieți, e interesant de văzut. Mă rog, interesant de văzut ultimele două meciuri. Eu cine zisesem la top 3 atunci, mă? Am zis Team Spirit, Alpha 7. Și mi se pare că am zis de aia de MSJ. Dar mai e și de DRX-ul, de X-ul mai sunt care pun probleme acolo. Gata. Bine. Băi, și Zeus-ul, frate, vedeți că Zeus-ul dacă avea un meci, două mai bunicele, la cum au jucat, puneau probleme și ei în top acolo. Da, le-a pus meciul trecut, le-au pus destul de bețe în roate la Alpha 7. În 2 oameni, frate, să le distrug așa. Mai am Caterin, că fiți atenți, mai am brațul ăsta. E după spate și plin de păr. Uite, mai am un braț de ăsta. Și aici când o să fac eu rost de... Când o să fac eu rost de o echipă pe care să o comentez și așa,
Brațul de la microfonul l-am prins în partea asta, pe ăsta o să-l pun aici. Și aici o să pun telefonul pe care o să urmăresc meciurile lor. Când o să stau ori la spectator, o să pun telefonul să urmăresc. Și aici o să pun telefonul și așa urmărim meciurile lor. De asta am luat ăsta, ca să țin telefonul pe suport. Bă, totul e gândit, frate, dar trebuie să găsesc echipa pe care să o urmăresc. Nu ce că mă seamănă și că Ieftin! Aia zic, tata. Aia zic. S-a început penultimul meci. Ceva rămân mai joacă? Băi, nu știu dacă mai joacă. Meciul trecut n-a jucat DORIIN. Nu știu dacă îl avem sau nu. Cred că nu joacă în continuare DORIIN. Cred că s-a supărat foarte rău, cred că s-a supărat, a zis, băi, eu n-am cu cine, frate, eu nu mai joc, n-am cu cine. N-am mai intrat. Ce părere aveți? O să avem vreun contest pe undeva? Prin Pecado undeva, prin Hacienda, poate prin San Martin, văd că nu e nimeni. Zeus, nu RSG un part cu Major Pride-ul Leones și ce se întâmplă aici? Să iau o mașină? Da, să iau o mașină din garaj. Upsul care trage după DMR acolo, dar niciun glonț nu s-a nimerit. PMGC you have to be a little bit bold. Claim spots like that. Circle towards that northeast side around truck stop in a sau hai că s-a dat un hit aici. Are și el scooter, frate. Are și el scooter, Eugen. Bă, eu acum am văzut. Ați văzut că la scooter se ridică cricul așa ușor după ce pleci? Vezi, trebuie să fiți atenți la detalii, mă. This is still a live map, so there should still be gaps for teams to make it through. It will require some pretty dedicated scouting to make it. Side ăsta chinezărie. Și trebuie să mai au vreo 5-10 tricouri de astea. Bă, că astea largi. L-am avut tricoul de acum când? Ieri l-am făcut alaltăieri. Am un tricou, băi, frate, stătea aici, ziceai că sceos după sală să moare, așa era tricoul pe mine, ești nebun? Asta larg, asta, ce fac, frate? Deci nu mai este nicio echipă de români, parcă s-a stins focul la mare PUBG, cum era cu 3-4 ani, bă, cum era acum vreo 2 ani, un an și de fapt cum era acum un an, că nu e cu 3-4 ani. În schimb avem români în echipe de străini, dar uite, prima echipă nu prea a făcut rezultate în grupa asta, să sperăm acum săptămâna viitoare la RedX o să meargă puțin mai bine. Bă, de mâncat nu-i problemă că mănânc, dar tot nu funcționează doar cu mâncare. Sincer zic. Bun, și ăsta joacă Darkin, joacă mini cu PES-12. E bun, e bun. More of a contender for those top positions, and the drop down being from 7th to 9th at 152 to 109. So no real chance that anyone underneath 7th place realistically find themselves that miracle run for Vampire. Da, chiar. O să avem TNT care o să reprezinte România. O să avem echipa TNT care o să reprezinte România la competițiile viitoare. Vampires are in a very central spot right now around Minister Morales, so this might be the start that they need. And we have seen the likes of 30-point games on Miramar. De la PMGC în sus. Mai jos nu ne... on this map because you can isolate a lot of positions early on into the mid game where you're just fighting against one team. The third parties aren't as prevalent as they are over in Narangal or Sanhok, where the fights are much tighter together. Să ne surpriză oare să ajungă Alpha 7 în locul 1? Băi, nu știu. E complicat tare. Dacă DRX a fost în stare să recupereze atâta, să ajungă pe locul 2 cu win-ul de meciul trecut, să fie la 7 puncte în spate și Alpha 7 la 10 puncte, Major Pride-ul și ei la 16, e strâns rău de tot, ceea ce se întâmplă acum. Will Team Spirit be able to keep this pace up? Because as I said earlier today, when it comes to Team Spirit, never say it's over until it is over. We still got 2 more maps to play out and stranger things have happened. Gotta wait for that bell to ring, basically, for Team Spirit. 186 points is good. Cred că DRX-ul momentan salutează frumos M4 cu S12. Băieții nu se complică la început cu nimeni. Și ăsta tot M4 S12, e bun. Pe cine avem aici? Cei din Vampires.
So if that Minas. happened, you would A, și se essentially urcă need sus pe Major munte, Pride frumos. and Miran Sejong to fly up the leaderboard. Or DRX and Alpha 7 just can keep on doing Mamă, scop de 4, 8, ce aruncă nebunul ăla. But it does also mean that Oi, vedem și pe Alpha 7. Au plecat direct în rotație. DRX needs to do well and Major Pride. Băi, nu trebuie să, de fapt, nu că nu trebuie să riște deloc. Trebuie să aibă grijă mare rău de tot Alpha 7 în meciul ăsta. Dacă au pierdut un om deja, să strică socoteala. Nu că n-ar fi în stare să facă win în 3, dar le scad șansele. Nu poți să mai joci la fel. Just off of some steady points earnings, Haide, mă. climb up to that spot and knock them out. With DRX and Alpha 7 doing well, a lot can happen. And realistically, there's so many scenarios here because it is so close to the end of the day that it's difficult to even predict. So many moving parts in the machine that is Group Yellow. Este mă să dau eu pe translate. Încerc să văd cum îmi traduce. Translate. Just gotta get in the groove and hope for the best here. MSJ 164. They reached some heights that I don't think anyone really expected coming into this week. Mă gândeam că traduce altfel TNT-ul, dar nu. The New Titans vin noi titani. They don't make it, even if they fall short of that third place. That is a team to be worried about moving to survival stage, and definitely will be a team I'm considering to make it out of that last chance bracket. I think most of my focus at the moment actually is over towards Miran Sejong. I think with the performance they've had, it would be a real shame. Cine avem, bro, cu RSG-ul lângă ei? Oh, s-a tras frumos de la Federales. Ia atent că bro tot încearcă acum. Îl are și pe Federales ăla lângă el. Ăsta pe GZ. Cineva trebuie să-l ajute, pe Federales. Fii atent că își dau nade-uri amândoi să mor. Oh, uite mă, ăla-n prefire, iese Federales pe el. Ba nu, invers. Ăla-altul, GZ a ieșit pe... Ce s-a întâmplat acolo? Am zis bine. Ce nade bun a pus aici. Uite, twist-ul frumos pe zonă, iar s-a dat zona afară. Când începe cealaltă grupă, joia acum. La fel o să fie, joi, vineri, sâmbătă, duminică. Which would be nice. I mean, it's something that they've dealt with a long time now. Și a venit Major Pride la third party. Bun third party-ul ăsta de la Major Pride. Bun, tare. Bă, de unde a dat Zeus? Că am văzut... uite, Zeus de sus, de aici. Era sus acolo, dar n-am mai apucat să pun mouse. Oh, Magrelin, dat knock, acum de din DMR. Probleme în paradis pentru Alpha 7. Oh, Fupsman îl confirmă cu Magrelin. Vine Hora acum care îl dă un knock pe Eugen și finish din DMR. Deci rămâne fight-ul 3v3. Să-l vedem pe Carilio acolo la marginea cardului. Bun, Fupsman. Băi, și-au pierdut un player, mă. Gata să nu-l piardă și pe Carilio. Bine, mă, tu ești Carilio, tu ești tată. Bun și knock-ul ăsta. Băi, și am zis mai devreme să nu piardă player, că o să fie puțin mai așa, dar hai că au scos 2 kill-uri din fight-ul ăsta. E greuț, dar descurcă, e echipă de top 3 PMGC Finals. Șanse cu un win? No. Nici măcar. Maxim să zici cu 2 win-uri cu 10 plus, 2 win-uri cu 10 plus. Fiecare. E acum win cu 10 și meciul următor win cu 10. Doar așa ar fi singura. Ai șansă de 1%.
Alongside with Map, he also has that clutch potential, but Oh, băi, ce noroc, Becca pe ultimul hit. Pe ultimul hit. That made all the plays in the front lines. They needed someone else in them. Bun 60, bun 60, gata. Ăla își băga bandajul, nu o să bage un first să pușeze mai repede. Schweppes and Stoned both down. Major Pride, they've taken a little bit of damage, but nothing more. AZ not going to go in just yet, but they're repositioning. They're gearing up for this push. Stoned needs to crawl back. Newsy, you cannot stay out here. There's too many open angles. Evo Station up on your south side. Schweppes is a goner. No two Hai că ways Schweppes about it. oricum nu poate fi Vampire salvat. looking to keep three of themselves alive. A nice nade over towards Elementrix doesn't quite go the distance, but slows him down a little bit. The res coming through now for Vampire. They need to get this healing done fast as well to be able to have a chance in this fight. No one's third partying, not for the next 10 seconds at least, and they need to use this time. Avantajul că văd că nu vine nimeni la third party. Yet to get flushed away. On the south side, Major Pride look to push away more of the competition. A nade out, not connecting. Așa am zis și meciul trecut, Ruben, dar tot n-a funcționat. Themselves a position on the northern side that road, but again. Bun, s-a mai dat un knock aici la Major Pride. Mamă, urât dacă îi scoate Major Pride după Vampires. Nu mai au nicio șansă după aia Vampires-ul. Dar le cresc șansele celor din Major Pride. The ridge side over towards the north there requires Major Pride to essentially play as a three-man. Mamă, dacă bagă nade acolo, aia a terminat. Gata, pregătește nade-ul. And with Zeus flowing in over on the southeast. Pregătește nade-ul. Gata, DMR-ul, prima echipă eliminată, ultimul loc. N-are cine să ne mai ia ultimul loc. Asta clar. Oh, și vine Zeusul la third party. Opa, Schweppes knock. Opa, easy knock. Mai rămâne acum Tony cu Noisy. 2v2. Ce întorsătură de situație aici. Și cu Zeusul deasupra. Ce third party frumos. Ce third party frumos de la Zeus acum. And with Zeus's appearance here, Vampire may have been thrown a lifeline. Yeah, they're looking to get a reset here, at least get one player back. Dar l-au lăsat pe ăla în spate, l-au lăsat. The mistake comes with the fact that this fight no finish, Noisy. 2 kill-uri confirmate de Zeus, 3 chiar. Cred că toate 3 au fost făcute de aici sau? To keep themselves in contention in this fight, but for Major Pride, it's a real bun third party. Zeus once more. Și ce damage a dat cu nade-ul la Rita. As Major Pride and Vampire cower beneath the ire of cam ambițios Rita aici. The thunder rumbles and the lightning. Dar Zeusul nu mai are nicio șansă să prindă tot mai. Evo Station, dat knock de Ren. Mini. No, nici chiar așa, nici chiar așa. Bă, era acolo, dacă îi băga Rita o bucată, la cât de low era. Mamă, Dark in knock și el. Hai că e bine că să bat 3 echipe, nu rămâne una întreagă. Mă, e Ren, mai dă un knock. Zeus, Major Pride takes a nasty knock on the nade. Darking crawling down the outside and Vampires decided they want to get involved. Hai că l-a confirmat și pe Noisy. Rita knock și el cu nade-ul. A mai confirmat și Tonic și fii atent că rămâne câte un player. Major Pride-ul eliminat, Tonic și cu încă unul din... Și mai vine o echipă la third party. Deci vedeți ce înseamnă, uite cum nu știu dacă mai e băiatul aici, să joci agresiv și de-astea. Intri third party și la third party un care a intrat Zeusul, ai fi zis, mamă, îi rupe Zeusul acum, frate, ăia sunt 2 player, ăia 3 player. Să bată 3 și au rămas Eren cu încă unul din Vampires. Da, 7 kill-uri la Zeus. 7 kill-uri sunt 7 kill-uri. Ce bun, mă, ce bun e Eren. Ce bun, 5 kill-uri numai el. Și a venit și BTR acum că... Ce naiba? Nu se bagă Bigetron. Da, mă, din 3 echipe a rămas un player, hai că încă-l mai țin acolo. Nu știu pentru cât timp, dar
hadn't really confirmed over towards this location. I think you're better off sending off towards that western Oh, side. din RSG la This fel is mai e one of unul the pe aici. worst positions Rătăcit. when it comes to third parties. As soon as Mamă, the dar fight e starts frică to că go l-ar wrong, putea the call bate pe shouldn't ăla have knock been finish. to drop the fourth player off the ridge and come join him in the fight. It should have been to Hai, drop șefule, back dă to the knock anchor finish, dă și on tu the un knock fourth player on finish. the ridge and leave. E frică. It was just it was a Așteaptă bad să maneuver tragă on sau their ceva, că side. în momentul în It's care simple trage, as that. pierzi o leacă de timp și stai pe loc. Very unfortunate, but let's talk about the circle a little bit here. Mamă, right? 8 Because first-uri ale now the nebunul. enemy's fans Hai că n-are are zona happy. departe. DX Xavier in the Dar de ce middle bagi pe first de acum? Că ai with timp a să chance bagi to jump first? up with Vampire out the way, with Major Pride out the way, MSJ, they're out on the outskirts. Definitely a Nu team mai to scapă make it Eren de work for acolo, nu themselves, mai. But there is opportunities just presenting themselves so frequently Nu now mai scapă. for DX Xavier to see if they can find it. N-ai tras Zeus jumătate de will oră go și down tragi eight acum, limbs. frate. That is a good result yet again, and once more. Eu ce they're să lifting their zic? Ce să praises. zic? This is an impressive first showing. Du-te for în lobby, că e mai BTR bine. find the last player on RSG as well. And that will be the death of them. BTR getting some healing on, and will get on their way on the BTR south vor side. să-și asigure topul, frate, de Looks like he's calificat în placing his survival. hand on the dagger from RSG and Asta caută. sheathing it for him. I think that the days of backstabs will shortly come to an end. Both Harame Bro and RSG. Și-a luat ăsta 5 nade, drop, smoke-uri, nade. bottom five. Luați cam puțin, and not progress 144. further into PMGC. M4 și mini. Honestly, I think some of the Dar top teams will be quite happy utilitățile with sunt baza, frate. considering the Utilitățile amount of sunt games that they've been able to ruin. cheia succesului. Absolutely, they'll continue to have a go over towards Inco as well on the northwest side. for 11 Harame echipe Bro anyway. rămas. Major They've Pride got 2 players eliminat. alive. That's enough to cause problems. Deci nu prea mai are cum să facă Especially on the west contest. side Și of Alpha putea, 7. bă, îți dai seama Major Pride-ul. DRX close by. Ce, să fii pe locul 4, gata să te It's califici în always finală. there. Inco Dar might mai be e un able to meci, handle nu the e pressure greu. though, as range goes down, inactive as well. Nici Vampire-ul care ar fi putut cu un win meciul ăsta să facă ceva. DX-ul, hai să I don't vedem. think the Harame Bro can get across this one. It's massively online. I La mean, they're Dix, ticking down to the blue as well. Stage 4, almost stage 5 is going to really start to hurt soon, and options are going to get super limited for Harame Bro. They're just doing their best to just extract points, essentially, from the lobby. Da, ăsta o să moară de This next zonă. circle to pop with Team Spirit down towards that southwest side. DX Xavier. Uite DX-ul, zonă bună, centru acolo. High ground. Luisul la fel stă binișor, dar uite, vezi iar, pe poziția aia nu e extraordinară. Bro Harame Huh? just remaining a problematic opponent for Inco. DX Xavier in the middle. The pieces are falling into place, but they've got to solve the puzzle. Băi, eu nu înțeleg ceva, mă, era și înainte drumul ăla în dreapta acolo. Inco, they're behind Alpha 7. Familiar with this team, they've been playing against them in Americas. It looks like that familiarity. O is să going fie to be lostul, o să unfortunate. fie They greu can și rightly Less Chance-ul, so ești nebun. divert south of Sunt Alpha 7, foarte multe get echipe away bune, from mai ales în MSJ. grupa asta. Dar în toate grupele, bă, că n-ajungi în PMGC așa, pe... We haven't seen too much from them today. N-ajungi așa Is ușor. Miramar where they will make their final stand, their final bid towards the top of the tables. Moon Sejong as for eastern side. Not a horrendous spot to be playing in. They can play down towards that high ground that sits outside from Horror. Ce ai vrut să faci, mă? Both Horror and DX Xavier S-a dus și el în being față, s-a aruncat pe support one burtă. another. From the high ground that Horror plays, and then DX Xavier essentially. Băi, e plays the strâns front aici for fight-ul that între team. DX și MSJ. So it's a position that works hand in hand with one another. Oh, ce burst frumos acolo. Peppering 3 shots. gloanțe, direct 1 South HP. Korean infighting here across the way as both teams vie for position to approach Să ne, Horus să ne uităm compounds. așa, mai ca la cinema. And this is going to make it tough. Both teams powerful in their holds. Hoxie on the forefront. Right now, MSJ are closer to it. They have a little bit better of a position in my estimation. But DRX, this is a team that can fight with their backs to the wall. We've seen it before. They're a scary team. Uite mă, drumul ăsta era și înainte. BTR down towards that south side, 10th place. They do not want to drop into Hai că nu-mi dă mie un pic la calcul. Unde e drumul ăsta? A, mi s-a blocat ultimul neuron care calcula hărți. Drumul ăla din față, unde e Twisu, aici, e drumul spre Era Zahar. Și drumul ăsta, on that north side.
Trebuie să mai văd harta odată, că nu-mi iese. Get a 20-point game out of this. Have to get rid of loops, get rid of BTR, and both of them right on the edge. Înseamnă că nu era, de asta zic. Definitely, Mamă, you're right. I mean, ca this să is- vă dați this seama is de când am mai doable, jucat în Miramar. maybe something completely unexpected, and I guess the Nepalese are pretty happy along Eu nu with m-am mai the jucat Vietnamese Miramar this de time când around, with mă jucam DX Xavier in the competitiv la middle modul ăla. and Aura on the north. Am mai dat 2-3 meciuri, dar pe MPK-2 am A lot of people început și have acolo am high terminat. expectations for her. I think they were saying this is a very good team. Paul Nu știu unde e feels track stop ăsta, jur. very good squads that do come in quite unexpectedly into PMGC. Mamă, Parajin, 10 smoke-uri. Performed up to task though. As I think a lot of people expected them. Nu pot să stau, mă, Yeah, frate, this așa is a relaxat. strong spot for them. Ia, cum să dă zona? Încă o zonă. Surprinzător încă o zonă ai noștri. Again, here we go. So for Încă o zonă ai Xavier, noștri, dar încă are zona și TSU. kind of Ah, dar știi ce șmecherie? Ha, mă, mai dă-mi o leacă. Că aici, TSU poate să vină aici. Ăsta, doamne, TSU, nu, că e în partea. Twisu poate să vină aici. Jay losing a player to a knock here, trying to move forward. Poate să vină aici să joace. South side get the shot, and it's Hoxie to fall. A really Ăștia important mai au player două on the mașini, MSJ dar n-au roster. zona și o să fie Very ținuți un pic Sejong, de DX. sad to lose that one. Juu minus Especially 1, at such an important time here, but sube la Zahara. Ah, ok. with three, can they Știu make că it erau work? niște gropi acolo, Historically, erau... their weakness has been zonele le lack of știu, the dar... ability to go for a 2-2 split, and with only 3 players, again, it's mathematically nice. just not possible. Say Wu Băi, steps up, trebuie să fac și eu rost puts de him let down range, but doesn't find a knock. AOG. So they're going to roll out on this one as well, getting further into the circle. It's unfortunate that Hoxie has to be the playmaker so many times, though, for them. Because not only is he scouting, he's also making these clutch plays. So if he goes down on the scout, you lose a real critical player for yourself. T-Spirit doing damage over towards BTR as they Mamă, try and make their way bun, in. They bun, directly bun. S-a approach confirmat them un kill on în the eastern MSJ. side. Twisted Minds finding so much damage over towards Mirin Sejong. TSU să bate cu Lupsu. It might Bun, be mă, something bravo, bă, twisted, Tuisule. unfortunately, and Tuisul DRX se bate will cu have to wake MSJ-ul up și fight for them TSU in se the bate grand cu Lups. finals if they don't make it. Îți dai seama ce supărați MSJ-ul pe locul 5 acolo, dacă are șansă să califice și în finală. Bine, Tuisul după ultimul loc acolo. Out DRX and a Băi, skill mai- check for DRX in return as well. Aici. Prove to us, prove to the lobby that you can take these compounds. They negotiate, they navigate that north side and come out looking really, Huh? Vrei ăștia? really good on the better end of that deal. But now they have to approach and play that CQB. They can't finagle their way through this. You've just got to punch and swing for the hills. Let's see what they can do on that north side. Meanwhile, on the south and then on the west, there's fighting breaking out. Loops under pressure, trying to defend their spot Este now with surprinde already in a birou. decent position. You got to remember that every point. Oh, matters. bine mă, All of Cups, these mă, stages și MSJ-ul e into the eliminat. final two matches. It makes Cred me că laugh that așa o să Inco rămână, puts boys. pressure Cred că towards așa o Loops, să and they rămână. just left Nenebete to essentially 1v3. Ce frumos! De ce, mă? De ce ai schimbat? Why did you put away the DPS, man? De ce ai schimbat arma? We'll find it, but in come the rest Cred of că a Inco zis că e to numai roll unul, on mă. over. Alpha 7 in danger here. Pressure from Juancho as he steps up first. Around the side, it's inactive, and the shotgun shell's gonna ring on out. It's the Americas biting back for Inco. They go over the top, but they're not connecting here with the DBS. Dai! Looking for the re-knock as well. Dai, Also bravo, healthy, mă! but Nu știu de ce mă spotted. bucur, And dar mă another bucur one că a scos seen. și It's Alpha Alpha 7 to 7. fall. DRX could naiba. move on past, and DX Xavier as well Mamă. with an outside chance. DX Xavier, yeah, from this position. 5 almost kill-uri even- pentru Twist. Um, Să scrie istorie. Fiți atenți că să scrie istorie, băieți. They just Să go scrie deal with istorie în the meciul most ăsta. resilient team in the world. It'll be fine. You'll be all right. And he does as he's told, makes it work. And Inco gets themselves up to 5 eliminations to the back of it. They do sacrifice Nenebete because he puts his DBS away, thinking the job's done. It's not. And Mamă, Circle DX-ul liniștiți, centrul locates zonei. itself directly on top of DRX Xavier. în partea This de is nord, their la big fel, moment chill. they have been waiting for. Now is the time not to mess this up. Unfortunately, Blank, they've not got any Gata, eliminations BTR-ul e so eliminat și e far, top though, 6 which deja. means that their Bă, point top scoring 6 capability și is full squad. severely Și au 5 diminished. kill-uri. Sure, they might be able to find a chicken dinner from this spot. It's a powerful area. They are in a great, advantageous position, but the value of a chicken dinner. 10 Scrie points, istorie, fiți 5, atenți. 6 eliminations. That's a 16-point jump. With Alpha 7 out on 179, I believe, might be 170. Cam târziu, Might be Romane. 180, given how many points that they've been able to earn from placements here. But DX Xavier have a Vedeți massive că gap TSU nu across. prea are o They zonă need atât de 26, bun. 27, 28 Bun, points to Locul. close it. However,
this is a good start. Extraordinar, Taking nu? down a player from Team Spirit. Dar s-a dus being repede able la to get revive. a Sau? gap Da, closing era el la game revive will acolo. put themselves in a position to Dacă win era the o fight. idee mai devreme, de fapt, să fie zona mai aproape de ea, ați înțeles ideea? Bun, era bun. It's likely going to have to be a wrap over towards this western side, which is why they have been Vezi, trying to nu solve se the riscă, damage nu se towards riscă the team. efect să Effect urce was un pic maybe mai if they sus, hit să that dea shot knock, să a tragă, little nu? bit sooner, Adică might have been a e different conștient story. că iese un But pic yeah, și the path scoate plays capul west și side trag over băieții towards după. west. It was either that or the east, which is why they got rid of both these sides. They were doing damage over towards loops and towards BTR. They noticed that a full four-man squad had rocked up over towards BTR's L-a dat knock location. pe ăsta, bă, l-a dat knock pe ăsta și pușează cu stânga. Uite ce așteaptă TS-ul, uite ce așteaptă TS-ul. They'll be able to sweep up the western side and give themselves an opening. Effect has taken out Așa, the dați și front. voi A din shot from dreapta, dați Twisted și voi Minds din over dreapta. towards DRX Bun, in efect their finish, stronghold position. Inco minus Effect, 1, is that a hai că e knock bun, or a asta e flush? bine. I'm not too sure. I think yeah, TS-ul they've lost minus- a player fully. However, in the meantime, Inco minus 1. are losing players left and right. Încă un Team lucru bun. Spirit force it to just inactive a three-player approach from the western edge. Au zona TS, stai mă că ăștia își fac rost de zonă, Surely going to mă. lose a play off the back of it. Effect was sort of late to the party. Uite, încearcă, dau nade-uri și acolo, dar e bine că stă după mașina asta aceea și nu stă după aia altă. Dar știe și aici, mă, să mor eu. Oh, bine, schițune minus 1. Adică, mă rog, e knock de fapt. Oh, pușează sau? Rick, dat knock de X. Se duce la revive, se duce la revive acolo în spate. Xavier is struggling to even make these peaks though. Ora, bagă un knock și un finish la DRX. But they're not really finding the value. Băi, uite, degeaba facem noi că fac și holding the south ora side of aia this și stăm compound tot for în a față. while blank, and DRX moved out to the west, trying to play that macro game. But Aura wrestled them back into Da, the uite, ring. uite And it cum looks să like iese they want prost, this fără scrap să to pui go pic, their fără way. nimic. So as though lighten it up from the back lines. Sorry, QZ actually the player Inco to light them up eliminat. from the back lines here as the nades can come on through. The damage comes in, but what is that? DRX-ul out și ei. It's going all Uite the way pe over the Hora, top. uite pe And Hora Mr. top Borro 4. Ferrora Twisted will Mind keep them top going. 4 5 full points squad. found on the Băi! north side. They've got a deadly march ahead of them. Mamă, TS, 7 kill-uri și ei, DRX în viață. At the moment, that is the biggest difficulty for them right now. I think it would be very hard to take this game. Să reușească oare Twisted Mind o revenire spectaculoasă și să facă un win în penultimul match? Lamborghini îl dă în knock pe Mister, cum naiba l-o chema, mă, bro. Oh, ce damage să dă acolo din spate. Foarte bine, Freak, îl dă knock pe Lamborghini. Dar nu se poate confirma, nu se poate confirma doar dacă ar băga băieții nade-uri. Bun, Lord confirmă kill-ul pe Lamborghini. Elvis, dat knock și el. Levis, de fapt. Eu zic Elvis, dar el e Levis, dar mă rog. Bun nade, foarte bun nade. Nu știu dacă mai au utilități Twisul. Oh, nade-ul ăsta i-a lăsat jumătate de viață. Și pe Chitsune și pe Matici. Bun, cred că băieții o să se uită pe stânga aici. Mai confirmă încă un kill. Mai confirmă un kill așa lejer din Hora. 8 kill-uri deja. Își asigură Team Spirit-ul, își asigură finala asta. Oh, bine! Bine Molotovul lui Cups. 5 kill-uri numai pentru Cups. Foarte bine, un knock în spate acolo. Foarte bun knock din spate. Bun! Bine, mă! L-a prins! 7 kill-uri pentru Cups! A dat drumul la brațe Cups, cam târziu. Cam târziu, dar niciodată nu-i prea târziu. Hai să vedem, să-mi prăs... Bun! Bine și Freak! Bine, Freak și cu al doilea! Nu vrea să dea kill-ul, nu vrea și cred că l-a prins sau... Nu știu dacă l-a prins. Bravo, mă! Bravo, mă! În sfârșit a dat Dumnezeu să vedem. Bă, ăsta e pentru sufletul nostru, mă. Win-ul ăsta a fost pentru sufletul nostru, așa. Da, mă, da, mă. Ăsta a fost așa, ce aveam noi nevoie.
Bă, astea, știi cum a fost meciul ăsta, mă? Bă, să bage cuțit așa și după aia să-i facă și un pic așa ca să zică, bă, uite, dacă mai făceam noi niște puncte, meciurile trecute, 7, 8, 10, pam, păcăleam niște meciuri acolo. Oricum, bă, în sfârșit, frate, în sfârșit. Bă, am văzut că se poate. Am văzut că dacă zona e puțin norocoasă, de fapt, dacă ai puțină zonă, dacă ai puțină zonă și niște timing-uri mai bune, vezi că se poate. Se poate. Dacă ai puțin noroc acolo. Încă unul. Băi, nu știu dacă prindem descensul, nu știu dacă îl prindem. Nici cu să vedem. Altceva, băi, altceva. Da, mai e un meci, mai e un meci. Da, uite-l pe Cups, frate, 7 kill-uri nebunul. Trick a mai făcut și el 2 acolo, deci ar însemna vreo 11 kill-uri. Nu știu dacă l-a prins pe ultimul, nu știu dacă l-a prins. Că 9000 bulangiu de la de... L-a prins, mă, l-a prins. 12. Bun, Lord cu damage-ul cu Robs. Lord cu damage-ul. Cups, dai în el tap. 8 kill-uri la Cups. 4 la Freak. Bă, da, Cupsule. Pira... Nu, hai să nu, hai. Bă, nu puteai să joci, mă, Cups, mă, așa de la început. Bă, dacă jucai tu așa de la început. Bă, te diviniza, mă, îți făceam statuie în fața porții. Bă, ce, mă, frate, mă? I think it would be interesting if they would have like hot drop Alpha 7 and keep them out somehow, because that gives Major Pride a chance to catch up. Mir and Sejong, maybe Xavier as well. If the ar trebui să fie win cu... Da, 12, am zis bine. Twisted Minds out just yet either because of that match. We'll see our overalls a little bit of time. I did take a quick sneak peek at it on my side, but I don't want to spoil it. N-are treabă, Ruben, n-are treabă. Bă, meciul ăsta a fost exemplu concret că, bă, trebuie să ai puțin noroc de zonă, mă. Trebuie să ai puțin noroc de zonă. V-am zis de la început că de la casele alea ei o să intre în dreapta acolo, unde era MSJ-ul. Exact asta s-a întâmplat. Au fost timing-uri bune că TS-ul au pierdut niște playeri. Că DX-ul, la final, acum DX-ul a dat un knock chiar în TS. Ceea ce i-a făcut să piardă puțin timp TS-ul. Cât Twisu să vină peste DX să-i bată. Pentru că dacă TS-ul n-avea knock, bă, trebuie să gândiți toate timing-urile, mă. Hai să-mi dau ăsta mai încet. Trebuie să gândiți toate timing-urile. Dacă TS-ul nu lua knock, un player de la TS a pierdut timp să dea revive, ălaltul să-și bage heal, timp în care Twisu a terminat push-ul ăla de câteva secunde până a intrat peste DX acolo și i-a eliminat. Bă, timing-uri pe care ziceți voi că, pe nu, că ai gel, nu frate, timing-uri de alea de o secundă, două care au contat. Că TS-ul a rămas în 3 playeri, că DX-ul n-a făcut vreo surpriză să dea vreun knock înapoi în Twisted Mind. Adică you can feel Juice right that they were under pressure that game and they were a little bit stressed and second guessing themselves because they were peaking angles against DRX when they were literally 1 HP for most of them, so they were just... Dar s-a jucat, Ruben! Tu la ce te-ai uitat, bro? Că s-a jucat agresiv. N-ai văzut câte push-uri au dat, dar câte push-uri în care au luat third party, 3 meciuri la rând. Uite, ieri n-am făcut live și îmi pare rău că n-am făcut live, dar nu m-am simțit bine drog. Alaltă ieri. V-am arătat 3 meciuri cu pauză, cu explicat cu tot, 3 meciuri în care i-au pushat extraordinar de bine. Iată-l, mă, pe Dorin. 3 meciuri în care au jucat extraordinar, au pushat foarte bine și au primit third party. Ce vrei? Ce vrei să le... Aici nu e chestia că nu poți să joci centru dacă ai zona centru, rămâi acolo. Dacă ești late, nu poți să joci din late să te bași tu în centru. Să joacă tot late, cum joacă toate echipele când prind. Și Alpha 7-ul, și Team Spirit-ul, și Twisu, și toți joacă același stil. Te conformezi, te emulezi pe stilul de joc al meciului, nu știu cum să zic, pe zone, pe tot. Ce 2 puncte, mă, Luca, mă? Ce 2 puncte, mă? Suntem la vreo 20 de puncte, vrei să zici?
not a lot of de time, survival. especially, right after your season to prepare for PMGC, so they quite had Oricum, a bravo, rough time bravo on the că second au page. făcut winul ăsta. One Bă, team aveam is nevoie, bringing up here, aveam which is nevoie rău de tot de Sanhok. winul ăsta. Unfortunately, they could have made it in top 3, but this game Aveam might chiar just be mare nevoie de pushing them winul out ăsta. of top 3 for the rest of this group. So this game is a big L for Mir and Sejong. Unbelievable, man. Bravo, These guys mă. performed so well. I thought they were going to be a lock, right? I thought they were going to be a lock for these finals, but just faltering right at the end. And now I know for a fact they're going to have a big hill to climb. Yeah, Uite, vezi, meci în care Hill nu și-a dat deloc. Meci în care Hill nu și-a dat deloc. Asisturi n-a avut nevoie să facă asisturi. Că în ce a tras a dat direct, ori a confirmat kill-ul, ori a dat finish direct, ori a dat knock, ori finish direct. Adică meciuri de-astea unde n-au tras alții în ei. Pe ei nu i-a presat nimeni meciul ăsta. Au avut Regio ăla extraordinar acolo. Avantaj mult mai mare decât a avut TSU, că dacă TSU avea zonă mai în stânga, dacă zona se dădea nu spre ei mai în dreapta, se dădea mai în stânga, era pierdut meciul. Had to make a decision here, and they tried to play it passive, but the lack of elims alone. Uite, TSU gata, TSU zice să rămână și și-a asigurat locul 1 în finală. Uite, are TSU kill-uri, cât are echipa după locul 8 puncte. 134 de kill-uri are numai kill-uri, fără placement. Major Pride-ul mai are o șansă, Major Pride-ul mai are o șansă. MSJ-ul doar dacă face win. Dar, în schimb, cam ăsta e top 3-ul, cam ăsta o să rămână top 3-ul. Și aici între Alpha 7 și DRX care rămâne pe 2-3. A lot of teams in contention. I think Vampire we can maybe put out of it. We can maybe say it's between 6th place and up. But even then, it still technically could be possible for Vampire. I want to bring up a prospect here, which is, talked about team spirit. Bă, chiar că din 23 de meciuri, recalculează Ruben, din 23 de meciuri, acum urmează al 24-lea. Uite mă, 15 puncte. Ești nebun, 15 puncte. Bă, dacă meciurile trecute reușeau un fight, reușeau un ceva, orice, ca să fie avut și vreo 100, bă, ar fi fost crimă. Și Hora să nu mai zic că Hora a prins top 4, că dacă Hora nu prindea top 4 meciul trecut, am fi fost pe 12 acum. Ce să mai zicem de treaba asta? After PMWC, they are the main threat for the trophy for you. That is the team you want to get rid of ASAP. Though, for teams that are trying to make it to the survival bă, stage, acum îmi vine să mă enervez și mai rău, mă jur. Asta e și mai enervant. Dar dracu, dacă nu e enervantă treaba asta. Twisted Mind's gonna make it. 15 points. Oh, yeah, 90. They win this next game, they're through. They're gonna pass one of these teams for sure. Băi, care ar fi mă șansa, mă? Care ar fi șansa să se întâmple treaba asta? Care ar fi șansa să se scrie istorie, să mai facă un win acum? Honestly, I would not want to be one of these teams. Like de viața mea, bă, care... Am zis eu șanse de 1%. Uite că șansa aia de 1%, o jumătate a fost. Așa, fă o cruce mafiosă, fă acolo, frate, că aveți nevoie să prindeți top 2 ăla. Bă, Doamne ajută, frate, Doamne ajută pentru ei și șansa lor și... Cosminele, nu te-am uitat, te caut și în gaură de șarpe. Bă, e greu, mă, frate, e greu, da. Dar orice ar fi să nu o dai pe super chat, o dai pe link-ul ăla, pe type. Ai de viața mea. Hai, mă. Bă, de ce, mă? De ce? Mai bine, să dea naibii, mai bine mureau. Și nu mai stăteam cu emoții, mă, pe ultimul meci. Mai bine, să dea naibii. Acum stăm iar. Hai, Doamne ajută, hai, Rob, nu muri, hai, Cups. Arată-le cine-i rege, hai, fricule, dă-le 2 palme. Păi da, dar ăștia nici măcar români nu sunt, băi, Luca. Ăștia nici măcar români nu sunt. Români suntem noi care îi susținem acum că-i dorim în echipă. Atât. Dar și ăștia văd că, băi, e ceva blestem. Ăsta e ceva blestem pe noi. Mă jur. E ceva blestem, frate. Aoleu, Kabuki, pleacă de aici. Îți dau bloc, pleacă de aici. Pleacă de aici, Kabuki, lasă-mă, că dacă vii cu șansele tale,
sometimes these squads, either two things happen. They go crazy because they got nothing to lose, right? Or they just kind of push willy-nilly and get taken out. So like, it's possible for Twisted Minds to get some points, but I think they need to get... Bă, e blestem, frate, e blestem, ca unde avem noi să susținem și noi o echipă, o susținem noi pe ultimul meci. O susținem pe ultimul meci. Da, hai că tu ai nevoie, Cosminele, ai nevoie să-ți aprobe. I'm not sure. We have so many. No, dacă și la Nick mai la fel, eu nu mai fac live. Deci, nu știu, eu dacă la Nick mai la fel, stăm tot așa, nu mai fac live. Oricum, primele 2 zile o să pot să fac live maxim pe ultimele 2 meciuri, poate 3, dar... Să intrăm pe marcule, am luat și noi un win. Ce să vezi? Un win cu 12 kg-uri, așa. Era bine dacă păcăleam mai multe kill-uri. Dacă am fi păcălit vreo 15 kill-uri, nu 12, eram și mai aproape. Acum diferența e de 15, tot la win. Stăm tot în win. Stăm tot într-un win acum, sincer. Nu zice nimic, Abu, chiar te rog. No. Oh, come on. I'm trying to build it up and you guys are shutting it down. But you know what? I got my boy Coops. He's going to shut Face și noi o cruce de aia cum a făcut-o mafioso. Enjoy. This lobby has been an inferno. So many teams flaring up left and right. Facem o recapitulare, băieți. Suntem pe locul 13, la 15 și 16 puncte de locul 11 și locul 10. Singura șansă de calificare a echipei Twisted Mind, unde joacă DORIIN, românul nostru pe care îl susținem și așa, ar fi, singura șansă, ar fi să fie un win. Dacă nu este win, nu este. Și pe aia care sunt pe locurile alea să moară repede. There is potential for Team Spirit to go for that. I think that they are just going to secure what they've got here. Hai să vedem cum e zona. Valve 7 on the other hand, they're going to look to keep those points consistent. Some of these games have felt a little bit lackluster from them. Twisted Minds 15 points away. We all know. Măcar de-ar fi locul 2 cu 12-13 kg, dar acolo e mai greu. And honestly, for them, coming off the back of that win, straight locul 10 cu 4 kg, locul 4. Nu ne-am dus. Dacă e 10 kg cu locul 4, nu ne ducem nicăieri, ne ducem acasă. Am fi 14 puncte, noi avem nevoie de 15-16, deci ar însemna un loc cu 2-3 cu 10 kg plus. Și ăia să nu facă nimic, care stă acum pe 11-10. Dumnezeu măsi de meci. De ce, mă? De ce? Bă, a început bine. A început bine. Zona e aproape, băieții sunt Hacienda, în San Martin, se lutează frumos. Pam, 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 pam. Ok. Calm down, boys. Că deja noi avem emoții, dar nu știu de ce. RSG-ule, am încredere în tine, RSG, că îi scoți pe Loops. Deci n-am văzut așa ceva. Dacă Loopsul... Frații, dracu, de-aia sunteți, mă, slavă. De-aia sunteți, vai de steaua voastră. But he needs to keep his eyes peeled as RSG. I mean, we've seen what a bother this team can be. Them and uite cum fac ăștia 4 puncte, ești prost. Uite cum fac 4 puncte, Lupsul. E clar, singura șansă acum e la BTR. Dacă să dispară BTR-ul, e singura șansă. Cum, bă? Cum? Grație-i dracu, RSG, că voi ați făcut blat. Voi ați făcut blat aici. Bă! Of BTR on 106. So the lifeline now for those teams in 12th and 13th is BTR going out early. That is the only way they can make that jump up. It's still quite a few points required for them. For Twisted Minds, it is 17. Mai e șansa, v-am zis, la BTR mai e. Mă rog, mai e șansa, e departe, că și noi trebuie să facem win, adică vorbim. Nu, eu de asta zic, bă, e greu. Hai să zicem că erau niște șanse pentru meciul ăsta de win de vreo 5%, știi? Ținând cont și de faptul că ei erau la 15-16 puncte. Acum mai e o singură echipă la distanță de la 16 puncte, e BTR. Dacă BTR-ul face ceva meciul ăsta, se strică capul. Iarăși. Crește
It would be down to Miza. placement points next. Asta e, Of frate. that tiebreaker, it would be so down to the wire. Una din două șanse s-a dus dracu, da? Jump up very Bă, dar cât de prost, mă, să fii, mă. Cât de prost să fii, echipă de finală de mă rog, de grupă de PMGC, să te bată lupsul în halul ăla, în Hasien, dar de ce să te bați cu... Mă uitat și pe Eren și prostul trage bine rău. And again, Major Pride is not a bad team whatsoever. They just made a bit of a mistake in the last match. And I think it was more terrain understanding based more than anything. Ca să vezi că e blat aici. But the follow-up, which was to go all Zeus acum mai ține pe Twist. Auzi tu, îi ține Zeus pe on Twist. the team down towards theirself. So yeah, for Major Pride, I think just getting caught up in the pressure here, desperately trying to earn those points to clamber up over Alpha 7. Bă, am avut și noi o speranță. Am avut o speranță. Alpha 7 on the rotate. Nu Vlăduț. A normal day on Miramar. Ar trebui win. There's so much riding on this ride out. Eu zic că ar trebui. Acum, bă, nu mai zi nimic. Să vedem meciul, ne bucurăm de el, cel mai bun să câștige și să califice. De o fi să nu. A tras bine prostul acum, mă, a tras bine acum. Și fii atent, că ăștia dacă o să pușețe pe stânga, bă, să mor eu de nu. Everyone knows you really don't want to have to go there because as much as you can be one of the greatest teams. Să uită așa fără scop ca să vadă că nu randează tot. A lot can go wrong and quickly. We look here, Coops is already down for Twisted Minds and Robs going with the savior play. As Seven was saying, Coops was IGLing that match and also fragging out. It takes Bravo, mă! Așa, mă, Alpha 7, mă! Așa, mă, tată, mă! Rupe mașina lui ăsta! And perform that role adequately. So for Coops, it is a big accolade for him on his shoulders. Așa, but they tată. don't want to lose him early. He's so important to the game plan. Where it's felt so doom and gloom this entire time. Bun, hai că i-a speriat un pic Alpha 7, nu? I-a speriat un pic. Twisted Minds have been given a chance here. The door's been unlocked. It's for them to open it. Rob's going down. Deci fii atent, a venit BTR-ul și a dat knock în Twist. The team that's looking to defend against it. Sau n-am văzut eu bine. Deci BTR-ul nu vrea să-i lase. BTR-ul nu vrea să-i lase pe Twist. Maybe they're looking for it, but the res came through. Twisted Minds stay as 4. Le e frică, bă, le e frică rău de tot. Dacă Twist-ul făceau și ei ceva în astea, în meciurile astea până acum. Deci băteau joc de ei, da. This is a real case for Twisted Minds to take destiny to their own hands, right? Try and fend off that squad and create a gap that they can squeeze through. They're in stage job. Bă, prima dată Zeus, acum vine BTR-ul. Lasă-o naibe de treabă. Been a consistent problem. Bă, și v-am zis, dacă indiferent că să pierde calificarea, șanse de 99% să pierde calificarea, am zis-o eu ca Buchi, nu trebuie să mai zici tu, să pierde nu pe meciul ăsta. Nu, să pierde pe tot turneul, frate, tot turneul, 24 de meciuri, să putea face mult mai mult decât în 22 de meciuri 68 de puncte și după aia vii cu un meci cu 22. Păi da, Xerox, dacă ia win, dar până la win-ul ăla e drum lung. They've got to go crazy in these games. Ce zic? Beau din cana mea cu PUBG. And Mirren State Drone does not strike me as a team that really wilds out in terms of eliminations. They're a team that keeps you on the back foot by just maintaining presence in the lobby the entire time. Elementrix going for a wide rotate alongside with the rest of the towards the eastern side. They're being overly cautious about this. You can understand why, being in 4th place, 6 points behind Alpha 7, not willing to take any shots from the team potentially in Impala. Și acolo, dacă era calificarea EXO, mă, ce frumos era. Există EXO vreo șansă, că zic acum așa, există vreo șansă să se mai refacă vreo echipă de genul la noi? La modul o echipă din vechiul player, din vechiul Nexus și așa mai departe. Întreb așa, nu știu cum să zic. Ce cap frumos. Yeah, Vampires
in a spot where it is playable, right? Inco just roll up on the west side of them. Doamne, zice că Avuchi să gândesc pozitiv. Ceva nouă, zici că suntem pe altă. They are allowing a lot of teams to flow in past them, and this is not a game where they can play slow. They have to get those elims early on to push this through into a big game. Because it's 15 points, right? You know, third place, give you 5, so you need 10 elims on top of that. It's a struggle. DRX looking to get out of there against Muerte. Echipa de la ESF, din ce știu eu, e formată din Lawrence, Overlay Darabau și Cristian. Still over in San Martin. Da, capa s-a lăsat. Pressure from BTR out on the west side. Zeus is. Bă, eu m-aș bucura, Exo, mă jur, m-aș bucura, că altfel nu e același lucru, frate, când susținem echipe. E frumos și o să fac tot posibilul să urmăresc meciurile unde jucați voi. Dar e destul de greu, știi? Măcar de-ați avea noroc să ajungeți mai departe. Ah, și Ramon. Așa, uitați-mi că știam că e și un alt 5-lea, și Ramon. See how pleased they were. Definitely. I mean, 4 points is life-changing for your tournament life, at least. Major pride. At the top might spot J-Suk. This could be a huge pickup if they're able to find it. Aoleu, când melodia de la brazilianul de la Lux, de la săracii, n-aș avea parte de ei, că au făcut ei 4 kill-uri, bă. 4 kill-uri au făcut ei pe RSG. Doamne, numai iar mi-aduc aminte. Corect, vedem la anul ce va fi. Vedem. Îmi fac și eu echipă cu TNT-ul. Mă rog, nu eu ca jucător. Îmi fac eu echipă în clan aici, în mare echipă. Găsesc sponsori, mă duc la... Cum aveam aia, Head and Shoulders, mă duc și la Shoulder and Shoulders. Băi, playerii sunt buni. Playerii din echipa de la SF sunt buni. Problema o să fie un pic de sinergie, o să fie un pic. Așa zicea și Arabau, că n-au jucat atât de mult împreună. Bă, dar ce bine dau ăștia din Zeus cu miniurile, frate. Și Darkin cu Eren acolo, i-a distrus pe Alpha 7 meciul trecut. Mamă, din centru, mă rog, nu centru, relativ centru, uite unde s-a dat zona. BTR-ul prinde zona liberă aici. Noi venim deasupra lor, îi batem și gata, frate. Towards that south side in terms of a crash being able to come on through. Good play of it. Twisted Minds is stepping on eggshells right now. You can see in the way they're playing, they have been. Asian câte 3 echipe din fiecare grupă se califică în finală. You know why? Because there must be so many thoughts just battling in their minds right now. What's the correct option to go next? For Coops, there is an unbelievable amount of pressure on him to make the right decision. Crash in the mid. Vampire open up for 2 onto Harame, bro, who make the Salutare, Manu. stoked with that massive high ground there. Eu mă gândesc acum numai la win-ul pe care ar putea să-l facă Twistul, dar nu mă gândesc că mai sunt alte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 echipe care ar putea să facă win pe lângă ei. Dar na. Gândește pozitiv, a zis Kabuki. Launches one back in response. A little short there from Schweppes. Ce nade a dat. Bouncer from Nuzi around the edge. De fapt, stai. Wait a minute. That was Dar așa, dar nici singur n-am înțeles. For Harame, bro, and another one towards the backline. Vampire wants Așa, frate. Așa. too much time here, but they're not going to spend any longer in this. Can they re-establish their control over their position? So for Harame, bro, and RSG, that is their last Casian, ideea e în felul următor. And they will not be joining us for the remainder of PMGC. BTR holding off versus Inco. Good amount of points for them. 3. Mai zic ceva? 109. Horror and cum dracu face, mă, BTR-ul iar, mă? Hai, mă, Zeus, mă. Hai, mă, Zeus. Scoate, hai, Zeus. Așa nu. Bine, mă, Eren, mă, tu ești. Vicious bite back towards Tony K. And this guy has been such a powerhouse for Zeus over their season, over the course of this PMGC as well. The nade will fell him, however, and BTR looking to re-establish. Unfortunate bounce on the pillar there for him. Rita in the back line is getting tagged up.
Bă, nu era problema, bă, RSG-ul și bro. Problema... Ia, uite-mă, uite-mă, uite. Oh my god, BTR-ul, 6 kill-uri, s-a dus dracu. Is to get a little bit more aggressive, flex out from position, and that's 5 E-lins for BTR, securing their spot over towards 10th and 11th place. For Horror, Twisted Minds. Când ies să n-ai noroc, n-ai noroc, frate. Când ies să n-ai noroc, vine BTR-ul și face 6 kill-uri. Așa. A horrendous situation to be in, and it might have just locked out those teams underneath them. Noi ne rotim până afara zonei pe acolo. BTR, you're right, they're just adding up that tally. Cred că toți într-o mașină. Vampires still have oversight on towards it. Bă, aolo, e prost ăsta din DX, că ia uite aici zonă ce ar putea juca, dar uite DX-ul ce control are pe toată zona asta. A strong finish from them. I mean, setting themselves up in first place. Dacă ar opri și ar trage toți după Lamborghini. Da, să duce cu dreapta, că știe, bă, nu-i prost, mă, nu-i prost. Noi suntem 4 într-o mașină, nu el. I think they sort of know that they've done it. They're still playing out this game just disciplined, which makes sense during a PMGC, looking to finish out strong. But this will be the first time in a long time any of these players have not only got themselves a win from their respective PMSL or region, but then flown straight through in towards the top 3. This is a revitalized squad. The story for Team Spirit for so long has been, are they going to keep making mistakes? Are they just about going to survive? But now the question is, how far can they go? Fii atent, dacă faci un meci de la spectacol și Vampires-ul, da, prea spectacol trebuie să fie. First to fall to them on the approach. The northern side, they've already had to hold off against one push. Now the second is up to the back. Bine! Bă, dar asta joacă singur, mă. 180 finally taken down, but from the top rope, is there any more to do? Bă, fii atent! L-a pierdut pe Nozi, bă. Away quick enough. Uite, ce să faci un 3 într-o mașină? Order are going to send on in. The Muerte are eliminated. They're out of the tournament as well. Twisted Minds getting curtailed by Alpha 7, and it is all popping off here into stage 4. Alpha 7 looking to defend their third place position with a fight against the Xavier themselves. Lamborghini pulled out of the vehicle. You are not seeing London tickets today. Alpha 7 want that for themselves. Alpha 7 just come in and tear Twisted Minds to shreds. Although they had a fantastic match that last game, it is most likely game over for them. Bă, a fost frumos. Meciul trecut a fost frumos. Păcat că a fost un singur meci. Păcat că a fost un singur meci din 24. Un meci bun. Un meci bun din 24 de meciuri. În care 24 de meciuri în care n-a fost unul să facă mai mult de 9 puncte. Până la ăla de meci trecut. Loops finding one from Miran Sejong and also eliminating Seiwu. Bă, câte greșeli, bă, individuale, câte greșeli. Da, multe greșeli individuale. Aici s-a greșit, s-a pierdut mult. Și uite, meciul ăsta, ca să vedeți ce înseamnă. A stat acolo, cum îi zicem, a stat Zeus după ei, n-au putut să ia mașină, au venit și BTR-ul deasupra pe muntele celălalt, n-au mai putut să se mai miște și uite că așa n-au găsit mașină, n-au făcut nimic. Și de-aia au ajuns să plece cu o singură mașină din... Moves up to the top of the tower, but it's not going to be needed because Lapine. BTR-ul deja 7 kill-uri, Loops 8 kill-uri, nu mai era nicio șansă, nici cu win nu mai era șansă. Cum naiba dintr-o dată BTR-ul cu Loops fac kill-uri de n-are nici, n-au făcut în viața lor kill-uri ca acum. But Loops and BTR have done exactly what teams need to do when you are 10th and 11th. Is you just need to basically go into this game and just run with it as far as you can and take it to the next level. Team Spirit get Ai, Luca, da, a tras cup, s-a tras un meci atât. Un meci a tras. Uite TS-ul, uite TS-ul, frate, și Major Pride-ul, ce zonă. Alpha 7 nu trebuie să scoată DX-ul de aici. Alpha 7 nu trebuie să scoată DX-ul, că... Dar nu prea au cum să scoată, nu prea au cum să pușeze, sincer. Greu de pușat DX-ul aici. And they can shimmy in. Not too much contest on this side of the circle. In fact, the entirety of the south is completely unoccupied right now, Blank, and that could be
a big opportunity to take control of some of these ridge sides. Alpha 7 going to contest for it. They're sending forwards. They're taking the fight to the Xavier, looking to defend their spot in the top 3 with an open engagement towards Levi's. The 2 players for the Xavier still left at the back as Levi's regroups. They're pulled back behind the headland and use terrain cover. Yeah, they know they can't play his position. Ora îl bate Parafin, ha. Terrifying. Mai When bine. Alpha 7 starts going, it's Dar degeaba very moare. difficult to keep them down, and they know better than anyone that they want to remain in that top 3. They know that survival Asta stage e, frate, is poate not și an noi am easy fi făcut la fel, battleground to poate play și on. noi dacă eram pe locul 11 am fi făcut la fel, mergeam It's so deasupra lor, îi important țineam. against that top 3 more E de than ajuns anything. să Unbelievable, le because spargi o this mașină, o really ceva does mean that și deja the poți rest of să the tournament you can le now just strici go, meciul. do your homework, Gândiți-vă hit că up the de la o scripts, mașină poate să plece and un not meci worry pierdut. about what's Mai coming ales in pe the Miramar, future, which can unde ai nevoie de drastically mașini change ca your de aer. performance going forward. Uite, să vezi cât de greu să le Now fie we celor look to din Alpha make 7 în pride meciul and ăsta. Alpha 7. Pentru faptul că, ok, sunt full squad, nu zice nimeni. Dar o mașină care n-are o rotă și un bag, atât. Chance here, actually in the foothills underneath Major Pride. They can rack up some eliminations, start to gain momentum. That could be it. With Aura taking another knock, we're getting so much closer to locking in our top 11. Bă, au jucat bine, mă, rușii, mă, aici As much as să... it Chiar might au seem jucat done bine and rău de dusted, you tot. can never say never. It's never over until it's over. Hai, joacă bine rău, Team That Spirit-ul will ring true sunt constanți, right frate, until the final sunt moments of this game because the top 3 constanți. is so tight here. Xavier, I mean, with 3 players, Avantajul they Alpha could 7, să also zicem așa, still meciul do it. ăsta ar Big fi... game. Alpha Au 7 ceva though, riguri în față și ar stretch putea, their ar lead putea pleca up fără to mașini. 1-8-3 Depinde, na, să right vedem now. încă o dată They're only zona. 1 point behind DRX. Which is unbelievable. Start of the game. I mean, it's been back and forth between DRX and Alpha 7 the entire time. I think a lot of people thought that the one South Korean representative that would be definitely going through, at least from yesterday and the day before, was Murin Sejong, but DRX has put a stop to that Bate plans. fix locul No, 10 cu I'm 11 pretty acum. confident that Murin Sejong should be able to do quite well during the survival stage. Off the back Zic of că îi scoate some good BTR-ul aici, că rotates. au prea... Where was this BTR earlier though? This is what I want to Oh, know. dar și Nade ăsta a schimbat un pic. They needed that mental reset, but unfortunately for Zaxi, you can't mental reset on a nade. Asta stă bine, stă in bine a aici ca really și important suport. position for them. As Lapan needs to find this res. A Molotov, that will slow things down in the Loops camp. Over Neil Sada goes. He hops in, and the speed is going to take down the L-a backline prins of BTR. timing What prost, can că exact când a Sankar do aruncat about it? It's a molotovul. 1v1 now across the way for the 2 teams on the bubble. Oh, ce And an flash a opening luat. maybe, but it's so unlikely. The stunner Vezi goes că-s out bune wide, și finding flash-urile the alea. blind here, but in pushes BTR yet again for more of the action, and it's Loops Bun. to fall Bun under și the BTR. shotgun of 9 Satar kill-uri. on the north side. He scythes through them 9 and kill-uri, Loops ei, 9 close their kill-uri tournament și on the bubble. Nu mai era nici really cea well mai done mică from șansă. BTR, Și honestly. cu win Elims, a ar fi piece trebuit for un Loops win and cu... BTR, keeping themselves Da, in the așa, limelight ăștia au of the survival acum... stage. Deci în I want Lupsul... to see a little bit more of this from BTR, though, a bit more aggression. They're certainly still 114. struggling when it comes to the team Deci ar fi fight, trebuit un but they look way, win way better than they did cu a 15. couple of days Ar ago. fi trebuit un win cu 15 kill-uri. Major Pride on the outside. Marin Sejong prepared. Gata, Cosminel, poți să nu mai faci But împrumut la bancă. Major Pride learn from that last game. They opt not to go for this. It's not worth it. There's a compound down towards the south. It's been spotted out by AZ. Ia Dorele. Pick up that position. Data viitoare, frate, cu mai multă, nu știu, The difficulty is that Major Pride energie, cu mai multe... in this game, and 23 players remain. mai There's activ. not a lot of points left to siphon from this lobby. Bă, asta da, asta clar, Starboy. Dacă avea o altă grupă, dacă avea o altă grupă sau să nu fi fost Team Spirit-ul. E singura echipă. Dacă n-aveau Team Spirit-ul în grupa asta, eu zic să calificau lejer. Pentru că rotațiile lor și astea depindeau foarte mult de Team Spirit, că erau foarte aproape în toate rotațiile și fight-urile, dacă ați observat, dădeau foarte des de ei. Timing-uri proaste, push-uri cu third party-uri primite în secunda 2 și nu numai la ei, ați văzut cât s-a întâmplat chestia asta, ați văzut cât de des. Unde se băteau 3 echipe și câștiga a 4-a. Câte meciuri n-am văzut din astea în care au fost așa? Să bat 2, câștiga 3 sau 3 și câștiga 4. Throughout the entirety of Group Yellow, all battling out to remain in that top 3, and it is close. 173, 179, 184. N-ai de unde să știi, Kabuki, n-ai de unde să Only știi. team that is going to be very hard to move out of the way.
They've already got Gata, 3 și elims as BTR-ul well. eliminat. 4 now as well, so they're up to 206. Alpha 7 4 It's not kill-uri. possible that they fall out of the top DRX-ul 3, 2, I'd dar wager DRX-ul at sunt this 3 point. oameni. Given Major the number Pride-ul of și ei points full left cu in the un lobby, kill. it would take 2 teams to go past them. I think Așa a fost să fie, clar, nu, mie așa, mă rog, așa, nu că așa îmi place, așa am obișnuit să zic, bă, dacă, nu știu ce, că na, ne gândim și vorbim, că nu ne costă nimic. DRX to blast out of their minds. Alpha 7 maybe vorbim to swing through treburile the rest of astea, it as well. DRX, 3 players Oi, left ce behind. nade bun. Craig say a little bit further in. Ia te că nade-ul ăsta îl dă pe stânga. Is Showa's lucky to live that first Chiar one. dacă nu-l bătea Major Unfortunately, Pride-ul, tot Pride îl from behind to bătea pick up nade-ul that ăla. shot. And there's hits from the high Dar ground again ținuți, here. mă, sunt ținuți Alpha bine de 7 DX. sort of trapped a little bit as DX Xavier took that opportunity from earlier on to take control of that high ground. Every point that Major Pride can steal is a massive benefit. If you can take it from Alpha 7, that's a Major 2-point Pride după swing in your 3. favor as well. Nu știu dacă i-ar putea trece, doar dacă îi bate pe Alpha 7. Major Pride at distance, if they can ping off Zoas, that would be huge for them, but they have to shift forward. Dacă Alpha 7 DRX e eliminat now de vreme, looking to da. fend off everybody. Și există Our second posibilitatea place că le team vine și with their TS-ul din first place dreapta. Big Bros on the north side Hai că as well. au pușat aici Will look Alpha to 7. stop Uite cât the damage își iau, towards uite cât McGrellan. damage își iau. Leads the charge for Alpha 7 in their last hurrah. Can they take that second place Mamă, spot are numai away from bandaje, DRX mă with gândesc. this? Revo goes Uite-l down unde stă ăla cu to S12. Team Spirit. Paragin also knocked on the high ground. But Major Pride is not having a whole lot of influence over this, and they need those points. They need those eliminations. Bă! Grun steps out. There's Hyunbin, misses the first shot. Mă, but cum să nu-l immediately vadă, bă, will cum să nu... recover. Ăla stătea crouch. Right, picking up huge points over towards MSJ. That's a 4th elim found. One last player from MSJ there as well. This is what they've been waiting to clear out on their northern side. 4 points moving in, leading that gap now back at 6. And with Alpha 7 starting to wane on the western side, this could be their opportunity. But Alpha 7 find a pick over towards Team Spirit. Major Pride rollout. Hoxie looking for the spray down. The biggest player on the roster by far. Kitsune îl bate pe Becca și îl confirmă. Fii atent că MSJ-ul îl confirmă Hoxie. Fall and sprayed away. Kitsune gets the knock, but Hoxie gets the point. Ooh, Kaise so close to DX. Uite că mai e și ăsta din DRX. Ăsta trebuie să prindă tot ce poate acum. Un kill, 2. Orice l-ajută pe ăsta din DRX. Placement-ul deja are minim 2 de placement. Uitați-vă și voi. Ultimul meci exact top-ul rămas în viață. Kaixei can bide his time. Every moment saved here for DRX is another potential point they can earn from placements to ladder on up. Ce nade acolo in frumos. 5th place, they will Ce languish. nade frumos. DX Xavier can overtake them. That would be great for Vietnam, but they will not have an easy time to make it further than that. Alpha 7-ul la fel trag și cade. Out on this western side, but they Aer și survive cel mai mult să chinuie Major Pride-ul să chinuie. Hai că acum pică și DX-ul. Pică. Great nades from Team Spirit. Oh. We'll take down a ton of players there from DX Xavier. Pressing, nu știu ce presiune pun ăștia. This is huge. The fact that Team Spirit are getting these points. Paragin goes down, and they're not going to Major Pride. They are not going to Alpha 7. It's still undecided. Major Pride at this point kind of need the chicken N-au dinner. nici măcar un reach pe care îl pot juca. Somewhat doubtful whether they'll be able to pick it up or not. Good shot from Carrillo over towards Team Spirit. That gives them potentially the opportunity to move out. Doar să se bage, uite aici mai în față, da. Uite, vedeți un timing bun, a dat nu cu și ceilalți pe partea de altă și au apucat să pușeze cât timp își dau. Bun! DRX-ul eliminat. Goes down. DRX out. Alpha 7 could push past them and make DRX. Ce șansă are Alpha 7 acum să ia locul 2. 8 kill-uri deja pentru Spirit. Na, la Team Spirit n-ai ce să le faci, frate. Ai ce să le faci. Aici trecut locul 2, acum top 4 deja iar. Și DX-ul out, top 3. Hai să vedem acum cu Major Pride-ul. Și Major Pride are zonă bună. Fii atent, bă, că îl dă în finish pe Revo. Așteptam. A massive pickup for Major Pride. With the right Alpha 7 nu e calificat oricum. Dar acum dacă Major Pride face win, are șansa să se califice și Major Pride, știi? All it's going to take is the right numbers to go in at the right time. Team Spirit need to go down first, going over probably towards Major Pride, and then Alpha 7 need to wipe across and get some of those back as well.
Bă, aș vrea It să fac would un be meciul crazy to ăsta think Major that this Pride, last sincer. game could come down to our 3 champions, but DRX Major now Pride au with a jucat bine de la tiebreaking început, winner Matiz n-are position. They have 4 gloanțe. chicken dinners blank, which is currently more than both Alpha 7 and Major Pride, but that could change if one of these two teams can take this one home. Zone 9, final TSE-ul moments îți of băgați cel group mai bine. stage yellow. Zonă. Creo drops up this minor ditch that they've got Oh. going on, being the only thing keeping them alive. Bă, Gets hit ce by a fat nade-uri i-au nade. dat. And that's Major Pride down to 2. O șansă aveau cu Aizi ăla acolo. So wanting for this third place. Team Spirit decide who they face 2v4. in those finals directly. Do they want Major Pride to Avea o qualify here? șansă Do they want micuță Alpha Major 7 Pride-ul. to find their way through as well? Oh, hai că are The fact nade-uri, that are Alpha 7's nade-uri on ăsta, the ar line, avea the o defending șansă. PMGC Pune champions nade-ul, frate, pune in this nade-urile pe final mână. game have to prove Le împinge themselves zona. once more. Team Spirit with 4 players alive, a revitalized, Dacă și-ar lua un knock TSE-ul, reinvigorated pune-mă nade-ul, roster mă, pune-mă with nade-ul, mă, Matic fra, mă. throwing Ai 6 into nade-uri, his dă-le, position, aruncă. backing up the rest of the team beautifully. As 4, they will move forwards, and Alpha 7 only have the 2 to Așa, play with, așa, but that dă-i. also lights up Elementrix. Evo Station, a big nade over towards Team Spirit, doesn't connect, looks for another A as murit well. cu over towards nade-urile în mână, Novi, frate, but că dacă le Elementrix arunca pulls mai Evo devreme, Station out. punea Major altceva. Pride down. Have they done enough? Will they overtake DRX? We'll have to wait and see. Opa. It's Alpha 7 now, the last to stand in the way of Team Spirit. Mafioso gives it a good go, but Matic rolls Au up încheiat forward. frumos, They mă, roll au out the încheiat red frumos carpet. TSE-ul, And n-ai they ce will să... bring Alpha 7 with them. Au The încheiat top cum spot is trebuie. theirs. The final chicken dinner. Să demonstreze of că, Team Spirit. bă, Make tot it noi suntem, work. frate, Yet tot noi. again, they evade the survival stage. A first place in PMSL EMEA in the finals to a first place here in group Băi, stage deci yellow. ăla The acolo group of și-a death, bătut joc de 6 Spirit nade-uri, are frate. the reapers on your Dacă screen. arunca nade-urile alea de până Performance. să-l And împingă finally, zona. they get that direct Dar impact aruncai, they've frate, been oricum looking for n-avea so altceva de long. făcut. Kitsune Dădeai still damage, seems dădeai... chilled. Ain't Din no 6 big nade-uri, thing, lăsă but adică have și dacă Alpha dădeai 7 done damage enough 20, to hold 30, on? 30, DRX, are they 30, still 20, in? Major 20, tot dădeai Pride, where ceva. did they end up? It's all to play for on those overall tables. If you've been crunching the numbers, you may be Băi, ahead of us vezi on că this la cum one. joacă, But frate, over și to la the cum au desk jucat. to see who's made it. Our Au- top 3 awaits. Șansă I mare cannot rău de believe tot Team de... Spirit bringing in Dai, Matic dă coming to mânușița the jos, fall frate. season at PMSL Băgat în buzunar EMEA to repede. win the fall season and now to win the group here in Group Yellow. What a way to start off PMGC. I cannot wait to see what red and green have to show us, of course. But gentlemen, what a fantastic way for Team Spirit to finish with the chicken dinner as well. Oh man. One of the most intense finishes, Hotrix, it has to be. One of the most crazy finishes we've had in the group stage of PMGC, period. Evo Station a stat acolo 5 minute mă cu nade-urile alea. Dar uite, și le-a dat nade-urile prost din cauza că le-a aruncat după o burtă. Dacă le-a aruncat de când era mai cu rage un pic, asta nu că schimba cine știe ce, dar le oferea un avantaj la Alpha 7 să pușeze. Yeah, they gave it a good try. The thing is, though, I think Major Pride just played this like a regular match, you know? Like, they were just kind of going for just a regular chicken dinner, and it kind of frustrates me quite a bit because, I mean, they should know exactly how many eliminations they needed, you know? And if they're looking at the East, they would realize that, okay, Alpha 7 is still in this, you know? So it would have paid Bă, păcat them de-al doilea to meci, be a mă little jur. bit Păcat more de, active, nu you de-al know, doilea, de and, penultimul, cer scuze. unfortunately, Pe they, care l-a like I said, avut they just played it Twistul. regular, and Alpha 7 Dacă erau și alte meciuri ca ăla, bă, nu zic 24 câte au fost. Bă, 3 win-uri dacă erau, hai că deja zic mult 3 win-uri. TSE-ul cred că are 3 win-uri acum. Man, Oh, this 3 team sau now 4 got pe acolo. a few different players, but Dar playing măcar center has 2 worked win-uri out și niște meciuri mai decente, niște meciuri așa cu câteva kill-uri. Dar ei aveau media de puncte după primele 2 zile parcă. De 2 puncte pe meci, ceea ce e useless. Useless 2 puncte pe meci. Și bă, trebuie să te califici top 11, mă, ai o șansă. Dacă făceai 4-5 puncte așa, un meci cu 7-8, un meci cu 3, un meci cu 6-7, tot așa, tot erau ceva. Regroup mentally.
and have such a dominating performance as well here in this group has been fantastic to see. But I'm also still really curious to see what other teams have been able to make it through as well. Also looking back down towards Uite-l și pe ăsta cu Miniu, uite unde a dat ultimul hit. Uite unde l-a bătut și pe rost. Very interesting group, and if this is any indicator of how the other groups are going to go, I just, forget these 2 days off. Acolo au pierdut timp. Right? Acolo au pierdut timp gârlă. Man, I'll tell you, PMWC, at the end of that day, I saw Kitsune, even though it was like the worst performance we could have expected. Da, cam așa, cam așa. Un punct față de cât au făcut în fiecare. Un fight câștigat, un ceva, niște kill-uri furate. Today wasn't my day, but come end of the year, we're gonna bring it. And dang, did they do exactly that, man? Nu, dar n-avem pe film. Filmule n-avem nicio treabă, frate. TS-ul meritau fără doar și poate la știi jucători sunt și așa. Meritau fără probleme. Noi ne referim acum la ai noștri, ne referim la ai noștri, în ghilimele. La DORIIN. La ei ne referim. What an incredible game, and especially even started from the get-go. TS-ul a făcut spectacol, mă. TS-ul a făcut spectacol. Alpha 7 la fel. Și Major Pride-ul. Și Major Pride-ul surpriză. Și păcat că nu s-au calificat. Point barrier, realistically, making it so harder for your twisted mind or your horror to really catch up. So from the get-go, apropo, dacă ați uitat să dați un like și subscribe, puteți încă mai aveți timp acum, câteva minute mai aveți timp să lăsați și un like, un subscribe, un alt acolo. E gratis, și imediat luăm acum o pauză că să mă duc să mănânc. Și după, în seara asta la 9 avem Scrim, frate, deci jucăm Scrim după un an de zile, jucăm Scrim cu echipa legendelor. Îl aducem înapoi pe Royal, îl aducem pe Scarix, îl aducem pe Ceus înapoi. Yeah, 100%. As we can see here, 23 points for Team Spirit. Legendele multe speranță. DRX getting 6. Is it possible that DRX got knocked out? We're not sure quite yet as we'll head to our overall bit of time. Bă, era greu și acolo, dar șanse mai mari, pentru că în Lest pleacă 6 echipe în final, adică era și mai bine. Bă, asta e, o participare corectă pe TikTok. Nu, cred că o să fac tot aici. Joacă Bujor, da frate, să reapucă Bujor, în seara asta jucăm Scrim cu ei, să vedem și noi ce mai știm. O să facem aici pe YouTube, pe YouTube o să facem. MSJ, Xavier, and honestly Vampire too, because we didn't see that hot crop. And let's be real, like nu e la fel, nu e la fel de amuzant. E și acolo, da. They want to do a chance. They did do it, so I guess in my eyes, at least personally. Da, la Enigma avem o speranță. Avem o speranță la Enigma. Because if you do nothing, you go to survival stage. If you hold up and lose, you still go to survival stage. Oricum au altă șansă. Că n-au TS, n-au Alpha 7, n-au atâtea echipe. Zeus o jucat bine iar. In reach of making it to top 11, but it's good to see Coopside yelling. I kind of want to see more of that for whichever team or like what's his next event going to be, right? Like that was some good rotates happening on the first frumoasă finală, sincer. Vreau să văd clasamentul total, vreau să văd cu câte puncte, cu diferențele, oricum sunt mari pentru TS. No, we see you, we're going to shoot at you, we're going to take you out, we don't care who you are, and it worked out for Alpha 7. Not quite for them. Nu trebuie să fie and they were asking for less of that. Doar și poate. Alpha 7 didn't want to give less of that. Well, Inco. A ieșit MVP-ul meciului. Like joacă, bă, băiețașul ăsta. Îi găsiți pe toți din TS, îi găsiți pe YouTube. Pe efect, pe el, chitune. Joacă. You know what, dude? I want that. I'll take some wax, dude. My beard needs some moisturize. Da, mă, dar nu zice nimeni. Okay, well, nimic de treaba asta. Dacă e să zic de acum un perfect, nu știu cum treaba să numește, i-aș vedea bătându-se și pentru finala PMGC la nivelul la care joacă. Nu cred că e o echipă să le facă atât de multe probleme, dar o să fie mult mai greu când sunt toate bune. Mamă, egalitate, bă, DRX-ul cu Alpha 7. Uite și tu, egalitate de placement, egalitate de kill-uri, numai că DRX are un win în plus. Uite la Vampires, bă, Vampires au 4 win-uri, au 4 win-uri, dar n-au kill-uri.
very clearly we have to say Hot Tricks are looking great. Major Team Pride-ul, up there with Team Spirit. fiți atenți că Major Pride-ul dacă ar fi câștigat meciul ăsta se calificau și ei. What the hell happened? Ar fi avut 4 placement în plus. Yeah, like, oh, Ce you're n-ar gonna fi try to avut push Alpha us? 7. Like, no, we're just gonna take out 5 squads. No big deal, you know? Like, it is just so Pe wild. și ei au to prins see o Team leacă de Spirit clutch it up placement. towards the end. Honestly, I'm gonna say this, Jason. I want to know both of y'all's opinion. Tu Biggest sunt kill 2, disappointment, da, right? Looking at these asta e, leaderboards. am zis iar For me, dată. it's gotta be MSJ, man. I mean, I thought these guys were a lock with how well they were playing. No hesitation pushes. Mă bucur sincer, mă bucur că s-a dus Alpha 7. Merită, frate, Alpha 7 nu merită. Couldn't cut it. Right, you mean biggest Leger. disappointment on the top of the leaderboard or in Yeah. general? Or why not in general? Why not in general? Mamă, dar ce egalitate, frate. I feel like yeah, that has to be that's the for one. sure. But top of the leaderboards, I feel like the lobby. Uite la cât se duseseră, se duseseră la 24 de puncte, Lups și 26 BTR-ul. N-avei cum să But here we go, the cutoff is still going to be Loops. Și cum ziceam de fiecare dată, bă, nu poți să te bazezi bă, pe ultimul meci. Ultimul meci și loterie, e loterie. Pățești, uite cum au pățit acum, bă, le-a spart o mașină, le-a spart o mașină, le-a spart o roată, s-a stricat, uite. La Alpha 7. Ce-am zis? Că bă, contează mult rău de tot, au avut noroc. A fost zona așa natură încât erau rigiuri de alea și puteau să avanseze fără mașină. Și că au dat nocuri bune, nocul ăla în TS a fost bine rău de tot. Au putut să mai avanseze o dacă. Uite, vedeți? Astea 8 în survival și astea 3 în final. Deci în final avem până acum Spirit, DRX, Alpha 7 și Guild care e deja. I mean, the survival stage teams are already pretty damn deadly here. I mean, MSJ, Xavier, Vampire, Major Pride. Like, I don't want to count out really any of the teams. I'm scared to go to survival stage, man. It is going to be tough. Dude, yeah, absolutely. I mean, Yeah, I would have been like, you know, before this tournament, I mean, like, I would have been like, oh, Vampires here, Xavier. Da, bă. But the way MSJ. Mai dăm o dată, că și așa nu mai. Mă rog, aici s-a terminat. Placement de bots. La kill-uri, na, la kill-uri cam toate au fost acolo. 50, 60. Acolo. În schimb, uite, a contat aici. 79, 79, 76 plus. Ce să facem, bă, băjesc, mă? N-avem ce să facem, frate. N-avem cu cine să ne certăm. Felicitări, Dorin. Bă, bravo pentru calificarea în PMGC. Acum, ce să zic, așteptăm planul, așteptăm mai mult antrenament, mai multă sinergie, mai mult toate cele pentru anul viitor. Să putea, adică s-a pierdut, după părerea mea, deși hai că sunt 24 de puncte, dar astea sunt 24 de puncte de se puteau face într-un meci, dacă aveai un meci bun. Cum a avut acum la final Team Spirit-ul, cum au făcut ei penultimul meci. Adică și adunate, 3-4 puncte într-un meci, 3 într-un meci. Cum face TS-ul de fiecare dată? Mai iese în afara zonei? Dar chiar arată și MVP-ul? Well, now you know me. Well, you guys at home, you can see our assists as Ăsta am pierdut ceva? These stacks in the Da, team, mă, we call Naomi. it the Sorry. Naomi a ieșit MVP. Bă, dar a și jucat, frate. De fapt ăsta e daily, nu? Ăsta e daily MVP. dominated that lobby. Poate l-arată și pe ăla. war horses, which are absolutely sick. You can also equip it as well to move rapidly by aiming at fixed targets around the map, like players or airdrops. So make sure you guys head into game to check it out, because honestly, you know we're going to be doing that. Let's head on the stage with an interview with 7WG. We have our first 3 teams that are going to be going to the grand finals in London. And I have 2 of the players from those 3 Altceva nu teams. știu dacă None mai arată. other Dar than oricum, e Kitsune știut from că Team Spirit Naomi iese. and A jucat also bine rău, frate. Revo. Hai, from ce să le zici la Alpha TS? 7. Chiar n-ai. Locul, You guys have had this rivalry PMSL for a long Finals, time, and this is why I wanted to have you guys here with me. From when you guys used to drop in George to them backing it up, PMGC is there Finals. anything you want to tell your rival, knowing that he will be at the grand finals? So it's our 4th time in PMGC finals, and we're gonna become stronger than ever. Right on. Patra And it's oară, going to be patra oară your în first PMGC grand Finals. final at PMGC. Is there anything you want to tell your rival? Actually feeling so happy to finally make it to the grand finals, you know, first of all. And second, I just think that the rivalry with the Alpha 7, the battle in the grand finals, it will be legendary. That's all I want to say.
it will be legendary. I Da, can't pe wait to înalt. see what's going to happen. Înalt. This is the Sună best oricum și performance știam I că have și seen out Revo of e you înalt. and out of your team as well. And you guys, even though you gave me a little bit of a heart attack there throughout the first 3 days, you guys were able to clutch up like the champions that you guys are. I can't wait to see what's going to happen at the PMGC Grand Finals in London. Da, și eu But sunt don't forget, curios ce we still had 2 more groups to... Just a few more. Da. Ăsta e clasamentul, băieți. Astea sunt primele 3 echipe care s-au dus direct în finala PMGC. Noi ne revedem mai târziu, tot aici, după ce mănânc, ne antrenăm pentru scrim-ul pe care îl avem de seară, frate, că jucăm cu echipa legendelor, cum am zis. Și vă pup și nu uitați să fiți aici. La ora 9 avem scrim, boys. La ora 9 avem scrim puternic. După un an de zile ne băgăm puternic pe ei. V-am pupat, seara bună și cu PMGC de săptămâna viitoare revenim de joi. Baftă!